Băi frate, băi frate, băi. Welcome and thank you, my friend. Dați așa un pic. Ok. Ok. Ia să vedem. Ce ziceți, băi, chat, băi? Zici că ești o kinder cu tricoul ăla, mersi frumos, frate, mersi frumos, ce tricou sexy. Stați-mă așa un pic, că nu reușesc să mă conectez pe astea pe aici, ești nebun? Aha. Ok, ăsta era bun. Da, mă, că sunt prost rău, mă, chat, mă. Sunt prost rău. 2 secunde. Că eu mă chineam să mă loghez cu o asta, cu o nebunie, cu o asta. Stați așa un pic să ne logăm aici să... Ia. Utility comes in, all lines of sight taken away, well executed from Heroic, and they should be able to waltz into an easy plant and clean things up after the fact. Boost over though, nets one for Stare. Yeah, good shot from Stare, but confirms at least a couple more around the back of that smoke, and taken for Astralis. And a full retake is unlikely in this situation. Hello? If you're Astralis, you're hoping to have some engagements. You might want to keep these guys closer to, as close to the bomb site, to the bomb timer as possible. Do some damage. See if you can just get guns out of their hands, because the defuse is unlikely. Putting pressure onto some of these heroic players. Nice shot from Stare on the follow-up, his second of this round. And Nico Dawes and Shush combined together to prevent any further kills. But that kill from Blame F will come through. And Astralis will come out a little bit happy. Am modificat HUD-ul, mă, nu se poate. Yeah, look at how, I mean, Blame F even just freezing Nerds as close as possible. Bomb's gonna go off. Am modificat HUD-ul incredibil. That ain't bad. They'll take that into the first gun round. Yeah, money situation now in full effect for Astralis. They'll be able to get a buyout. Interested to see if they go for the AWP. It doesn't look like they have enough resources for it, so likely just to see the full rifles come in for Astralis in their first gun round of the defense. And this is where we get to see kind of Matthew talking about the Mirage that we saw against Vitality back at Blast, the aggressive nature. How does Astralis want to open this up? Is it going to be in your face? Is it going to be disruptive out of the gate? Or are they going to save that in their back pocket if things go wrong? Gata, mă, chat, e bine așa, nu se vede HUD-ul. Mamă, ce dubios e HUD-ul ăsta, bă! E mai mic așa! Nu! Mi-e ciudat! Mă rog, până răbi știm. Yeah, it does. Hitting a timing. Here they are up a ramp. Blame F
Over at the stairs, it's Yabi with the first kill. He's isolated and can't convert and can't build upon it. Nerds taking more space, getting closer towards jungle and connect to that smoke blown open. Great use of Ele the faci HG Nerds. grenade. Blamef is gone, decapitated, and Astralis down to just 3 E players. pătrățos, da, e mai așa, mai altfel. Iabi și stavă împotriva forței. Bă, nu e chiar forței. Ba da. Este și sus. Merge, că-s doi. Am prins 3 zile la rând pe face jucători precum și Romagis, Beat, Monesi, Case. Azi râd, ce noroc. Vezi? Mai azi. După meciul ăsta baci memes? Da. Bă, la ce vrei să ne uităm meciul următor? Că aici, na. Aici am ales eu direct. Că nu era discuție, celălalt meci era Eternal Fire cu Bad Boom, care nici n-a început. Aici a început la fix cumva meciul, deci meciul ăsta am ales eu. Dar ne uităm și la voicecom de la Nexus, da. Ne uităm și la voicecom de la Nexus, avem și interviul ăla cu Alexi. We chilling, chat, we chilling. Ce tricou ai? Cum adică, frate, ce are tricoul ăsta? Ce vreți meciul următor, chat? La Cloud9 cu Rebels sau ENS cu Big? Parcă aș vedea Cloud9 cu Rebels ăștia, că sunt... Sau mă răjean, nu știu cine sunt copiii ăștia, Rebels ăștia. Azi polonezi, nevermind. Este echipă locală cum ar veni Rebels ăștia. Sau ENS cu Big. Cred că nu știu. Hai că un vot. Bă, ar fi bine să vedem și pe ENS, mă, de fapt, ești nebun. Nu mai pun vot, ne uităm la ENS cu Big, că sunt ENS-ul ăsta nou și nu i-am văzut pe ENS-ul ăștia nou. Sunt cu polonezii, echipa locală, vedeți că e hype mare dacă ajunge ENS, ce ai? O să fie show acolo în public dacă aș da bine, n-au să ajung niciodată în play-off ENS, să fii serios. Sau cine știe? I think more than anything, because of his position, Device is able to rotate off Catwalk. It's advanced position to get an early warning towards the B bomb site, and obviously if they come up Catwalk, a very tough position to deal with. The stair is over. După ce se termină meciul ăsta, pun vot, bine? După ce se termină meciul ăsta, pun vot, bine? Hai că mi-am lăsat și eu, mi-am băgat mouse-ul, l-am încărcat. E ok? Vreți să dăm mai tare? Să înceți. Am dat așa, n-am. They've got the mid control they've been looking for. Astralis have given them that, not contesting it. And Heroic just going through the motions as we now hit 45 seconds on the timer. Yabi position close to ramp. Here's the flash. Mamă, ia vezi ăsta care a venit în slightly spate. caught by it, but not enough to make it uncomfortable. And he handles Yabi. Mamă, ce faci Nicodoschi, e singur aici. Oh, l-a luat somnul pe Nerds. Ai cu 1000 de like-uri, e bine așa, e bine așa. E Swiss? Nu, vă arăt imediat bracket-ul și vă explic. Vă arăt bracket-ul și vă explic, bine? 2v3 is doable for Heroic. I gotta cover him. This is all on Tessa's. Plant's going down. Good shot. Plant is gonna come in and we've got a 2-on-2. There's a flank, however, from Stair. Ce are bă tricoul meu, bă? Yeah, because of his early position at B, he's been able to get that flank on. Oh, it takes a while, but eventually will connect that kill on Tesses, leaving Kixan in the 1v2. And KATOWICE, he'll be tested on his in-game leadership, and now his individual skill cannot get it done in the 1v2. Cam bocanc aici. Vine și niște emoții, dar cam bocanc. That is a nice job from Astralis. Never expecting that second player to be advanced in dark at the A bomb site when the push on ramp got negated. And a pretty solid defense, but it's allowed by the rotation. It's allowed by the positioning, the advanced positioning from Stair over in Halls is able to make this defense so strong that you can afford to lose a player on the aggressive peek down ramp for information. Cum adică, bă, e tricou de copii, e tricou cu White Silent, ești de bun. Ăștia care ce scrie tricou de copii, câți ani aveți, mă? E mărime de 13-14 ani, e mare Excel și aici, de bun la cap, are și Excel. Cred că singur Excel mi l-a dat mie să scape de el. Bine, Excel-ul ăsta care e mare el, de fapt, da, na. Ce cocoșat e Abi? Nu e cocoșat, conform ultimele informații de pe stream, este ghebos. Este ghebos. Merită investiții în sticările de la meciul ăsta? Nu. Adică, într-un an, 2, poți să-ți dublezi probabil banii, indiferent ce ar face, dar nu te aștepta la chestii nebuni. Bă, ăștia care ziceți că e tricou de copil, sunteți full invidioși, da? Nu mai am ce discuta cu voi, atâta vă zic. Auzi, tricou de copii, copii, sunteți voi, mă, invidioșilor.
it does keep Astralis ahead in the player count, and 1 minute and 5 Crearea seconds asta. left on this clock. Yeah, now they have a decision to make. Does Nertz remain aggressive and try and open this up? There's a minute on the clock, so he's hoping for another mistake out of the defenders. He already caught Blame F on a lurk up con. Yeah, he's gonna slide out, easy kill, and Kixon was coming to join up, and now he's got simply no options. Bă, îmi place HUD-ul ăsta. Acum m-am uitat la câteva runde, merge. Would take an absolute miracle to even get close. Se văd mai mult skin-urile. Himself in a winning position. He's gonna creep ever closer up the connector eventually. Ai liniștit, Gogoșare, este cel mai șmecher tricou și am 400 de ani. Mersi frumos, Iconi. Măcar tu, frate. La Katowice parcă am auzit că faci live de acolo, că pleci direct la ei sau la alt concurs. Da, frate, dar momentan suntem în primele faze, gen la concurs. Adică eu plec săptămâna viitoare miercuri. Concursul ăsta ține de astăzi până săptămâna viitoare duminică. Și play-off-ul, eu o să fie play-off-ul vineri, sâmbătă și duminică, 3 zile. Și eu o să plec joi. Mă rog, să plec cu Alexandra, dar să vedem, poate să mai vină alte persoane, vom vedea. Timeout taken for Heroic, first of 3. Yeah, first of 3, that change coming into effect with CS2. 3 timeouts now instead of 4. Nu e același HUD, mă, nu. E mai scurt HUD-ul. As they've been read and shut down in back-to-back Aici, da, rounds. e același HUD ăsta, bucata asta. Dar mi se pare că e mai îngust. Adică nu mai e atât de lung, cumva e mai... E ceva schimbat oricum! Nu poți să spui că nu e ceva schimbat, că am văzut 72.000 de HUD-uri, nu dau seama dacă e același. Și mă, și m-am obișnuit cu HUD-ul ăla de la Major? O să fie Tonia și Vladi acolo? Vladi nu cred, Tonia ar trebui. Aia zic, e mai gros și mai scurt, normal. Bă, în primul rând, eu camera asta aici o aveam pusă și mergea pentru toate HUD-urile. E clar că s-a schimbat ceva din moment ce nu mai merge cu celălalt. E 4-3 acum. Weaker players to kick things off, and now Yabi, well, he's pinned in the corner. Oh, he does well for a second. He's still standing. He's still fighting. Ce le face Yabi? Ce le face Yabi? Yabi is feeling it on that A bomb site. That's got to be frustrating because Heroic has to feel like they had so many advantages that happened previously on the A execute as well, where Yabi is isolated, Blame stuck behind a smoke. He's the only one, top balcony again, but this time, times the follow-up piece perfectly. Wow, vezi că l-a tras frumos rău, ești de bun. What a sequence from Yabi. He just devastates them. Mamă, ce frumos a tras pe bune. It looked like he was in the disadvantageous position, right? He's pinned in the corner. Respect, ești de bun. Multiple players coming at him, but enough distractions set up with his oricum sunt bine Heroic, stați liniștiți că nu sunt rău. Caught the timing, just couldn't seize the opportunity. Sunt bine Heroic. E pasă. Ce păroasă. Am revenit exact la fel, doar că e ridicat. Nu cred, mă, că e exact la fel, mă. Eu cred că e mai scurt cumva. Era mai lat înainte. A plecat racheta. Bă, ce trage Nertz ăsta, bă, să moră Jeana, ești de bun. Ce trage Nertz ăsta? So defense gets thinned out just a little bit, but still plenty of advantages for Astralis to recover. Unarmored Deagle, there's a little bit of armor passed around. 3 players with armor, but no utility to work with. They're just drifting back for the B bomb site where a lot of presence was seen. Arăți românul de tine cum aplauzi. Bă, românul în primul rând trebuie să nu mai bea măcar 3 zile ca să poată să râdă de mine. Măcar accept această critică. Este mai îngust un pic, mai multă vizibilitate în joc pentru spectatori. Da, mă, dai mai îngust, adică la modul numai atât de spre centrul ecranului. Uite discuții ce avem aici, băi, frate, băi. Hai, bă, și noi cu like-urile alea suntem 1600 de oameni, măcar 800-900 de like-uri acolo. Am chat, bă. Bă, pe ultimele live-uri era altă viață, frate, parcă erau alți oameni, nu știu, doar zic. Doar zic, ce români avem la Katowice, Volt și IEM. B1, da, B1. B1. Sal! Oh, ce a tras aici lui Șter. Ia de Șter. Yeah, individually for those two very good, but obviously a little bit of chaos around them trying to find pieces that work. Diferită. Eu folosesc ăla de FPS. Try and get some results, some team accolades to go alongside that. And BlameF gets down in mid. Tessus looking to play around the sides of the smoke.
Still heavy numbers over in the B halls for Heroic. 3 players with the bomb looking to go right at Stair. It's a question of what Tessas can accomplish in middle because his teammate has gone down and coming through. You got 3 players ready to take you down. Când smoke-ul și ai 3 oameni, ești buffed, ești nebun. Behind the bench, using the smoke as extra cover. Decides not to fight, but Nico Godal's got a little bit too deep into the bomb site, and Stair gets removed because of that. Bomb plant now going down for Heroic. Bă, vezi că-s bine Heroic în meciul ăsta, ești nebun. And now it has to be a retake with even numbers. Yeah, and despite the opening 2 kills for Astralis in middle, this is a really deci Astralis ăștia mi se pare incredibil că i-au bătut pe Vitality. At the same time, mă rog, nici ăștia nu sunt pielea neapărat. Stout and Device will start this off from catwalk, but that might be the signal to save, especially with Device not connecting on a trade. And I think those are the opportunities missed that will force them back. Vezi că mi se pare că se joacă altfel față de cum se juca la Close Qualifier, mai serios? Cum adică, la ce te referi? Ce Close Qualifier la Orențiu? A, la Major sau ce? Păi da, mă, da, ce vrei, bă, vreau, frate, că până la urmă sunt jucători de la tier 1 în tot stat. E normal să joace mai bine un pic, că au mai legat și una alta, că acolo abia și făcuseră echipa, erau mai frebi așa, acum au mai pus chestii la punct. Ei n-au jucat parcă Blast, nu? Au jucat Heroic Blast. Nu, au jucat Blastul ăla, sau ne-am uitat la ei? Au jucat, dar ne-am uitat la ei, cred, sau? Bun, Andreea. Mă? Și au făcut la Blast, cine i-a bătut? BLMF just having his say across the board. Got those fancy green hand warmers. Yeah, they do. I recently got one of those myself, Jason. It's quite good at this time of the year. Yeah. Especially, you know, if you don't want to turn the heat on, you just crack one of those into your hands and you're able to frag. Doesn't really help me in that department, but at least my hands are warm. At least your hands are warm. That's a good point. Cold hands is one of the worst things. Absolutely is. You don't want to get cold feet here in Katowice, and good start for Heroic. Has kind of been pulled back by Astralis. Important that they were able to find a couple of those rounds, important rounds early in the gun rounds to really start to pull this half together, because this could have been a dominant showing for Heroic at the start of the half based on the beginning that they were able to get. Yeah, and obviously all the vibes of this from what we've seen of these two teams, you know, in their short times together. I-a bătut Mantul meciul ăla de a făcut 65 rating? Nu, mă, i-a bătut pe C9, mă. A, C9 și Big. Ai, au bătut Big înainte și după au bătut Big și pe C9. Ok, da. As everyone gets comfortable. Okay. You touched on the coaching situation of Astralis. Also, I mean, over in Heroic, you know, one of the big moves as well is Saul coming over from Ensign. Pot vedea cumva de cât timp s-a abonat. Bă, era un link de ăla, dar nu l-am acum. Mersi frumos de follow, Mihai C6, Ionuț, Chimaș, Ryzen, Andrei Alex, Vlad Velicu, Claudius Rexior, Emil, John, Johnny, Adi, Lucian, Andrei. Ce s-a întâmplat? Toată lumea s-a abonat acum în ultimele minute de live, incredibil. S-au abonat foarte mult, dar nu dau seama de ce. Mersi frumos, băieți, bine v-am găsit. Dacă pierde Astralis, sunt out? Nu, mai au șansă. O singură șansă mai au. Being inside of this team, I don't think people are too happy with that. I just didn't enjoy seeing that Ents roster blow up. I liked watching that Ents team. Ce mi-ai făcut, Vlad, să moară frații mei? Yeah, entertaining as hell. We had a couple of matchups between FaZe Clan and Ents you might have seen that were absolutely incredible, and I think ce mi-ai făcut, Vlad, aici, că nu înțeleg nimic. The entertainment events. But I mean, it's a new journey for Nerds now, right? Like you're coming into a team where you are going to be the star player, brand new pieces around you. You have to learn how everyone works, learn how the team is going to work, and find a way to be effective and remain a strong player within the new team that you're building. So a new journey for him and for Saw, you'd imagine. Smokes out from Shush. It looks like back to the A bomb site. All 5 players from Heroic called out spawn. Another execute. This time the main thrust coming from Palace. Când am pus, mă, chat grafic asta, mă? Am pus-o, am prins, dar n-am avut, mă, grafic asta la Cologne. Sau am avut la Cologne grafic asta, nu știu. Oare cine câștigă într-un meci de box între Avi și Kixan? Care pariază că se ține mai mult o repriză. Știa că joacă Imogen la Heroic, cine mă? Bă, nu mai faceți pe Imogen, Iabi, că Imogen e faul, e model top, ești om pe lângă Iabi. Yeah, it's also, you know, he's overextended a little bit, so you have this angle, but if they come right at you, could be in danger. Altă de la mea este, bă, băi, ce le faci rege? Iar ce ești bine rege? Stick around and go for more, and that flick doesn't land. Yeah, it would be kind of ridiculous if you hit both of those flicks on the attempts. Device gets away with another one.
And the early success from Device and Blame F has put Se Astralis referă la Nicodoz. in the final 45 vezi că niciodată n-am analizat acest unghi. Acest unghi. Da, hai să vedem. Hai să mai vedem un pic cu camera. Adică iar joci bine rege, păi vezi că a jucat Macau, a zis și el, vezi Vlăduț că ești fanboy, dar nu urmărești ce postează pe Twitter. A spus Device că n-a fost mulțumit la ultimul concurs de forma lui individuală. Cine câștigă? Câștigă cocoașa lui Yabi. Te ziceți că Yabi vs Kickstar câștigă cocoașa lui? De asta în spate rampă, n-au nicio șansă oricum. Uite ce bine a spus asta. Oricum e bine, mă, Heroic 5 pe tero, beton. Depinde un pic de pistoale, dar beton. Nu, m-a zis Device. A zis că n-a jucat bine. A zis că n-a jucat bine la ultimul eveniment. A zis că n-a fost mulțumit de forma lui. No, mă, nu, n-a fost chiar așa foc, o să vezi. Stai că mă uite acum pe telefon și zic ce staturi a avut la... Mamă, Eternal Fire cu Bad Boom abia acum a început, e 1-0. Stai puțin că zic acum. Stai un pic. Asteve, regele. It felt like they had a sense that there was a chance that A hit is going to come in because we've seen Heroic. That was probably what the third time they've ran. Just, you know, when they execute, they uite, a avut 1-0-0 aici, nebun. Ce ale, ce ai? 1-0-0 e rău de tot. Ce aveți? Adică în afară de ăsta a mai avut un Blast care a avut 0.89 și altul 1.03. E al doilea cel mai slab event al lui de când a revenit la Astralis. E slab, bro, ce e 1-0-0 e slab, e aproape. Adică a avut hărți bune, dar a avut și hărți și ale, dar nu s-a văzut neapărat, dar slab oricum, ce e 1-0-0 e slab. Că n-a fost mort, dar nu a avut impactul pe care și l-a fi dorit. N-a zis nimeni, e regele, ce ai, ești nebun. Abia aștept să le iau în brațe acum la Katowice. Mă, la Katowice, te pup, regele meu, Device, le face și noi poza, dar cu 7 ani. Cât timp nu are o 0.99 e bun, bă, nu prea, din câte am... Adică ați spus și voi că ratingul bun e de la verde în sus, știi? De la verde în sus e ratingul bun pe rating 2.0. Acolo între 0.96 parcă și 1.03, 1.04 ești cam... Ești mediu, gen, așa, nu e nimic. Wow, e ok, gen, e, na. Pe linia de supraviețuire. Oh. Nice kill from Stown. He'll drop into the site trying to be elusive. Wow, to collect that kill. Stown is ce le faci, destroying frate, bă. Now taken down to low health. And the cavalry of Astralis is arriving, but Stown does not need them. A reload inside of the site. Doamne, și copil turbat, ești nebun, le trage incredibil așa ceva. Avea vreo șansă la o zi încât să-l disc comentăm vreodată, mi-e dor de el în șine. Și mie mi-e dor, frate, dar omul e crazy, ce vrei, ești nebun, omul când se bată nu mai ține, când se ceartă cu lumea, face urât, zice cuvinte de-astea, dar n-ai voie să le zici. Ce să-i faci? Nu mi-ai dorit, da. Așa că am rabatat și un pic... Jamu. Here comes utility into middle. Last round of this half. Astralis trying to lead by an extra round here. They want two. Heroic. This is not the buy that's going to fill you full of confidence. Hai că e prins și ai, mă, început meciul. MP7 out. Câștig și eu un tricou Nexus așa ca de ziua mea la mulți ani, Alex. Păi de unde să câștigi tricou Nexus? Astăzi se extrage postarea de pe Instagram de la Nexus? Bă, cea trebuie să intrăm pe Discord la React, la Memes, la toate. Avem timp astăzi să le facem pe toate ce ai avem. Avem așa, mai avem 3 best of 1 și un best of 3. Deci estimez astăzi un 8 ore corect de live. Început la 4 jumate, o să fim live până la 1, zic eu astăzi. Suntem live de acum până săptămâna viitoare, marți, în continuu, zi de zi. Nu uitați că am pus clipul cu reacție top 20, dacă vreți să participați. Și miercuri urmează un clip bombă rău, când plecăm la Katowice, urmează un clip bombă rău de tot. Câte meciuri mai rămânim azi? N-am auzit că suntem live până la 1 de seara. Luați-vă de mâncare, stați pe spate gaming, ești nebun. O să fie un meci derby, dar când joacați Gamer Legion o să fie derby rău de tot. O să fie un meci derby rău de tot la Gamer Legion.
Mi-e frică rău de best of 1 ăla cu aia, chiar dacă și-a schimbat un jucător, a zis că a luat pauză unul de la ei. Cunoase pijamale, este doar hater, frate. Nu știu ce după ce, dar după ce au plecat de la Heroic și Abistavan și Cadian îmi plac mult mai mult, Certified Heroic Hater. Da, mă, și eu să moară Jana, pe bune, vrei să te mint? Dar gen, cred că e vorba de asocierea lor cu alți jucători. Cumva ei toți ca grup erau de hate-uit, rău de tot, dar cumva luați separat, adică când îl pui lângă regele device, orice jucător e de treabă, știi? Adică și Glaive ăla era suportabil. Chiar dacă el e mare Glen, nici nebun, nu știu seama care e mai Glen între el și Șter. Da, înțelegea? E vorba de asocierea lor cu alți jucători, așa la Cadian e cu băieții, e sculsă la pare tovarășul ăla de treabă care spune muzică la castofon pe stradă, e cu twist, n-ai cum să fii supărat pe el, n-ai zis, când are cu capul monitorul nu poate să te superi, adică da, logic fac vlog de la Katowice. Să vedem, poate facem unul mai mare, gen de 20 de minute, gen mai ca lumea, sau poate facem mai multe. Cred că facem unul, în principiu, unul mai lung așa, nu știu, de vreo 15 minute, 15-20, depinde ce, să vedem ce content avem de acolo, ce alea, îți dai seama. Poate facem cu day-uri cu alea, day 1, day 2, day 3, adică să fie mai de urmărit, știi? Că mi se pare că n-am mai făcut așa pe zile, poate n-am avut în fiecare zi ceva de făcut conținut și atunci, na, facem unul mai ca lumea. Unul ca lumea să se uite lumea ca lumea alea. Ce turneu acum IEM Katowice, $1.000.000. E primul concurs important al anului ăsta. Gen, cu adevărat important, foarte prestigios și o să vedeți, o să fie atmosferă criminală la eveniment. Abia aștept să vă arăt de pe acolo. E mărțită la Iceland, da. Am caiete, am de toate, mi-a dat Iceland un pachet frumos și vezi că, bă, mi se pare așa drăguț, bă, frate, vezi că pentru copii e criminal tricou, vrei să te minți, uite cum arată, ce e șmecher. Vezi că e șmecher, mi-aș și dori și eu să am genul un tricou de ăsta când eram mic de la vreun persoană de asta de-l urmăream. Nu știu, dau un exemplu, Smiley sau ce vedete erau pe vremea aia, știi ce zic, adică, na. Vezi că e șmecher făcut, ia uite-l. Nu dai. Cu gradient, cu dalea. Asta este, ești nebun, alte generații. Eu mă dădeam în tobogane de alea de... Ești nebun, trebuia să fac antitetanus dacă puneam mâna pe ele și acum totul bun, tot. Mi l-a dat el, mi-a dat un pachet. Păi fac sală cu silențiu son de vreo 3 luni, vine cu noi la sală. Vine cu noi la sală și mi-a dat un pachet frumos așa, cadou. Ai trimis cuțitele? Le-am trimis pe alea de pe noiembrie, celelalte expiră pe 1. Am trimis 10 cuțite, deci am trimis așa, fiți atenți. Avem pauză asta acum, am trimis așa. Noi, 9 Superlights de ăștia și au venit și ceilalți, adică cât o să mai avem, deci o să mai avem Superlight la clan în ianuarie, februarie și cred că martie, e ultima lună în care avem Superlight, după care o să avem alte chestii, nu știu încă ce, dar vedem. Ori poate Superlight 2, ori poate niște ceva, nu știu, vedem, dar mai avem 3 luni de Superlight. Ăștia pe ianuarie, încă n-am extras persoanele care l-au câștigat. Așa, după care îi avem pe ăștia. Tot pe ăsta care e al 3-lea practic pe ianuarie. 2 monitoare pe care le-am în hall, nu știu dacă să le aduc aici, de fapt cred că le aduc aici, să le aduc monitoarele la tombolă. Și să vedem, dacă avem timp astăzi și nu uite, extragem și persoanele care au câștigat tombola. De fapt cred că extragem astăzi, că oricum e ultima zi și poate să mai bagă lumea la tombola astăzi. Care e primul român care joacă astăzi? Volt. It's Astralis with a narrow lead in this first matchup of former teammates and the opening game of Intel Extreme Masters Katowice 2024. Plenty of work for Heroic to do. They posted 4 in a row, Jason. Hai să lăsăm asta la 60, că așa am eu toate astea. E bine așa, sau de bine? La Spirit ne uităm. Bă, ăsta în același timp cu Furia, nu știu, parcă m-aș uita la românul nostru, Art. Nu știu ce să facem, la cine să ne uităm? La cine să ne uităm? La Andrei Pievozan Art sau la Spirit să-l vedem pe Donk? Hai că pun vot, La următorul meci a rămas clar că ne uităm la Donk, la Ens cu Big. Să vedem și noi Ensul nou cu polonezii cum se mișcă. Mai ales că e echipă locală, ești bun și ar fi șmecher. Credeți-mă, dacă ajunge echipă locală la Katowice, așa toți liberi umplu arena. Hai că pun vot și vedeți, eu aș vrea să-i văd și pe Furia, dar ideea e că sunt meciurile decalate, s-ar putea oricum să le prindem pe amândouă. Deci e chill. Donk, ok, Donk, bine. Văd că e Donk. Hai că vedem, nu-i problemă. Cred că le prindem pe amândouă, că e cam decalat. Adică dacă nu se termină un meci și nu bat unii ca lumea rău, gen uite, aici e 7-6 și la Eternal Fire cu ea e 1-0 și e pauză, adică pe partea aia, gen, care la ce e, stream-ul B, ăla e decalaj mare rău de tot. And this time Astralis don't go for the force buy. They've gone for the more conservative approach. They didn't get the bomb plant.
N-avem chat cum să ne uităm la donk. Bă, n-avem cum că Spirit cu Apex... De fapt, ba da, avem cum că... Ba da, o să avem cum că s-au decalat meciurile, pentru că SLB în urmă e o problemă la stream acolo. Mor la stream, la match, nu știu care-i treaba. Și dacă e cineva pe stream-ul B să-mi zică care-i treaba. E chill chat că s-au decalat meciurile, adică ăsta se termină după care e Eternal Fire, deci e ok, we chilling. Joacă și Eme sau Navi? Păi Eme nu joacă la Navi? Cum adică, mă? Nu știu ce a întrebat băiatul ăsta. Unii care să păciți, mă. Joacă, mă, și Navi. Joacă și Navi. Îi merge Loxic PC-ul. Când trebuie să ții alea? Bă, Mișu, nu știu, trebuie să ajungi și la Nexus, să semnezi și alea, nu știu. Poate vin mâine după sală. Să văd că mi-a expirat și un card, am vrut să rezolv astăzi, dar întârziam pe live mai mult decât am întârziat. Cum pleci la IEM înainte de play-off. Gen, o să fiu live în continuu până miercuri. După care joi zi de pauză, joi călătorim în Polonia și de vineri începe play-off-ul. Acum au început, e 1-1, ok. Hai că o să prindem chat și Game Legion și băia, nu vă faceți probleme. Bine? Nu vă faceți probleme. Ești un păcălite? Cei pe români joacă la qual, bro, ăsta e un concurs de $1.000.000, nu e niciun qualifier. Avem 2 români la concursul ăsta care ne reprezintă. Dacă ar fi o mondial la CSC, cine zici tu că ar lua Danemarca? Left in the round, Heroic just juggling some weapons, adjusting the defense, putting NicoDoz up on top of those ninja boxes. Nu știu ce să zic, și Rusia ar fi puternică, și Ucraina, Danemarca și Franța, nu știu ce să zic, mi se pare mai puternic Astralis ca și în condițiile în care lângă băieții ăștia ar mai putea să adauge un Magist, de exemplu. Hai, când gândiți-vă cum arată echipa asta lui Astralis plus Magist. E Dream Team-ul lui Device ca idee, deci. Care Rusia? Clar, mă, calmați, ce faci? Care Rusia? Ce? De fapt, dar aia nu se înțeleg între ei, mă, nu știu. Așa și acolo ar fi, cum ar fi electronic cu... Adică ai așa, ai luat electronic perfecto bumici, sau nu, electronic perfecto axile, plus Spirit, plus Hiro și Donk. Dar aia nu se mai înțeleg între ei, că de-aia a plecat Hiro. Da, nu știu ce să zic. Și Ucraina ar fi bună, dar au prea un sniper ucrainieni și nu prea poți să pui în echipă. Adică ai Monisi beat, wonderful, simple, dar să vedem care e... Monisi e rus, scuze. Da, ar fi Monisi la ruși, da. Și Rusia e puternică, da. Nu știu ce am impresia că Monisi e ucrainian de la... De când aș ca la Navi Academy, am rămas așa cu... Da. Da, nu știu ce să zic. Tot Danemarca, mă, tot pe Danemarca aș pune. Tot pe danezi aș pune. Care al doilea român, unul e Volt? Ime? Vlog nu avea cu 2 minute? Bune? Ne uităm, bă, că avem la o grămadă. După asta ne uităm, da? Ne uităm prima dată, aș vrea să ne uităm la voice-comurile de la Nexus, că au 5 minute și ceva, adică... Imediat, după care băgăm vlogul Navi, băgăm următorul match, cu Big, după care face de toate, meme, react, toate, tot. Avem azi timp, ești nebun de toate pe live. Simple a jucat de seară primul meci pe Face după o lună. Bă, chill, mă, calmați-vă cu Simple. V-am spus Simple în a doua parte, ori în sezonul 2, adică după Euro. Că sezonul ăsta la Counter, practic anul e împărțit, să zicem, în două sezoane, să zic. Ai sezonul până în vară, care se termină cu Blast-ul, e ultimul concurs, care Blast-ul se suprapune vreo 2-3 zile cu campionatul european. Da? Campionatul european care, cum ar veni, e cu Euro și cu toate astea. Și după care, după 30 de minute vlogul, nu la ala cu Alexi, mă, ăla de 30 de minute, să ne uităm și la ala, ne uităm și la ala să vedem ce zice Alexi. And look elsewhere for Heroic. Uite la întrebări de pe Discord pentru interviuri, pentru IEM, poate vine lumea cu idei interesante. Păi cui se iau, mă, interviu, mă, cu Chimo? În afară de e-mail, pe cine? Că restul nu vorbește nimeni română, că eu să fac vlog în română.
Și la restul de jucători nu pot să mă duc așa să le bag camera în față. Și vlogul e de 30 de minute. Mamă, vezi că ne uităm la ala de 30 de minute. Ne uităm la ala de 30 de minute, chat. Dar prima dată ne uităm la voice-comurile de la Nexus și după care ne uităm la vlogul la 30 de minute. Că au zis ei că pregătesc un vlog mare. V-am zis că urmează un vlog mare. Mi se pare mai marfă așa, pentru că simți mai mult vibe-ul decât dacă le pun separat. Mi se pare mai marfă așa. Unul mare, dar bun, știi? No, vlogul Nexus avea 5 minute, mă, n-are 10. A, uite și cu Volt, dacă îl prind acolo, da, dacă îl prind pe Volt și pe Volt aș vrea să le iau la câteva întrebări. Chiar o să-l întreb să văd dacă îl prind. Doamne ajută să ajungă cât mai departe. Și cu Volt, și cu Volt, și cu Volt, da, da. Două clipuri de 30 minute, unul cu Alex și unul de la Blast, ok, Iulian. A, 10 minute are ăla de la Nexus? Ok, păi cred că... Nici nu știu. Nici nu știu, nu știu. Pe care vreți să-l uiți, Morim, ești nebun? Sunt curios și de ăsta cu Nexus, ești nebun? Că la ala n-a... Da, nu știu, uite la amândouă, bă, că avem timp, le vedem, le luăm așa care o fi. Nu contează. Nu contează. Avem timp. E fire la Nexus? Hai mă să ne bap, că la Navi le vedem, apar mereu astea la Nexus, poate trebuie să mai fie niciunul, Doamne ferește, ești bun, lasă, uite la Nexus repede. 10 minute, mam, și după, oricum o să fie pauză probabil 15 minute între meci, oh, incredibil. Oricum îi bat heroic. Dacă îi bat heroic, să știți că ne mai uităm o dată la Astralis astăzi. Deci dacă Astralis pierd ambele meciuri, astăzi pleacă acasă. O să mai joace un best of 3 dacă pierde meciul ăsta și eu zic că poate să-i bată heroic. A rămas în descriere giveaway de pe 28. Frumos tricou de pe footshop cu promoția JAXYYYTV. Hai că... Direct ai silent 13 cod, nu știu, pana mea, e murciul, ai silent. Era bine. A venit surba de 5 ani și a întrebat dacă ai murciul, ai silent? Vezi că e ediția veche. Da, mă, bă, vezi că mi se pare drăguțe, și mi le-a dat și pana mea, le-am mai părut așa, na. Am și vreo 2 tricouri de dorm cu ele. Remember that ramp flank is coming in, so even if Yabi comes through here, he'll be taken out by Tessus. His former teammate will down him. Dacă pierzi, joacă mâine. Cum mă, nu, bă? Cum, bă? Sau dacă bat, joacă azi? A, dacă bat, mă, joacă azi. Scuză-mă. Cum te cheamă? Unde mergi? Unde mă lași? Nu-mi lași un telefon, scuză-mă. Da, dacă bat, scuze. Dacă pierzi, joacă mâine. Aveți dreptate, bă. Release-orul. Ok, release-orul. Bă, low-key ați ține coins concursul ăsta, un pic așa, sincer. Cel țin la play-in acum. Ați ține un pic coins, că pana mea ar fi mișto să aibă și ăștia la echipă locală. De ce s-a destrămat heroic? Pentru că Stavi. Pentru că Stavi, băi. A urcat Navi pe locul 3 și Nexus pe 52, da. Am pus pe story. Și și să mai pun o chestie pe story, știa că am apucat să o pun. Am pus anunțul pe live și am uitat, am zis că pun după ce pun anunțul pe live. Fiți atenți. Ia să vedem, am salvat poza aia, logic. Am pus o chestie, marfă, ca să vedeți că Mihaiț a făcut valuri anul trecut. A făcut valuri românești. Pe 50, dar nu pe 50, scuze. Erau pe 50 și urca pe 50. Am ultimul de ăsta, alfa de ăsta. Doesn't take any damage as well. None of that spray connects. Follow up smoke at the base of Con to give Nert space to work with. Niște predicțiile pe meciurile de azi. Bă, mă gândeam să ne facem fantasy de ăla dacă tot ne uităm la toate meciurile, chat. Măcar să vedem așa dacă suntem buni sau dacă ne pricepem sau dacă nu ne pricepem. Vreți? Ideea e felul următor. Dacă îmi fac fantasy de la, o să pot să văd istoricul de la fantasy, adică gen câte meciuri am nimerit corect, câte alea. Nu poți să mai faci? Ah, ok. La următorul concurs atunci.
Nu mai poți, ok. Bine, bine. Am vrut să-mi fac chiar, bă, dar nu știam cum, am zis că fac pe live și pana mea început, deja meciurile. Are nimic. Poți doar la concursul mare? Adică putem de sâmbătă, nu? A, facem la grupe, mă. A, da, stai, că la grupe încă nu s-au pus echipele. Oh, and Gertz takes down Yabby. It's just getting bad to worse. Stare's got to step up and be aggressive. He's got one. It's not enough because Texas is still there. A troll under the thorns and Device has to try and save the da, păi da, la grupe nu avem echipele momentan. E împărțit în 3? A, dar nu pui meciuri, alegi jucători? A, ok. Păi nu, mă, eu credeam că e un ăsta la modul să alegi cine câștigă și gen cine nimerește mai multe meciuri să câștige ceva. Așa credeam că e, nu e doar cu jucători. De fapt, ba da, fantasy e cu jucători în general. Ăsta e best of 1, da. Mai avem câteva runde să termină. Parcă n-apuc să mă bucur de un meci, ține prea puțin. 1258 de like-uri, mersi mult de tot, suntem 2600 de persoane, am putea să facem 1300 de like-uri, doar zic. Mă lasă-mă o să l-am încărcat. Pe pana mea. This time searching, actively trying to get that opening. He's caught between two ankles and taken out by the M4. So Nikodos locks in the first, and that was really the primary option for Astralis. That was their best weapon in play, and now it's just pistols. Yeah, because they saw Nikodos pushing up, they couldn't even go and try to recover the op and try and go for another one. This time the Deagle doesn't connect. It's raining, man. Astralis sunt în lower bracket. Bă, sincer, dacă e bateroi Astralis ăștia, mi se părea așa un pic scary, dar băi, acum dacă la ce au jucat Navi ultimul concurs, să mor de nu cred că o dau cu toți, ești nebun. Chiar cred că o dau cu toți. Gen, și GL a zis asta, adică o dau cu toți orice ar fi, ești nebun, nu se știe. Poate să mai pierdă, poate așa, dar o dau cu toți. Mă! E 2 din 3 sau cine trece mai departe, o să vă arăt după cum e. Nu știu dacă le-ai șterg. Cam ciudat că e primul meci best of 1, nu mă, să fie un pic de pressure. De eliminare sau de calificare best of 3 iar, adică na. E primul meci. Dacă ai câștigat primul best of 1, mai joci un best of 3 și ai... Adică Astralis, de exemplu, poate să se califice, astăzi joacă 2 meciuri și gata. S-au calificat, știi? Video de la Nexus, ne uităm după. Nu e așa, alegi maxim de jucători într-o echipă, ai bugetul 1 milion și jucătorii costă gen Dong 230.000, care gană 70.000, am înțeles. Aha. You might be staring down the face of Heroic taking a win over Astralis, and you know the history between these two organizations, the history between the players. Navi joacă cu una dintre echipele care trec de aici, nu se știe exact cum. Nu se știe exact care cum e dispusă sau ceva. Vedem ce face Imogen la Heroic. Bă, să moară Jana, dacă stau să mă gândesc acum chiar e 1 la 1, ești nebun. E 1 la 1, dar știți cum seamănă Nikodos cu Imogen? Perioada când mai are un pic de vopsea, știi, nu la început când e full vopsit. La sfârșit când mai are un pic de vopsea, când mai are un tuns așa și s-a dus toată vopseaua, atunci e 1 la 1, mă jur. 1 la 1 să mor. Excited at the prospect of Astralis' slow pace, he wants to get some space. Through the back of the smoke, it's one from Kixan, and followed up by Nikodos. Astralis in this gun round reset, it's do or die. Well, it looks like they are going to die. E greu, frate, e greu. E greu cu Marius. E greu cu Marius, mâncați și curata. Mamă, dar cum să semene în halul ăsta, mă, cum a realizat, ești nebun? Eram... Cum să semene în halul ăsta, imposibil așa ceva. Cum să semene în halul ăsta, mă jur. Bă, lăsați-mă să fac curata, ascultați și o liniște, bă, cum să semene în halul ăsta, bă, mâncați. Cum să semene în halul ăsta, ești nebun. Cum e posibil, 1 la 1, ești nebun, 1 la 1. Uitați-vă la el. 1 la 1, bine, e un pic serios așa, nu e neapărat cea mai... Da, nu e posibil. 1 la 1, uitați-vă. Dai un pic să dea pe el. Stați un pic să dea, nu mai dă pe el. Oricum i-a băgat la bala mă pe ăștia.
So much pressure on their shoulders in that timeout. Vezi că Nerds ăsta având multe mașini întâi la Vitan să moară frații mei. E direct ultimul combinator, mă jur. N-are mod, are acum. Are pe ăla de gaming, dar pe ăsta canalul mare n-a mai scris să moară Jean aici de bun de... Rean, ia uite-l. 1 la 1, mă, ce ai aici de bun? Neacul Nicodos, eu nu ți e adevărat, e Imogen Pro. E 1 la 1, mă, uitați-vă la ăla că e posibil așa ceva. Gata, hai să-l dă nici nou sunet, așa. Imogen face curat în realitate și îi mai curăță pe băieții ăștia de pop. La Astralis de pop. Bă, vezi că mai sferiți la heroic ăștia, că-s nu că tare rău de tot dacă îi bat pe Astralis. Mă. Mai și ratează, asta este. Vezi că, mamă, vedeți, uitați-vă la Kixan ăsta care avea 1 cu 10, are 10 cu 12, ești nebun. Ușor cu Kixan, ești nebun. Nicogen. Nicodos, Nicodos. Nicodos has taken out this time around, and Stown fights down towards CT. They combine, and those kills should confirm the round. Need to fight another day. Te pup pelicane, mersi de follow și Alex Frățilă. Thanks, man. Cred că a avut prime heroic, nu e ok, s-a mai jucat odată. Când s-a făcut prima dată Astralisul ăsta și heroicul era sub altă formă, încă nu era echipa asta. Am mai jucat toată și au bătut-o heroic. Parcă și a fost imodos. Și cum îi zice, au făcut gen... Nu știu ce competiție au jucat, dar au bătut sigur heroic, dar erau cu... Nu știu cum era Cadian încă la ei. Nu cred, că era copilul ăla mic. De pe la Sprout acum. Ne uităm și la vlogul Navi, dar momentan ne uităm la voice comunale de la Nexus să vedem ce ziceau băieții, cum au țipat pe acolo, cum alea, cum alea. Este chat pentru mine, 370 de like-uri de treabă rău. Hai să faci teme ciste. Cine e la Heroic Xan, l-au luat de la Apex. La Orphan era și Cadian, Dupri și Cadian cu Sifon, vedeți total altă echipă. Mai era canadian, nu? A făcut bleme vreun bait la meciul ăsta. Uitați-vă ce poz are Octa că îi dau timeout. Uitați-vă ce poz are Octa că îi dau timeout. Auzi unul că pleacă Sifon la TSM, păreri? Păi pana mea ar fi mai bun decât ăla de la adus acum. S-au jucat TSM cu ăla, nu mi s-a părut foc. Nu știu, n-a jucat foc el. Dar vedem, habar n-am. Poate nu e permanent, poate e temporar. Doamne, ce poz are Octa, incredibil. Băi, Mogen a spus că se spală, dar și Nicodos ăsta o pare... Nu știu ce să zic. Cred că o păcălește din tuns așa, Nicodos ăsta, sincer. Având din nou kill-uri, 3 au fost într-o rundă importantă rău. Ia vezi aici, Marius Neacu. Marius Neacu. Ce le faci, Device? E gata și runda asta. E gata și runda asta, 12-10. Am văzut pe TikTok editul ăla cu avionul, e top rău. E tare rău, ești de bun. E mimul ăla, ăsta i-a pus și pe mimul ăla. Ediție se ducă Jax îmbrăcat ca în poză la Katowice. După ce că abia văd cu ușor ăsta. Vreți vă să caut? Cred că pot să mă îmbrac așa cum am fost acolo dacă mă închinui. Trebuie doar un tricou polo și o pereche de pantaloni ultramulați luați de la copii. Bă, to be honest, Udul ăsta ar arăta mult mai șmecher dacă l-ar face mai rotunjit un pic. Mai square așa, știi, mai rotunjit la colțuri. Mai mergi la Katowice? Ba da, frate, dar la play-off aici nu se joacă cu public. Play-off-ul e doar vineri, sâmbătă și duminică, săptămâna următoare cum ar veni. Până atunci se joacă grupele, gen. Play-in-ul, grupele. Mă duc, dar pot să plec și ei. O să mă întrebe lumea mult asta, dar las că vă explic împreună. Adică degeaba mă duc de acum, că n-ai ce să fac acolo, că e Katowice ăla să moară frații, direct Ploiești. N-ai ce să faci acolo, adică mă duc când e evenimentul. Când e evenimentul e mișto, e un fel de Comic-Con acolo, cu public, șmecher, biletele deja sold out.
And stare for the trade and a follow-up kill and still applying pressure to this A bomb site. Astralis have found a bit more comfort in this first map at this point. They see the light at the end of the tunnel. They see that overtime. Adică ce e că plăiești? Pă bune, ești de bun, așa e gen la modul. Chiar, mă rog, acum s-a mai dezvoltat, au mai, e așa un... E un plăiești cu apucător de Cluj acum. Bă, am zis și eu o glumă, wow! Ce-ați sărit? Uite câtă lume dă-mi plăiești, bă. The double swing allows that kill to come in, but Tessis is traded out. They won't know about Kixen. They won't. He's such a good position here inside of default. Peeks out. It's just one for Kicksan, but his teammate still stands. And is one of the sharpest riflers in the world. Nertz on the second kill, and Yabi's out of there. He's running back. It's a 1v1 for the series, for the first map of IEM Katowice, and Nertz is trying to get back to that B bomb site in time. I think he, oh no, he goes towards window. He's going to jump up towards catwalk, goes towards the middle of the map to see if there's going to be a readjustment. So Yabi, best player in this map, has to win a 1v1 to keep Astralis alive. Nertz in the clutch in this B bomb site has been known to pull off miraculous things, and here he comes. Crossing on over, misses the timing on the peak on Yabi. Mă lasă Discord să trimită o poză, pune pe React sau undeva. And Nertz does not have the utility to limit positions. Să mai vită la e-sport la play. Will start to run out. This one's for all the marbles, and it's Yabi to keep Astralis alive. Oh, a tense clutch. Yabi, you could see at the end, it lost track of Nertz and realized that catwalk was a danger point. So it's all down to timing, but Yabi has it. A big time clutch. Bă, nu pot să cred așa ceva. Ia vezi, Sorine, ești de bun că te-a luat tata pe piept. De ce nu n-a la evenimentul ăsta? Cum să nu fie? Este. Deci vreau să zic dacă cineva ar fi să fac succes pe YouTube, să fac content bun, ar avea succes spre ta. Bro, nu există o rețetă a succesului, gen cine ar avea succes, cine ar avea succes. Trebuie să te gândești. Bă, cumva, e o singură întrebare dacă vrei să te apuci de stream. E o singură întrebare pe care trebuie să o pui. Tu, dacă ai fi un viewer, te-ai uitat la tine pe stream, dacă răspunsul e da, apucă-te, frate, gen la modul. Apucă-te, gen, apucă-te. He seizes his chance. He grabs that opportunity, but Stare crosses into the open without looking towards Nicolas. Gata, mă. E gata, e un pachetat heroic. E un pachetat heroic, băi, frate, băi. Uite ce bucuros e Marus. Ușor. Ușor, ești nebun că e un pachetat să moară Jana. Bun. Chat, deci ne uităm la voice-comul lui Nexon. După care... Că, mamă, la Eternal Fire cu Bad Boom aici ești nebun, e să moară Jana. Deci Astralis, Sal, ne uităm la voice-comul lui Nexus și după care ne uităm la următorul meci în Scubic, da? Care începe... Vedem noi cum începem. Nexus versus... Nu, a, uite aici. Calificare la RMR, băi, frate, băi, istorie România, prima echipă calificată la RMR. Calificarea celor de la Nexus la Major, E tare, nu e bine. prima oară în istorie, Nexus, punem calificare! De unde tricou e mărciul ai Silent? Deci tu like la sfârșit. De fapt nu mă dă la început. Două heu rampe. Afară mort, mai pe silos. Rampe, Plec. am plecat, am coborât. Unde le-ai omorât pe ăla? Afară din rampe. Mă dura jos. Rampe intră, sound. Mai mulți. Mulți intră. 2, 3. Plus 1. Nice. Sus încă unul. Dreapta, mă bag. Te bate, stânga. Am unul viață. Stânga. Suntem singuri. Bravo, băi. Pune tac, Pune pauză. Uite-l pe Raga ce faceți, că pune tac să-i tiltăm! Deci așa jucă... Asta ești tu, Raga, cu adevărat, da? Pune tac să-i tiltăm, da? E bine că a spus tac și v-au luat like-ul. Acum am să aminte ce meci. Aoleu. Pune tac să-i tiltăm și... Aoleu, doamne, și a plecat direct. Au pierdut da like-ul. Mă rog, nu asta, au luat-o pe următoarea și următoarea au pierdut like-ul. Fucking god, my friend. Vreau bani, bă. Deci a zis, Raga a zis nu prea au bani și cine a editat clipul au zis vreau bani. Raga a zis nu prea au bani. Ce meci rupt, bă. Polar casă. Cu Sinners, frumos. Că să mă țină pe mine, acum poți tragi un pic la mișto?
tras. Mamă, perfect, ești nebun, uite ce... Mai suferiți voi la bătânie, ești nebun? Uite rundă, uite-te și tu. Mai suferiți voi la mișto și ce a zis Bi? Cred că o să mă țină pe mine, trage un pic la mișto. A tras, s-a întors, l-au omorât pe ăla și au luat runda asta 2 la 4. Au câștigat prima hartă și au bătut și pe următoarea. Rău de tot pe Inferno. Sal. Mai suferiți voi la bătână. Mașină. Bol mașină 2 la 1. Nu știu. Aveți kit. Cred că e smoke sau bancă. Am kit. Aveți kit. Aveți kit? Gar. Dau smoke pe bombă. Oh, Ai kit pe mine. n-ai timp. Ai luat-o? Bă, ai luat-o! Nu cred. Nice. Bravo! Bravo! Doamne, uite cum l-am omorât pe ăsta, bă! Dă raga cu smoke-ul tău. La Dumnezeu român, băi! Dumnezeu meu. Dumnezeu meu român, băi, frate, băi. Bă, mi-a tras pilul ăla. Dar ușor, ești de bun. Ușor că i-a zis direct, vezi că mă ține pe mine, trage. Atenție mare, ești de bun la astea, care nu se văd. La astea nu se văd. Exact când i-a zis să tragă, a tras la mișto din chice, s-a întors polarul direct, n-a zis și l-a omorât. Dacă nu-i zicea Bi să-l tragă, se băga direct, se pierdea runda, era overtime, poate pierdeau harta și poate și calificare, n-ai de unde să știi. Cât contează o de-asta așa, de bătrân. Pop flash. Bum, îi dăm o yo-yo late. Așteptați pe short. Ruine! Nu văd. Prima. Am flash. Prima. Mortul. Prima! Doar prima mai este. Arde. În mijlocul hărții, cred. Încă unul! Bravo! Am 5 viață. Ce le faci, Am Bi? 5 viață. Amândoi sunt slow. Uite în spate fast. Polarul live. Am dat un flash în Au bază. smoke-ul ăsta, nu știu. M-a dus la el. L-a ascuns la el. 2 la 1. 1 la 1. Mamă, vezi că... Bă, uitați-vă cum le-am tras ăstora acum! Cum e Bi după fiecare rundă de asta, deci a avut Bi, așa l-a ținut bărbăsul în brațe, ești bun. Și la runda aia și la runda asta și uitați-vă cum le-a tras la ăștia, vorbă cu el. Bă, uitați-vă cum le-am tras! Bă, la runda asta eram pe mut? Da, erai Ai fost pe mult toată runda. Ne v-am zis de 3 ori să vă dați înapoi. Eco? Da, nu avem bani, ca lumea, să nu luăm după. Hai să mergem toți 5, na. Mamă, runda asta când ne-au luat la USP-uri. Runda asta când ne-au luat la USP-uri. Stai un pic, că nu m-am pus bine. Nu? Ok. Vezi? Cancel, dacă ne auzi, nu știu. Are unul E de viață. cap. Go. Go straight. 3. Mi s-a blocat calculatorul iar. Plus, morți. Reload 2. Luați Bomba, avem bomba. Aia sunt pe mid, B. Da, cred hai că să să luăm iei. arme. Na, eu nu mai ajung, se bate. Dreapta! Ultimul! Deci să luăm. Sunt cu tine. Da, hai să lăsăm reset. Ok. Deci 2 la 1. Bă, Deci să nu sta niște tot aici. Da, tot aici, trebuie să nu niște poziții rupte doar. Să nu tragă n-amândoi deodată, știi? Stau ascuns la headshot. Ok, stau în partea asta. Bravo! Ce românească a fost asta, trebuie să nu niște poziții rupte, să nu tragă la amândoi. Da, mă, lui Bi s-a blocat și cu ea atunci cu ea, cu extatică, ea la runda aia când a făcut strip la secret și atunci s-a blocat calculatorul. Nu știu de ce. Mamă, l-a dat la toți în cap. Și eu la fel, marș! Bravo, bă! Let's go! Bravo, băi, au luat la full USP-uri, aveți eco, băi, nemților! Ăștia dă pe Germania, ce s-a întâmplat? Avea și voi eco! Bă, nu mai merge. Deci trebuia, dacă punea și faza lui One Pixel aici, era cel mai tare clip ever. Deci, dacă punea faza lui One în punctul ăsta, era criminal, ești nebun. 2 sau 3 din Nu mai merge tastatura deloc. Stânga aproape! Uite-l pe Bi. Bagă scablul în ea. Bravo! E Plus unul cablu B. în ea. Plus 1 B. Liber. E ok, eu scăpat, draga. B aproape. Asta lui Raga și mecheră rău. Asta lui Raga și mecheră rău de tot. Mecheră rău, v-am zis de atunci. Cred că e și pusă faza mea aici, ești nebun, parcă. Mă bag aici, poate nu mă verific. Da. Vezi că e confident play-ul ăsta lui Raga, îmi place ce văd. Hai să ne jucăm în naibii. Bomba B. 3! Și la mid. Vezi că am Pune plecat. jos! Bravo, bărăcă! Mid. Ce le faci, Giga Hagi al României? Mâncați-și cura ta, ce le faci, Cosmine, la copii ăștia? Eu încălțim pe ăsta, jucați voi împreună. Am dat un flash cu peretele. Unde stai deasupra? Aici. Ia ca aici. Bravo, Raga. Da, jos. GG. Ce ești prea deștept, bravo. Mamă, ce mi-a tras ăsta mid să mă aranjăm. Hai să punem pauză, nu știu. Mi s-a blocat tastatura cu cablu Timbo. în ea. Hai, alta. Are gap mare, gen, văd dacă e băgat jos, nu-l văd. Dacă îl mai aud pe Bi o dată de tastatură, îi trimite tastatura mea să moară Jeana, incredibil. Și la LAN la fel, i-am dat tastatură. Bine, deci la LAN la KFC i-am dat de tastatura mea, ești de bun. Jos. Poți fi pe lemn sau aproape în stânga, poți fi. O să-i dau flash dacă îi faci picul. În vreo 2 secunde. Avem și Device, smoke-uri. Device, l-am văzut, nu știe că l-am văzut. Nu s-a băgat? O să mă duc la Am flash dat și dacă mă smoke-ul lasă. Heaven. Trebuie să ne batem toți.
Da. Pilotez. Evan. Cred că unul e Navy, bă. Am flash. Poate să fie, trebuie să ne batem. Hai, let's go. Con mulți. O să se bage la planță, Nu știi? mai are heavy, bă. Ivy, mort? Bravo, pune bomba. Mă ușor. Am Să flash. Con se bagă. Heaven. Con, peste voi. Încă unul. Con mort. Bravo, de la 1, de la 1. Con. Taci. Nu-l văd. Headshot. Heaven. Ok. Am fugit. Stau ascuns. Bravo. 2 la 1. Stau ascuns încă. Sunt la 51. Fac Mă eu uit în primul pic. pic. Nu e. E pe bombă. Nu? Nu e. Ivy. Ivy. Vine înapoi. Vine acum. I-am dat un he. Nu e. Mamă. Bravo, bravo, bă! Wow, ce trag la Ivy. Coa, dar nu vedeam bipăitul de la bomba acum, m-am speriat, am crezut că e bomba după stai. Ce victorie, 13 Facem un half. Hai, mai luăm o rundă oricum și batem. Luăm pistol și suntem bine rău. Îmi iau un hero, ok. Ia-ți. Mă duc rush prin ăla lung. Hai, go. Hai, Hai, rush încep, direct, mă duc, direct. da, mă duc all-in. Faceți și altceva dacă vreți. Ai timing, cred. Și-au stins Heaven, și-au stins Heaven. Pillar. Bravo. Heaven. Și-au stins Heaven. Mamă, ce rundă și aici Mort ceva. Heaven. Sunt full blind. Bravo. Bravo. 5 la 3. Încă unul. Cave și lung, cave și lung. Hai să-l ajutăm pe Guță, nu? Lung Da, băgat. flash lung. Sound. Bum. Bum. Cave și lung. Cave și lung. Short. Ok. Și short. Mamă, bună și asta lui Sound. Bravo, boss Sound, bă. Unul viață. Polar, sunt cu tine. Ești Bravo. bravo, Guț, bravo, Sound. Unde? Nu vă casă. Vedeți că dau Hai full că eu dublu, bă. Mamă, runda asta e incredibilă aia lui Raga. Mă duc Mamă, așa. asta e runda aia lui Raga, Dumnezeule. Bravo. Vine am mine short. Stai, Polar! Stai, default în Mi-a dat spate la molly, mi-a dat cutie! Încă molly. unul bază. Hai să-i dai flash 2. ceva? N-am nimic. Sunet. Mor bază, încă unul. 2 side. Încă unul. Unul. CT. Activ. CT, 1 la 1, CT. Dreapta a prins. Deci ce crezi, la runda asta Dreapta a prins. am vorbit cu Raga după ce am fost în seara când am fost la Nexus și el mi-a zis aici după ce a plantat runda aici, fiți atenți. La strafe-ul ăsta, fiți atenți. Așa, aici Raga l-a văzut, deși pe GoTV, pe CSTV nu s-a văzut. Dar aici Raga l-a zis că l-a văzut pe ăsta, de-aia a făcut strafe aici. A zis că el când a făcut strafe, la el în monitor l-a văzut și știa că e trecut cum ar veni. Uite că după că îi face strafe și rupe gura aici, uite, vezi? E aici și gen cu ținta direct așa. Sunt pe bătaie mid. S-a auzit bomba, s-a auzit Da, bomba. da. Bă, Go, go, unul Zasma. backlight, unul deasupra. backlight. Pleci deasupra iară. Unul e backlight. Lung. Lung? Side, Am side, dat side, lung. am Sunt fost la blind. side și ninja. Ninja. Încă unul, Arde, lung. încă unul. Ninja. Ninja! Lung. Îl țin? Nu-l văd. Bomba. Mort, am 4 la 1. bomba. Bomba. Pasă short. 4 la 1, boys. Am flash. Am Am dat eu. Face lung. pic! Îl țin. Ieșiți la mine. Stai anti, da? Da. Ok. Are be ceva. Ok, ce râs isteric, ok. Lo. Mamă, adevărat, Ersin e full info, Samar, full info player, ești de bun. Mamă, cum s-a țipat, ești de bun, incredibil. Pe GoTV și aici 4 tic, nu știu, s-ar putea să fie mai mic cumva, bar nu-mi dau seama. B. Am murit ca prost. Pas pic. Con, split. Nimic aici. B. Nimic aici. Bă, Plecat. Am nu. omorât un fast. nu vreau ce să fac. Total. Poate să fugă, nu? Am unul Da, viață. poate să facă. Da, Era și rămân pe Polar, ei. stânga ta. Polarul. Bravo, Cel Sam. mai bun sound, du-te în Doamne, cum am luat runda asta, nu se poate, oricum. Bravo, pe Genian, WhatsApp dacă ăsta. dădeam o secundă mai devreme, eu Mamă, muram am pe zis că amândouă. Nexus 13 la 10, 1 la 0 și sună o hartă Ce strafe a făcut și Sound acolo, oricum. Grijă buși, Jambi, mă duc tichete că n-am altceva ce să fac. Smoke în geam. Mă bag și eu în site. Poate să vină short? Da, acum. Da. O stau prost la B. Mă duc de atunci, hai, stăm doi Nu, că polari. e polar. Mai bine băgați-vă rampă ceva, bă. Boca, sau? Cara. Cara, Am Tina. palatul doar. Smoke top con. Ține palatul doar. Nu vă băgați în rampă? Boost, jump. Mort. Bravo, B. 5 la 3. Sunt Unul în era în spate, na. stai cu Polar. Mă uit short și... Treci în Flash în rampă. rampă. Unul în rampă, 100%. Grijă con, să nu vină junglă, vă rog. Dar nu poate să vină junglă. Am flash, Mi-am dat poate să vină unul acum. în rampă. Palat ieșit, Mort palat junglă. ieșit. Unul viață Palatul junglă. sus. Mort. Bravo. Mort junglă. Unul viață. Rampă, nu? Și rampă. Nu-l văd. Bravo. Bravo, bă. Calificare. Mamă, cât au Prima țipat. echipă calificată la ROMANII. Istoria se scrie încă o dată.
Avem o surpriză pregătită, ei nu știu nimic, jucătorii, trebuie să deschidem mașina asta să luăm 2 șampanii. Tortul vine acum din față. Unde sunt, mă? Sunt jos. Doamne, ai stricat vlogul, du-te jos și ale. Da, mă rog, avem o surpriză pentru băieți, o să o filmăm și o să vă arătăm și vouă momentul imediat după ce mergem jos, că suntem niște idioți și am lăsat șampanile acolo. Hai că am reușit, nu suntem chiar atât de inapți. Ang, maestru de ceremonie, a pătat 7 cești cu o șampanie. Suntem Cea mai foarte tare, inapți, ești dar nebun. măcar avem tort și șampanie pentru băieți. Acum hai să aflăm ce șampanie e mai scumpă ca să nu dăm pe aia. Logic. Care e mai scumpă? Mamă. Între zarea și zarea, omoară jara, amândouă la fel, nu? Asta e mai scumpă? Asta, da. Ține-o tu pe asta, Hapiu. Care e diferența amândouă? O să-i stropesc pe toți. Vino cu Haide! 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 Am avut shield aici. Trofeu! S-a adevărat la 15, una una 15, una 25, o dăm pe aia mai ieftin. Olo. Că sunt omulețul Michelin. Kick bătără. Robert Gamba sau Jack se face între puterii Katowice, mă duc și eu cu a mea, ți-am scris pe Twitter Minou, AIM, hai Mihai. Bă, Robert, o să fiu acolo, dar să vedem, nu știu exact, eu o să fac stream la meciuri, o să vedem la ce meciuri, poate vin la show meci, poate, nu știu, vedem cum facem. Vedem, dar ne vedem pe acolo în principiu. Ce? Și eu trebuie să mănânc? Eu sunt la regim, frate. Stai așa să fac așa. De ce vii cu mâncarea la graz? Nu e ok. Ok. E mor, bătână, oricum, e mor. Ziceam că l-aruncă copii și mi se pare că și pe sound. Bă, o calificare istorică. A zis bătân în standard, n-a fost standard. N-a fost standard, dar bine. Bine, good, very good, very good. History was made today, you know, very good. Mamă, am topit, ești nebun de oboseală aici după zilele alea. M-am dus după toți. Păi am avut shield când a dat am cu șampanie acolo, mă, și când dă, era prietena lui Ersin, a dat pe ea cu toată șampanie, ești de bun, la mine a dat un pic pe glugă, dar știți cum e geaca asta? Full șampanie, ești de bun, e geacă champagne, ești de bun, champagne papi, champagne papi. Ah. Doamne ferească, frumos ceas de haur, 5 bețe pe footshop, știți codul. Bă, nice vlog, hai să vedem, care e faza aici, a? A început meciul următor. Ens cu Big începe în 2 minute, a? Geaca de la Zarea, nu de la Zara, corect. Începe meciul în 13-1, mamă, să mă rășeană, ești nebun, i-au cocușat Eternal Fire pe Bad Boom, care nu-s fraieri, ești nebun, atenție mare. 2 cu Dor Cartești, dar cum e major ăsta la 33 de ani, ești nebun, e gălâdă tier 1, incredibil. Vlog, n-am nici dacă apucăm să ne uităm acum la ele, stați un pic să verificăm, stați un pic. Bă, ne apucăm de vlog și când începe meciul dăm direct ce e. Da, păi ideea e că vlogul Navi e mare, dar nu știu, cred că mi să apare că începe la și 40 aici, de-aia zic, adică nu știu cât timp mai durează până începe meciul. Uite să vă arăt cum e acolo, chat. Că eu am un cadru de ăsta, dar nu-l văd, ia vedeți. Uitați-vă cum e acolo, vedeți? Toate echipele sunt practic la PC, mă rog, nu poate să fie și la PC-uri, dar nu neapărat toți. Și toți acolo pregătiți. Dar nu-i văd pe Gamer Legion, chat. Nu e delay așa mare că i-au distrus turcii pe bune, da. Au recuperat tot timpul, ești nebun, pe bune. Uite că pare că începe acum, da, hai să, nu știu. Ce zici, vin ceva reduceri? Momentan e Winter Sale, Rami. E Winter Sale și mai e și codul meu, na. Nu mă uit la memes aprobare, mă uit doar la alea de live, de le pune lumea acolo. Hai să vedem, chat, când începe meciul îmi ziceți, da? 2 secunde. Vă pun și giveaway-ul zilnic. Vă pun și giveaway-ul zilnic în descriere. Ca să nu fie probleme de război. Am pus niște de-astea, niște transporturi de-astea, mai imediat. El știe poloneză? Bă, nu știu că numele lui pare mai așa, nu știu ce să zic. Chiar sunt curios. A zis vreun interviu dacă vorbește cu el în poloneză sau vorbesc toți în engleză? Dar s-ar putea să știe poloneză. Nu știu ce îmi pare care e related un pic așa. 2 secunde. Am pus să stai aici. Mamă, Sadlice cu 50 de gifted-uri, let's go! A început și ziua asta puternică. Bă, dar de ce e camera asta așa? Dar n-avem nimic pe ea, scena asta. Stați un pic, o rezolvăm imediat.
Dați așa un pic. Mamă, uite-l pe omul Superlight care a dat direct 50 de bucăți. Te pup, Superlight, să rămână mult de tot. Hai să punem timpul aici. Ce dată e astăzi? 31. Chat, la ora 23:50 se extrage ăsta. Opa. Disable, scuze. A plecat. Și a plecat giveaway zilnic. Mamă, uite-l pe Superlight care a dat 50 de bucăți. Da, să vedeți cum pleacă alerta asta. Dar oricum trebuie să și reglăm un pic. Gata, chat, a plecat alerta. A plecat, pardon, giveaway, e pus în descriere. 2 secunde. Cred că începe meciul ăla ăștia, sincer. Ia. Da, cred că începe meciul, că deja arată pe ăștia. Arată runda de pistoale. Chat, ne uităm după meciul ăsta, ne uităm la meciul începem vlogul lui Navi, da? Care 30 de minute, să vedem cât apucăm să ne uităm din el, bine? Bun. V-am pus ăla în descriere, bine? Începe meciul acum, momentan. Stai un pic. Vă pun scena asta mare. Bă, mai dat încă 50 de gifted-uri! Bă, Superlight, ești cu capul! Uite cum se aruncă 10 bețe din buzunar așa la mișto. Dați un pic, chat. Ai, alertele astea mai așa aici. Stai că ăla e giveaway-ul ăla de rămăsese cu 100 de ani, ești bun. Să scoatem pe ăla, am pus ăla de clan. Am pus și like-urile, facem noi 2000 de like-uri pentru gifted-urile astea de la Superlight, care și-a luat și el membru, ești nebun. Membru rege. Te pup, Superlight, te pup. Te pup, să rămână. Te pup, mersi și Robert de donație. Bă, chat, mai stăm. Deci mai stăm 3 minute până să vedem dacă începe meciul. Dacă încă mai are probleme Glaive și nu începe meciul în 3 minute, stai să aranjăm și alertele pe scena asta care le-am modificat eu un pic. Am dat un pic mai jos. Și acum putem să și modificăm pentru că... Stai așa un pic. În camera un pic mai jos, că mergea parcă să un pic mai jos. Ok. Haide, bă, să intre membrii. Dați un pic. Pe 8 vin la Katowice, pe 8. Că atunci începe play-off-ul, n-am de ce să vin înainte. Cine pe vreau să vadă pe tricou, silențios sau mai silent. Te pup, Superlight. Doamne, ce pot să zic? Să rămână mult, Doamne, să nu fie pe Argentina. Mersi mult de tot. Te pup, să rămână, mersi frumos. Doamne, să nu fie pe Argentina, dar știi cum e. Aprecizez. Cum de Virtus Pro pe locul 4 HLTV? Păi am mai câștigat niște concursuri față de restul. Am mai câștigat niște concursuri astea la care n-au jucat niște echipe de-astea, dar n-au jucat G2, Navi, Vitality, de-astea, știi? Au jucat la niște concursuri. Hai, bă, să intre următorii membri ca să pot să fac alertele. Bă, pare că în care... Vreți să ne apucăm de vlogul lui Navi, chat? Că văd că încă are probleme Glaive și nu cred că începe așa repede. Credeți că-s pe Argentina? Stai seama că-ți bine primi și pe Argentina. Se face chat-ul verde, ești nebun. Hai că ne apucăm de vlogul lui Navi, chat, și aia e. Că văd că mai durează aici, ești nebun. Mai durează aici, văd că nu... A? Sper să nu mai dureze mult, dar vedem ia astăzi un pic. Hai că ne apucăm de Navi vlog și aia e. Când începem, anunțați, când e 0-0, dăm direct drumul. Documentarii, ești nebun? Welcome to Blast Spring Groups live from Copenhagen. This is the first LAN tournament of 2024 and let's spend this week with Navi. Gosh, I don't know what the fuck's happening, but let's fucking go now. Let's fucking go, guys. Yo, Thunder, bien. Master. Insane.
Oh. 43 I should run to front. You start running as soon as it hits 43. If they forget to jump spot, it's spotting GG. Okay? And do start. Te pup, eu nu scârdă, mersi de membru, să rămână, mersi. You get one molly from here, one molly from here. Te pup, Setlight, încă o dată, mersi frumos. You will smoke like B, short like you do, he will fake, then you will go mid. They don't know what's around. You will go... Ăștia vă băge altele în afară de engleză, e cum înțelege? Bă, ideea e că în momentul în care GL cu Beats sau Wonderful rămân ei pot vorbi între ei rusă, dar în mare parte când sunt toți în viață vorbesc în engleză, dar ideea e că GL înțelege rusă și na. Vreau și eu G Pro custom cu IEM, unde era pe blog asta sau ce? Bă, băiatul ăsta, Setlight, mai ești pe chat? Dă și tu o donație de aia cu bani, să văd dacă sunt Argentina membri, că dacă nu sunt Argentina trebuie să stau moderator, nu ca ți-și jurata, că ai dat 100 de membri, ești nebun. Looks like an easy game, but overpass was a mental roller coaster. But we made it, we did it, we came back and... A început meciul, ok, pauză aici și continuăm, bine? Pauză aici și continuăm. Taking the first round of play here, and you know, ends. The name has just become synonymous with like consistency last year, excitement around the roster, what they're going to be able to pull off, and then suddenly the start of 2024, this looks unrecognizable completely. There's nothing here. Nu Argentina că time-ul cât să sus e mare. Păi n-are treabă că nu se schimbă time-ul, cred. Nu cred, ești nebun. Stau la fel de mult gen și dacă sunt Argentina și dacă sunt pe așa, din ce știu eu. Bă, dați un pic. Mă întorc imediat. That they maybe should have, but obviously the map pool issues were always there, and they hit a ceiling they just couldn't get over. I thought there were some cool things in their game, so I'm excited to see some of those tools move over into Glaive's hands and see him find a way. As Yanko said, I'm with him. I want to see him prove everyone wrong. I want to see the Glaive turn this team into a very dangerous team, and I think he's got some interesting pieces to work with. Regardless, they start out with the pistol round win. And no plant for big means mostly a save. Some deagles being picked up. I say mostly a save, but they're going for a deagle armor buy. Utility. Okay. Full investment. It's a full investment now. It is a full investment. They did just that last second. Just to throw you under the bus, Jason. And here's Deha and Hades taking that mid control, running right down. And for big, when you have weapons like this, you go for a force buy with some weaker weapons, generally the mob mentality works out. Group up and hit bomb site together. Well, and that's exactly what they're doing. 4 players towards A. The question becomes, when does N start shifting someone back? Ce monitoare? Astea stale de la tombola, chat. Trebuie să extragem pe live. După ce terminăm vlogul lui Navi, extragem monitoarele. Am documentul. La Pop Argentina, mersi mult. Primul super la un stream live. Și cum mă, tu ai dat? Dar ce te-a făcut pe tine să dai 100 de membri, să-ți iei membru de 1 milion și după care... Ia vezi că i-am dat like! Bă! I-am dat like la ăla! N-ai dat niciodată un super chat la nimeni, ai dat la mine? Oh, Adrian cu 29 de luni. Welcome and thank you, my friend. Lasă-le jos că faci hernie. Cred că nu știi cât ridic la sală, băi frate, băi. Asta, mă, frații mei, ăștia, că îmi doare spatele. Și urcacole pe care am obosit. Process crosses over, ball still on the ground, still a plant not available. Yeah, it's become very rough now for big.
Da, bă, mersi frumos. Thanks. Acum am aflat de YouTube. A day in the history. Poate și-a scos VPN-ul acum și-a dat cu lei. Nu știu ce să zic, dacă era așa, cred că n-apărea că e primul super cheat la un stream. Sau cine știe, mă, lasă-mă așa. Dacă credeți voi că mă ars de moderator, știi cum e. Cred că și eu domnul să dau 100 de membri, sorry Jax, pentru post n-are nimic. Deci, monitoarele astea pe care le-am aici, o să le dăm la tombolă, da? Monitoare de 240 de Hz. Mai, dacă vreți să participați pentru ianuarie, mă rog, se termină luna azi, cum ar veni, ultima zi, la ora 2 noaptea, mi se pare, se termină. Și, având în vedere că se termină la 2 noaptea, o să... Săptămâna viitoare, luni, marți, adică săptămâna asta spre final, poate în weekend extragem tombola și pentru luna ianuarie. Bine, tot un monitor de ăsta o să fie. Deci cine s-a jucat, dar dacă vreți să intrați în tombola pentru ianuarie, trebuie să vă jucați azi un meci în clan până la ora 1-2 noaptea, cred. Până la 1-2 trebuie să vă jucați. Hai să zicem până la 12 noaptea, ca să fiți siguri că se termină meciul și sunteți acolo în... E tombolă cu un monitor. TX Leader, mă. Bă, vedeți că însuși nu o să fie fraieri. Nu o să fie fraieri. Mi se pare că au un sniper bun, Tisha e bun, și Killer și Goofy ăștia-s buni, o să vedeți ce bun, nu mi se pare că plus, Glaive care... Dar aveți mai idee aici dacă vorbesc ăștia în poloneză? Ești o frumoasă asta, ți-e frumos să-ți dau în el. Se extragarea de Nexus în idea, bă, nu știu, nu mă ocup de Instagram, Nexus, n-am treabă. Pe unul ți Jax se pinge la pe, bă, am făcut acum vreo 6-7 repetări cu 70 de kg la de vine, de lucrează partea asta de aici, cum ar veni. Dar la înclinat așa, de exemplu, cred că fac cu... N-am făcut mai mult de 50, cred. Mai mult de 50 sau ceva. La gantere, la fel, am derby, adică max la gantere, de exemplu, 20 cu 20. Depinde de, de aparadă. Dar nu contează, adică nu... Criticoul silențiosul, da. Engleză Glaive nu știe, dar face glumă cu numele lui, că de fapt ar fi... ok. Mai luat Hades hesitated. Hades really hesitated. Didn't know if he should fall back or step forward for the fight and gets caught between two ideas. Crimbo dinked up and forced back, and Glaive is going to keep up the pressure back towards middle. It's Tabson. And this defense has just been peeled apart. Glaive's gonna grab one. Shuts down the retreat for Big, but they're fine with that. They want to move forward. Ia că vreau echipa la sediul la Nexus. Bă, sediul la Nexus înseamnă sala de la... Mai jucau înainte, nu știu dacă... Adică la Rămără acum doar Resin a venit o zi, mi se pare, la sală. Deci nu e neapărat. Că este inferior de, nu știu, un concediu, cred. Nu e... On their first round, finally, their first gun round. Nu știu ce să zic. Când să-i prins sau ceva. Barna, mai ales acum că se pregătesc pentru Rămără, nu știu dacă să-i prins neapărat. Rămas că să împinge mai puțin la gantele, să mult mai mulți muscabilizatori de mișcare și e mai greu. Ok. Da, nu știu, nu mă prichep până la momentul ăsta, dar... depinde de... Dar nu e... Ok. Am vedere că făceam cu 10 cu 10, adică cu 20 la piept și ganterele de 8 îmi puneau derby și acum pot să fac repetări cu 20. Eu zic că e good. E bine, ești bun, e bine. A început celălalt meciat? A început celălalt meci? Cloud9 cu Rebels? Da, și ăla cred că să fie rapid, încă n-a început ăla. Da, și ăla cred că să fie rapid, dar trebuie să-i bată Cloud9 aia să-i cocoșeze un pic. Dar vedeți, oricum e bine că e delay între meciuri, că prindem și Gamer Legion, care joacă după. Asta punem aici la meciul următor. Next game, Gamer Legion versus M80. E cam de reglat asta aici. Mamă, dar dacă îl pun aici nu se mai vede din cauza la HUD. Cred că aici să-l punem. Nu e bine. Ba, de fapt, nu e bine.
As Hades returns to the end, sure, we'll see what he's able to get done with the open hand now on the CT side. Double Molotovs in towards mid. Gata, merge și e bine. Păreai că nu joacă Ronaldo mâine amical, dar se știa că nu joacă. Se știa că nu joacă. Se merită face premium pe Totanul sau Apollo? Bă, dacă te joci Totanul merită, îți dai seama, adică bă, orice subscripție pe Totanul e mai... Dar așa și la sală e mai rentabil să-ți iei pe un an, dar nu se ține nimeni un an, știi? Să vedem, eu acum, ultima dată mi-am luat pe un an, am prins un preț chiar bun, mi se pare că am scos, cu toate reducerile pe care le mai aveam cu cashback cu alea, am scos preț bun pentru, cred că am scos 150 de lei pe lună, mi se pare, la ori clasă, parcă, ceea ce mi se pare pontici nebun, 150 de lei pe lună mi s-a părut ok. But this shift has yielded nothing, and Goofy, with his last smoke spent, is going to start backing away. Enz's defense is all dedicated on clearing out trebuie să te și joci, adică dacă te joci constant pe face și așa, dai seama că merită să iei bani, că overall vine mai puțin decât dacă ai plătit în fiecare lună, dar acum depinde, dacă n-ai bani, dacă n-ai toți banii odată, mai bine să iei pe lună și aia e. Da, am prins puțin, am prins puțin, 150 de lei, 160 pe acolo, ceea de ce nu mă așteptam. Într-un antrenor cât ai dat? Nu știu, că mi-au ședințe și acolo am un cashback cum ar veni, că mi-am luat abonamentul ăsta pe un an, iar mi-a mai dat niște bani, mi-a mai dat discount niște bani. Nu știu. Unde sunt prețurile publice, mă, la oriclas, nu știu exact, chiar nu mai țin minte exact. Am dat. Ați prețurile publice, că nu există vreun discount sau ceva, în afară de cashback-ul pe care ți-l dă oriclasul. Dacă intri în aplicație pe telefon și vrei să-ți iei, aia ăla-i preț. Depinde de câte ședințe, depinde de na. Și mă rog, noi cum mergem în grup, e mai ieftin. Băi, de ce vă certați, bă, pe chat, gogoșarilor? Dacă plătești lunar încep 85 de euro silver, da, mă, ce ai, o grămadă. Plus că asta la Titanul de mă duc e și mare rudă tot, ce ai, pentru 1 milion și ceva pe lună mi se pare o mană. Se certăm cu Lia, nu văd ce se ceartă nimeni. Hades gets away. I think it's the fact that Ents never spotted anyone in middle made Kyler feel like he was out of position and that he should shift into the bomb site and play for an A main maneuver from Big. Regele. Ia, tai cu 2000 de like-uri acum. Nu am bazin, nu. Nu am bazin. La Titan, la Ocean Titan e cu bazin și la Park Lake, la Titan Park nu e cu bazin. Dar e ok, că oricum nu. Adică dacă vreau, am invitații gen, sau am câte o invitație pe lună, dacă vreau să mă duc sau așa, dar nu am avut neapărat timp și... Dacă mă duc la bazin, mie îmi place să stau mult acolo. Nu mă, nu, vezi că nu mai e așa, White Crow, nu mai e așa, să știi. N-are cum să fie ce ai zis tu prețul ăla de 200 și ceva de lei la Silver. Ăla e prețul pe care l-ai tu, că mergi de mult timp. Dacă te duci prima dată acum, dacă cineva și face abonament Silver, dă 85 de euro, să știi. Ce dădeam? Gândește că eu când m-am apucat de ăsta recurent la bronz, primele 3, 4, 5 luni e mai scump și după ce ajunge se stabilizează prețul și se dă mai puțin. Că tocmai de obicei te duci o lună, 2 te lași și atunci îți ia mai mulți bani la început. Maybe one of these two can do it. On a serious note, I mean, Cuban in that timeout is probably just saying, guys, calm down. Like we're playing well. We have the right ideas. Like, and I mean, especially the knowledge of a new team. These mistakes and miscues are going to happen, but everything's going as we want. Păi probabil ai tu reduceri, mă, e scump, nu e, crede-mă, nu are cum să fie doar atât, îți garantez 100%. Dădeam eu mai mult la bronz. Ai tu reduceri pe la firmă, de la ceva, de la... Dar dacă tu te duci prima dată, gen, acum să faci cum sau ceva, e primele luni sub 3 milioane la... Și dacă, deci eu făceam bronz la un singur de ăsta și era peste 3 milioane. Bronz, repet, bronz, da, că Titan Park-ul deși e imens, e bronz că n-are piscină. Sau saună, sau asta. Uite, băiat să dea 50 de euro cu 3 ani cu reducere de student și zici că acum dai 2 milioane și jumate, că aveai tu, ai ceva reducere, ceva recurență sau de-astea. Acum locuiești în domnii zona aia? Ce? De unde ai scos-o pe asta, băiat, mă? A fost de 2 ori în Domnești. De 3 ori, de fapt. Odată l-au petrecit și de 2 ori la Dorian acasă, dar în rest.
You could just see him tracking the sound cues, the footsteps, and now Sin, they know they've got Kyler boxed in. He doesn't know where the next peek is going to come from. And there's the AWP hitting the deck. Big take everything away from them. What a start it was for Ents, but that is E now prețul pentru long gone. Corporation 207. Ah, scuze băiat, exact ce ca reducere de la firmă, gen. Toate corporațiile au reduceri sau avantaje. Majoritatea au la Marcus Corporatorile astea îți dau la World-class zonii și dau și 100 de lei pe lună și nu se duc sau ceva. Deci, na, poate n-au chef, nu vor, ca idee. Dar mă refer că dacă n-ai vreun discount sau ceva și te duci acum, vrei tu de pe stradă să te duci sau să îți faci un an, e mare preț. Parcă a fost o discuție că vrei să cumperi casa acolo, nu, m-ai confundat. N-am vrut niciodată să cumpăr casa în Domnești. N-am interes în zona aia, n-am prieteni, n-am familie aproape, n-am nimic, e și altă parte a orașului pentru mine. Foarte departe. Shortly follow. Nothing Ents can do. Yeah, massive damage from Dia, just nothing to follow it up. So Big will take a lead. They really got into another gear here. Big last year really starting to make tu livrezi pentru all class. We've seen some good performances. Cum livrezi pentru o sală, Sakerson? Brought it out, Pro League had a lot of showings on it. Da, mă, știu că corporatiștii au reducere la oriclas, e standard, adică e destul de standard cel țin în București să ai. Nu știu asta, de-aia am zis lui băiatul ăla că el vorbea prost acolo de preț, că nu e prețul ăla, ăla e prețul care el reducere, știi? Eu i-am zis, adică, na, eu știu că anul trecut când m-am apucat, nu anul trecut de fapt, în 2022 spre sfârșit, 10 anul trecut la început, ca să fim mai de așa, aveam bronz de la recurent și am ajuns de la 3 milioane jumate sau ceva de genul, cât era la început, 330 de lei, 340 de lei în funcție de curs euro, să am, nu știu, 200 și ceva de lei. Și după dacă am văzut că mă țin un an, mi-am făcut acum un an cum ar veni abonament, am prins ceva de ăsta, de Black, nu de Black, da, ba, da, Black Friday, am prins ceva de Black Friday, nu știu ce, și am prins 100 și ceva de lei. O lună vine, cum ar veni, dar am plătit odată. Hai să dacă n-am... Încă o să pare relevant cu treburile, dar joacă Nexus aici, nu? Nexus nu sunt la concursul ăsta, e un curs de $1.000.000, Nexus joacă la rămără, la Major. Livrezi hârtie, geluri, hârtie, A4. E cum mă livrezi pentru, pare că gen sunt... Sau ai zis că livrezi la work-class, că ai zis că livrezi pentru. Când zici că livrezi pentru, mă gândesc la Blovotas, Bolfood, astea, știi? Dacă zici că te duci cu chestii la ei, atunci, na, mă gândeam că... Știu că n-apar, de multe ori nu sunt aici, nemon. Da, am prins ok, asta am prins. Am prins înainte de scumpire și chiar am prins ok, sau mor, chiar mi s-a părut preț bun. Ceea ce e good, sunt happy. Și deja m-am și ținut 2-3 luni, dacă mă mai duc 3 luni, deja mi-am scos banii aici de bun, ca și cum aș fi dus recurent. Echilibrul de a rămas fața lui Costi Max blocată pe ecran și facecam-ul tău nu se mai vedea. Știu, s-a blocat la un moment dat facecam-ul la clip, știu. Și am tras și... a fost, dacă vă aduceți voi aminte, sâmbătă când am intrat pe un live, nu mergea web-ul. Sau ceva de genul. Sau am intrat și se auzea web-ul de 2 ori. Atunci am schimbat placa de captură. V-am și arătat, uite. Uite, vezi că e strâmba asta. S-a strâmbat și nu mai mergea, nu știu. Ce ai văzut ce s-a întâmplat? Adevărat ar trebui să mai bagi taps, dar vezi că-s bine big aici, de la 3-0 sunt bine big, Ce prelungitor folosești? Nu folosesc nimic, dacă se arde, n-am nicio supratensiune, nicio supraprotecție, nimic. Da, te sună ori clasa aia, te întreabă ce faceți, mai veniți pe la sală, mai ce vrei mă, dacă le-au mai scăzut oamenii, trebuie să facă și ei să aducă cumva oamenii la sală și mulți se duc de rușine, de alea, nu știu care treaba, mie n-am nicio rușine să refuz dacă zice cineva că nu vreau ceva. Am trecut peste punctul ăla.
Kubin having his say across the board. Yeah, this time I might have a little bit more of a stern conversation from Kubin. Yeah, I think it won't be so much as chill. It's more like wake up at this point. Yeah, first one was, you know, it's okay guys. Game plan still seems like it's working. We have a couple miscues. Uitam la noul video de la Avi, ne-am uitat 2 minute că a început meciul ăsta. Ne uităm după. Gobi looks very animated as well on his timeout. Always makes the most of those 30 seconds he has on the mic. Vezi că, deci da acest de big ăștia, au bătut Nexus și alea, dar i-au bătut pe Cloud9, nu știu ce să zic. Atenție, Răzvane, eu înțeleg că big nu mai sunt ce au fost sau cea, dar i-au bătut pe Cloud9, eu zic să... Nu e așa ușor i-au trimis pe Cloud9 la showdown, mâncați-și gura ta, e groasă. Mai mergi 3 luni, trebuie să mori, știu, văd, da, e... Yeah, I think Eternal Fire demolished BB. Oh, Process fast out middle. Cătălin, mă duc doar cu antrenorul la seara, să știi, adică doar în zilele în care mă duc cu antrenor cu antrenorul. 3 zile pe săptămână e suficient pentru mine în punctul în care sunt acum. Goofy traded out at 3v3 and a minute 25 left. Good nade to the back of the donut. Diha can't get away. Best of 1, da. Dar cred că și scrie la începutul rundei că e best of 1. Da, a avut derby și cu Astralis, da, adică nu e chiar așa big-ul ăsta, ești nebun. Adevăr, poate să piardă cu oricine, dar poate să și bată multe echipe big. Glaive Lions de când? E de ceva timp. A prins și un pic din echipa veche. Wow. Spot cu utilitățile, ești nebun. Joacă românii după meciul ăsta. După meciul ăsta joacă Sebi. Joacă Sebi. Mă rog, meciul trebuia să înceapă la și jumate, dar vedem, nu știu dacă să înceapă neapărat la și jumate, dar în pauză ne uităm la vlogul lui Navi. În partea cealaltă e abia 4-2. Cred că chat o să ne uităm la Game Legend cu M80. După care o să just make sure they get as much out of this half as they possibly can, right? You want to leave this half. Se uită la Furia, cred. The maximum amount of rounds available. Prinde și finalul de la Spirit, e bine, mă, avem, e bine. They are the favorites going into this game, and I think people were kind of tentative of saying that because we have seen Big lose to teams they absolutely shouldn't. We've seen that in the RMR qualifiers, and it was interesting point brought up by the desk again. Sunt în grupa B la Rămârul, 18 februarie. Este alt concurs. Dumi. It's such a crazy concept when you hear them outline, and they're exactly right. But this is like kind of the first half of their year. Mă lasă un pe băi să întrebe gen dacă e best of 3, best of 1, că la câte concursuri ne-am uitat și la câte formaturi am urmărit, na, e greu să înțelegi și Swiss și alea și alea și alea. Eu înțeleg că sunt într-un fenomen și majoritatea, dar mulți care intră poate și doar să uită la meciul, nu știu exact de fiecare chestie. Lasă să întrebă, băieți. Că, na, e o întrebare destul de pertinentă aici. Nu toată lumea folosește HLTV-ul sau urmărește. Opa. Has he got one in him here in Katowice? Lol. Ships in the night as they slink on past. Goofy runs right by him, and he's calling all the information, but it's fake. It's wrong information. They say the doors is clear, and Crimbo has no idea though. No idea that Goofy walked past, and that will end up being his bane. A little bit of awkwardness, but still Goofy's able to shut it down. Good round from Ents, good round from Hades. We just talked about the off. Asta e o întrebare de unde regalii la OG, nu sunt la concursul ăsta. Se pare că au jucat anul trecut la o calificare OG, parcă au jucat un play-in, parcă la Cologne, dacă mi-aduc eu bine aminte. Nu? O să mai vedem pe regalii la Showdown. Showdown-ul care este după RMR. Deci noi avem acum Katowice, după Katowice să fie pauză 2-3 zile, unde să mai pun niște clipuri, vloguri, chestii. După care începe RMR-ul, după iar avem RMR-ul, bla bla, avem RMR 10 zile de RMR, ești nebun. Țineți-vă că iar îi dăm top. După care... După care o să fie Showdown-ul. Acolo o să vedem, la Showdown o să vedem și pe Game Legend și pe OG. A zis ceva de un Sebi, cine e Sebi Volt? Da, Volt îl cheamă Sebastian Maluș. Ai spus că ăsta e concurs cu premii de $1 milion de euro? Da, dolari, cred, dacă euro. $1 milion de dolari. And with the kill,
Big is saying we know this is going to weaken your mid defense. It's going to be very far back. No one will still be in. Da, este unul dintre cele mai importante concursuri din istoria jocului. Katowice e super important. Să vedeți ce atmosferă să fie, că nu o să fie pe LAN. Și o să înțelegeți de ce e fenomen acolo, e fenomen național când e concursul ăsta. Mamă, bomba, bă. He's dropped the bomb at the back of the pack, and that might slow Big down. Especially now that the op is just zeroed in on this angle. That's not fun for Prosus. Oh, it started so well for Big, but it's starting to fall out of their hands here. They've got to fight back in this mid round. Ce duel a arătat Goofy aici, deci da runda. Headshot on Goofy. But Hades is not done. He wants to move forward, and this is going to work out for him. The Polish offer locks it in a second. It's fantastic from Hades. Vezi că au început polarele să se obișnuiască cu movementul nou, ești nebun, și au început să tragă polarele bine rău de tot. A început, domne, că e polar nu știu cum, că e polar nu știu când. Dacă te uiți la Monesi sau la Zivu sau la astea, parcă intră polarul mondial. Pe bune. O dată pe an în Katowice, da. O dată pe an, na, dar n-a mai fost de mult major Katowice oricum. Ultimul major la Katowice când a fost? Cred că până în 2000, nu mi-aduc aminte să fost prea curând, da? Nu, când a fost cea ultimul major la Katowice? 2018, 2017, nu știu. 2016, 2019 a fost Katowice major? Da, n-a mai fost de mult, n-a mai fost de mult. O să mai fie probabil în 2025, poate că anul ăsta deja s-a anunțat celălalt major. În Shanghai, în câmpul Shanghai. 6-6 open to anything. Hai băi, îți bate și voi, ești nebun să se bucure polonezii. Will not be given that same mercy. He's taken out by Hades as op, and we mentioned it just a few rounds ago about Hades. Vezi că bun Hades, 12 cu 4 nu mai sferi. Ai văzut un avit mondial? Da, lui Mouse le-au expirat puncte că aveau formă bună. Ei n-au și ca la Blast și le-au expirat niște puncte din... Genii aveau puncte de la Pro League, de exemplu, de la de-astea și, na, trecând timpul le trec punctele pentru formă, pentru achievement-uri și chestii și atunci au mai scos în puncte. Navi au bătut, au crescut un pic în puncte, Virtus Pro și ei, că na, erau pe 5, mi se pare VP. Aici la Katowice o să se dea multe puncte. Gen, dacă Navi câștigă Katowice, de exemplu, și FaZe sau Vitality, nu știu, nu prin play-off sau chestia asta și pierd foarte multe puncte, în principiu cred că FaZe, că ei au mai pierdut poate niște puncte și pe la Blast, Navi o să ducă sus rău de tot dacă câștigă Katowice. Gen, Navi, dacă câștigă Katowice, Navi poate să ajungă top 2, zic eu, cam așa, sau foarte aproape de ele să strângă la puncte, că gândiți-vă că e diferență mare, adică Navi cât au acum, 400-500 de puncte acolo în top, alea următoarele au 900, dar acum Katowice le dă multe puncte, îți dă 500 mi se pare, dacă câștigi, și atunci ar putea să ajungă. Nu știu, nu cred că se mai ține vreun major în România, sincer, Alex. Speranța mea ar fi să se țină un challenger de ăla, dar și ăla e greu de ținut, eu la alea sper. Și nu uitați, aveți giveaway zilnic în descriere, da? Expiră la 11. Mai aveți 5 ore și ceva să mă scrieți dacă vreți să participați. What? What? Se aude de la celălalt ăla, nu? with the miss spray. Please have something connect for the guy here. He's looking for it and he will. Dar unde-s Gamer Legion, chat? Vedeți aici pe ecran? Ăștia stens. Ăștia Spirit, uite-l pe Shiro și pe Magisk. Ăștia polonezii aia de nu știu ce. Da, uite, Navi au doar 438 de puncte, de-aia zic. Dacă Navi câștigă, mi se pare că iau 500 de puncte acum la asta. Și ar putea să ajungă bine rău de tot. Poți să explici formatul? Ok. Stai un pic să mă pun full web ca să nu se vadă link-ul ăsta de aici. Deci, hai să vă explic formatul. Da, sunteți pregătiți? Deci, chat, noi momentan, pentru 3 zile, de pe 31 până pe 2, suntem în play-in. Play-in ce înseamnă? Sunt 16 echipe și 8 din astea 16, 8 se duc la Katowicele mare. Sus de tot în dreapta, ok. 8 echipe se duc la Katowicele mare. Katowicele mare împărțit în două grupe, da? Grupa A, grupa B. Navi sunt în grupa A cu FaZe, Falcons și Complexity. Eu zic că e o grupă bună și din punctul meu de vedere ar trebui să ajungă aici. Adică dacă Navi bat 2 meciuri, ar și ajungă aici
ar trebui să prindă play-off-ul, pentru că nu văd cum ar putea să-i bată, cam oricine vine de la play-in ar trebui să-i bată. Pe complex te-am mai bătut o dată, sper din tot sufletul să-i mai bată încă o dată și aici dacă ar dau cu FaZe, o dau pentru seed. Adică aici ar dau cu FaZe, ar dau pentru seed, pentru sferturi sau pentru semi. Deci Navi dacă bat 2 best of 3 sunt calificați. Dacă pierd Navi în primul ăsta, după trebuie să bată un best of 3, 2, 3 best of 3. Deci au de jucat mult rău de tot, joacă după în fiecare zi. Dar eu sper să bată și să ajungă în... Ideea în felul următor. Echipele care din fiecare grupă care ajung în final de pe upper bracket, aici ajung. Câștigătoarea se duce în semi, pierzătoarea se duce în sferturi, așa și de aici, după care cealaltă finalistă ajunge de aici, din finala lor. Sunt practic, e un double bracket pe grupă. Și ăsta e quarter, ăsta e, quarter final, sunt doar 2 sferturi, 2 semifinale și finala. Astea încep de pe 9. 9 vineri, adică vineri o să fie 2 best of 3-uri. La fel și vineri, sâmbătă și la fel și duminică. Mă rog, duminică e best of 5, o să fie interesant o finală best of 5. Și aia e. E interesant, adică teoretic avem minim 3 zile în care vedem pe Navi. Sper să fie doar 3, sincer, adică nu vreau să mai joace. Vreau doar să bată primele 2 best of 3 aici, să-și asigure play-off-ul, să știm că îl prinde pe Mihai în play-off. Și la fel sper Gamer Legion să pice, nici nu știu, poate aici o să fie greu pentru Gamer Legion, sincer, în punctul ăsta o să fie greu cu Mouse, cu Monte, cu G2, cu Vitality. Dar vedem. Și dacă câștigă Navi, păi da, dacă Navi câștigă acum în ranking, ar putea să ia 500 de puncte, FaZe mai pierd niște puncte, să zicem, mai pierd și Vitality, ar putea chiar să fie locul întâi, depinde de ce fac restul, știi, depinde de câte puncte au restul. Dar o să vedem. O să vedem ce se va întâmpla. Că... Two makes up for it with that headshot. Yeah, beautiful flashbang from Tabson as well. That's the kind of flashbang that makes you pump your fist. Vedem. Now it's magnificent. Mai e mult până acolo. Am auzit că Simple ar vrea să revină la Navi. Unde ai auzit, Andrei? Doar nu discutăm mai departe. Nu mai discutăm de o săptămână, m-am decis să nu mai vorbesc despre Simple pentru că e aceeași discuție pe care avem pe fiecare live. Oamenii care se uită zilnic deja sunt agasați de chestia asta și eu personal sunt agasat de aceeași discuție. Mi se pare că suntem DigiSport, Radu Naumu și cu ăla. Ce face Simple? Ce să facă Simple? Oare s-a căcat astăzi? Oare s-a șters la gură? Oare o să vină? Oare nu o să vină? Unde ai văzut că vrea să revină la Navi? Că n-a vorbit nimeni despre chestia asta. Simple e în saune, pe Power, pe petreceri, pe Instagram, până astea se joacă canter la mișto pe Facebook. Shutting down the pistol despite the fact that Ents gets that kill over towards Cave. They get the trade, but nothing after that. So, unarmored Glocks, a P250 on Diha. Always worth the investment. It is always worth the investment. La Spirit o să ne uităm la Gamer Legion, că avem un român acolo, da? Și ne uităm și la Spirit dacă prindem finalul de acolo, vedem. Is there anything for it? Yes, there is. There it is, baby. Up to the P250. It's paid for itself, and it's taken a ton of money. Eu nu înțeleg asta cu am auzit. De unde le auzi, ești nebun? De unde auziți lucrurile astea? De nu le aude nimeni. Dacă zici TikTok oricum acolo pe TikTok, și eu pot să zic că fac un cont la mișto și zic că am auzit că Simple vin la Nexus. A pus Navi vlog și a vorbit și imei jumătate de vlog? Adevărat? Hai că ne-am uitat la vlog, dar ne-am uitat doar 2 minute că a început meciul și n-am apucat, dar continuăm acum. Bă, bune, Simple până la Major n-are treabă, deci de Simple discutăm din aprilie. Din aprilie probabil o să se mai apară leak-uri după Major, adică după Major o să înceapă discuțiile. Până atunci, sau în timpul Majorului, dar de atunci n-are sens să discutăm ce și cum. După Major putem să discutăm ce se va întâmpla la Navi, că la cum joacă Navi acum, credeți-mă, nu-și face nimeni loc în echipa asta la ce joacă în momentul de față. La ce vibe e în echipă sau ceva, nu are nimeni, mă rog, care nimeni loc, îți dai seama că... Dar ca idee, echipa e bine cum e în punctul ăsta. Dar depinde de ei, au Katowice acum, au RMR-ul, au Major-ul și au 3 concursuri importante toate. Și acum vedem din ce e făcută echipa. Cât de bine joacă, cât de bine nu joacă. Dar nu, bă, de Simple în primul rând nu se vorbește în vlogurile Navi ca idee. Asta oficial, eu mă întreabă băiatul ăla de unde a auzit că am auzit. Poate a văzut omul ceva să ne lase și nouă, na, nu știu. Că așa am auzit. Intru și eu pe la DigiSport, le dau un mesaj pe WhatsApp. Am auzit că vine Hese până la urmă și că Bolocana ăla nu și-a bătut joc de voi. Nu e chiar așa. Două surse ceva. Asta e exact cu aia cam un băiat e românească măcar, înțeleg. Două surse, dă un clip. Pe după Major se zice că ar vrea să revină pentru că se simte pregătit, parcă de la tine Jaxy de pe top, de pe hâlătăvă. Dați-mi chat un pistol. Dați-mi. Chat. Dați-mi ceva. Dați-mi ceva să fac un chest necugetat.
Dați-mi ceva, chat. Dați-mi ceva să fac un gest cu dați-mi o lasagna să o mănânc. Dați-mi ceva. Dați-mi ceva, chat. But it is just a single kill for ENCE here, not really gaining any control elsewhere. And Matu should be taking this kill. It's always scary when you're up against the duel this close against the Tech 9, so you'll back. Like, okay, get me the hell away from this. I don't care what his HP is. It feels awkward. Now it's much better. Can enjoy Am the pus un safety clip of the non-staging, donut. băiatul Here ăla. comes Process as well. Deci când e majorul, Andrei? Ai văzut la mine în clip. Dar când e majorul, ia zi. Overkill with the headshot. And Kylar and Hades, well, they're just Și el s-a uitat la un clip în care a înțeles de la mine, care eu n-am zis asta, că am zis eu că Simple, din ce am zis eu, a dedus el că Simple vrea să întoarcă la Navi. De ce nu spui băieților că ești în discuții să intri la IEM Apartments? Păi, cu colaborator. Deci pe 50 acum. A real bad patch of form. I think they maybe reached the limits of the streak they can go up against in that first half. They were very fortunate to find the first three. Cât am, Andrei, și dacă Simple, am zis că Simple o să revină după major, sau poate revine după major, poate revine și în a doua parte. Ce ai auzit tu așa de s-a părut ție că e foc acolo? Că am zis un lucru pe care l-am mai zis 100 de ori. Ceea ce faceți dacă o bag pe Tony în vlog? Ce gest necugetat faceți pentru mine dacă o bag pe Tony în vlog? Place your stakes and your baits. Te pup, Iulia, mersi frumos. Mersi frumos de 5 gifuri, să rămână mult de tot. 10.000 de likes. He's going to be checked here. Process looking towards Kane, in fact, so the angle was just perfect for Deha to get that headshot. Mantu trading back. Yeah, but Glave's probing towards facem crimă dacă și crimă. Dacă și filmezi ca un cameraman. Aoleu. Deci ăla e targetul, am înțeles? Ăla e focul. Ok, mă, frate. To give himself all the information for the correct decision. They've got one Molotov left on Deha. He's going to use that to hold them back for the bomb plant, and then the retake is on. Cum au clown noi, doamne, derby cu Rebels. Thanks, Julia, thanks. Thanks, man, dar thanks. Woman, actually. Ai putea să arăți unul de memes? No. Faci vlog în vlog? Big have the significant advantage here. Glaive looking towards his first target. It's Taps and the in-game leader on the other side gone. Glaive doubles up, but now he's alone. He needs a quad kill to close this, or at least needs to delay the time long enough so there's not enough time to defuse, and he will be taken out through the box, and the defuse will come through for big. It's 11 rounds, Ents unable to survive in this one, and that might just be it. Yeah, you can see Glaive does a great job in that post plant, 2 kills, but every time he gets a kill, you can just see his options are being taken away, and just the superior numbers for Big win out in that retake at the end of the day. A 4-on-2, willing to let 2 players go down as they just keep gaining space and keep restricting Glaive more and more. They've got complete control, complete momentum on the German side. I mean, Ents will keep having money, sure, to get rifles out because of the loss bonus, but at this point, you can't really lose another round. Big at this point. Ce părere de rostul actual la Ents? Bă, are potențial așa, dar o să mai dureze un pic până o să se lege lucrurile. Că au schimbat niște lucruri, îți dai seama. Mai dureze un pic. Dar nu mi se pare că are mult mai mult potențial față de rosterul vechi. Adică cred că o să fie maxim ca rosterul vechi, așa, gen top 20 acolo și chestii, dar nu-i văd neapărat mult mai sus de atât. Mi se pare că au luat așa, cam ce a mai rămas, știi, cam prea au foarte multe opțiuni. Dai seama să bagi mea o vorbă bună pentru tine să intri în vlogul la Navi? Nu, cred că o să mă pună pe mine. They haven't taken it is when they haven't even executed anything along those lines. Yeah, well, it looks like Astralis are going to have a chance to battle up against a lot of the X's here in Katowice. They just had Heroic in front of them. Now Glaive going to be going up against them, most likely in that elimination game. Yeah, Astralis playing against all their old demons. Hai zi, Tonia, că e iubită de toți românii. They gotta beat their past before they can move into the future. So poetic. 35 seconds though in this round, and
It looks Doamne, like frate. it's just going to be Ce that show. stall out play at the doorway with nothing happening. Îmi pleci miercurea Time viitoare. ticks on, and Înainte de we play-off. have two rifles to play with in the Da, next până în round, but it is Polonia 12 now for big. cât poate să e 2 ore până în nu mai știu ce oraș e scala acolo la ei. În Cracov mi se pare, după care mai e o oră până în Katowice, că o să fie cu escala, nu e zbor direct 100%, cred, nu cred că s-a mai schimbat ceva, adică cred că e cu escala cu alea și după na, de acolo de la aeroport alea, adică ai 4-5 ore tot transportul să zici, adică nu e ca și cum e, na. Yeah, you almost have to force them to respect you and change that up. And Ents haven't done it. They haven't been able to compete really across the board. And it's been a good team effort today from Big. That's what we always say about them. You know, obviously the stand-up players in Crimbo over the last year, and Îl arăt pe ăla, trebuie să-l descarc. Că n-am altfel cum să-l arăt. Nu plece vreun număr ceva aici de bun. Da, în Cracov e scala face o oră jumate, cam așa pe drum am fost și eu. Da, păi așa era și data trecută. Că na, așa e în orice oraș, adică și în România. Dacă nu vrei să vii în București, vrei să duci Timișoara, Iași sau Sibiu sau un Cluj sau așa, ori în București, de aici e scală, știi? Adică așa sunt toate și așa e și la ei. E cam aceea structură în mare parte. Doar în țările astea foarte mari, unde sunt mai multe aeroporte și aeroporturi. Nu contează, aeroporturi. Și te poți muta dintr-un loc în altul. Vezi ce a scris Robiu? E deja tunea de fazele cu smeci de pe chat, i-am zis eu pe Insta, a zis că e drăguț și a râs. Omul nostru a vorbit cu Tony, e incredibil așa ceva. Ferească Dumnezeu. Ok, chat, nu o să mai apară în vlog. Ok, chat. Ok, chat. Aeroport. Aeroport. I think that's his first kill of the second half, gets 2 out of it, and now Goofy inside of right. Crimbo made a step and does not get the kill. Bă, dați observa că așa s-a întâmplat și la Heroic cu ea, 12-8 și după care au început să piardă runda, așa și la Big 12-6 și au început să piardă runda, ești nebun. And Ents find a way. 7 rounds picked up. That's our first round in the second half. Another 6-round streak. Big has had one of those in each half. It's the classic, Jason, you know, you just win every single round, you get to 12, and suddenly there's a last hurrah. Yeah, the question is how long does the hurrah last? Yeah, I don't know. Is it a 1-round hurrah? Is it a 3-round hurrah? Or is it all the way to overtime hurrah? 6-round hurrah. Bonus rounds hurrah. Hurrah, hurrah. Here we go. Well, Mantu says the AWP. No money problems on him. He can drop a weapon on him. Am un buget de $100. Bă, Alwin, ai băgat la giveaway? Că dacă ai $100, cred că poți, dacă ai folosit codul meu, cred că poți să te bagi și la giveaway-ul de azi, că am dat un giveaway. Bă, intră și uite-te la cutii și vezi gen în principiu, eu așa recomand, adică te uiți că toate cutiile ai șansele acolo pe care le ai să spice fiecare skin, știi? Și te uiți și vezi la ce cutie ai șanse mai mari să spice un skin care îți place ție, nu știu cum să explic. Adică la fiecare ai procentele de la skin-uri și vezi ce, na, că nu există vreo, e probabil fair chance, adică e random. Cum reușesc să bată Big ăștia pe Ens când au pierdut cu Nexus pe Vertigo? Au pierdut și pe Ancient cu Nexus. Da, o să fac live de la Katowice pe canal la mine, da. Doar că cred că o să avem 5 sponsor Racer sau ceva de genul, că ei ne asigură transportul și astea. Sau Predator, nu știu, să vedem exact. Dar ar trebui, am acreditare de aia, trebuie să pot să am acces pe un backstage pe acolo. Le bag la jucător camera nas când mănâncă, vedem ce să pot să filmez pe acolo și că până acum am fost doar în față, acum s-ar putea să am și badge de la mai așa și să pot să ajung prin spate, să vă arăt pe acolo care-i treaba. Bag în producție, le full calculatoare, bă, descurc bă chat, mă descurc ce aveți. Nu se descurcă românul peste tot. Now, depending on the weapons, how this round kind of ends out, Crimbo's got money to drop an M4 over, so there's still cash if he can keep it alive. Poate te duci la alegere Nexa? Good nade, he heard the Molotov damage, but Diaz still trapped into a corner. O să mă duc să vorbesc doar cu Mihai, cu Volt. Că la navi pe acolo, dacă mi-o face cunoștință Mihai cu cineva așa, dar nu mă bag, îți dai seama că nu cunosc, nu pot să mă duc la băieții ei. Eu zic că ea cine ești, mă, pleacă de aici. Nu e chiar așa. Ce folosește SEO mai mult? Tot CPU heavy. Diferența între același CPU cu o placă video mai slabă și același CPU cu o placă video mai bună e 5% ceva, adică e cel mai important e în continuare procesorul la joc.
but Jihad does it. He gets the triple kill, and because they win the round, he is the hero story of this one. But at some point, I mean, it's great from Diha, and it's obviously doing a lot to open up these rounds. But this is back-to-back rounds. He's done it for you at this same position. That can't be the only thing you're relying on. So it's bought you some time for another option to open up, and that's the question. Can ENCE find another player who's able to make a play like that somewhere else on the map? Can someone else step up, provide an opening kill? You got to imagine those B defenders are going to be on notice as well. Got B calls his second time out, gets his hands involved in the conversation. It's a very motion-based performance here in the coach timeout for God B. Turbuțana de pe la Neymar și fapt că pe la Nexa. Bă, e vorba de că nu e ca și cum eu stau acolo în public și țip la ei. Că așa dacă stăteam, îmi luam bilet la VIP în față și țipam la ei, e altceva, dar una e să mă duc lângă, că după ăia poate mă știu după și zic, bă, ce ai măi cu capul? Așa, Neymar și Mbappé crezi că să știe vreodată că a strigat Turbuțan după ei? E ceva standard, dar așa se ducă o persoană care e în comunitatea asta la ei să le bage camera în nas, nu e chiar plăcut, mai ales că după o să știe ea, gen. Adică nu sunt la nivelul ăla de nu o să știe niciodată, că poate să afle, știi? They're not in the best position when it comes to the purchase. So AK-47 for Crimbo. All for Mantu. Un site unde pot să dau skin-ul pe el. Dar skin mai scump. Bă, am pot să încerci Skins Monkey. Ai link la... Ai link în toate clipurile. Băieții care colaborez cu parcă de clipuri. Nu, ferească Dumnezeu. No longer is that all up around. Minute and 7 seconds left. ENCE have actually got something to play with here on the T side. The early portions, they were getting no room to maneuver, but here's the young back in the hands of Tabson, and what a shot straight to the face of Hades. Unde Andra nu cred că e Andra mură pe live acum, nu cred. Nu o să fac live, nu știu de unde să fac live-uri de acolo, o să vedem, nu știu. Nu știu. N-am nicio idee momentan. Crimbo only manages one, so it's just Tabson, in-game leader, trying to pull this one off the load. And now they know where he is. He could catch them running back. 30 seconds left. He has the bomb in his eyes, and he's not able to land a shot. A couple of opportunities there, but eventually ENCE will pick up that round. Nu am văzut niciun, cred că niciun material vreodată cu ea. De nici chestii. Am uitat la clipul al Rovion ieri. Atâta timp cât nu urmăresc, nu mă deranjează cu nimic, nu știu cum să explic, adică eu mai aleg în general conținutul pe care îl urmăresc, dacă nu-mi place ceva, renunț, nu sunt genul să critic sau să dau, nu știu, am dat vreodată vreun comentariu să zic, bă, nu sunt de acord cu ăla, nu-mi place ceva, e atât de mult loc pe internetul ăsta încât nu-mi place să nu mă uit. A, dacă am o opinie, bă, uite, din punct de vedere, nu știu ce sau cea, dar dacă nu-mi place ceva, nu mă zic că e nașpa sau așa. Nu, chiar nu. Am înțeles trendul ăsta care s-a creat atunci, că domne, a apărut un film și nu știu ce, dar a băgat tasul bani în film și a băgat-o pe ea în film. Pare ceva ce ar face orice părinte care, la o scară mai mică, dau un exemplu, să zicem că ai consolida o piesă de teatru, n-ai vrea să fie actor principal. Nu? Adică gata, băi, frate, băi. Ce facem, chat? Ne băgăm direct la vlog sau vreți să vedem dacă ce se întâmplă la Cloud9 acolo de mare derby? Că Samorjan e incredibil, fac Cloud9 derby cu Rebels, cred că se ceartă rău de tot aia, mă, Samorjan, spre toți 100%. And again, it just goes back like when Big has like made the mental decision to challenge that area of the map. Bine, stai să vedem că dacă the only round they didn't is the spectacular Diha triple kill. That's not sustainable, as you pointed out. O să-i bată, mă, acum, mă. Un counter pe Mirage. O să-i bată, gen. I-au condus ea că, na. A, și pistoale, au luat alea. Vlog, bine, ne uităm la vlog. Why not do it all? An ace lies in front of him if he can collect these two kills. That's taken away by Tabson. 8 seconds left and Process will get the job done. Respect big. Chat, ne continuăm vlogul atunci, așadar, și vreau doar să vă readuc aminte că i-au luat ăștia like-ul, stați liniștiți.
Stați liniștiți, o să-mi ziceți după Jax, intră la aia agenda. Bine, lasă-mi, intră la vlog. Uite ce ai Soares. Atenție mare. Ce faci, Mihăiță? Te faci masăr? I remember the game against Complexity at Blast Fall Finals. We lost to them. We gave them the comeback. We lost a crucial 2-5. After that, we just could not close the game out. Asta zic și eu, hai la... Mă, la meci, mă, frate, mă, că e derby acolo, îi bat Rebels ăia să moară Jana pe Clown9, nu vreți să râdem și noi? Bă, chat, bă. Stați un pic. Stați un pic. Îi bat pe ăștia, n-am vrut să râdem și noi ca românii, ce aveți? For the trigger discipline and really try to get maximum value out of that. Că vlogul imediat, oricum are 3 minute după ne băgăm la vlog, dar îi bat ăștia, îi bat Rebels, Casey, Olimp, Chiserec, Sunix și Flay, loc 100. Mai țineți minte când vă ziceam eu gură de babă, bam, uite-ți vă arăt clip. Asta vă arăt după. Mai țineți minte când vă ziceam eu că bate toată lumea, pe toată lumea, mai țineți minte? At least mopping up Casey over at jungle. And so Cloud9, they compose themselves here, not rattled yet by the little lead that Rebels have amounted. Oh, great position. Yeah, this could be the bomb cut loose. Ooh, you won't commit to the fight just yet. Goes a little later and will still pick up the kill. Bomb now away from the Rebels and they are split up. They are worlds apart. Both player, single player in this game. Oh no. Hobbit, this is a little awkward. He started running, and so now they're locked in this kind of duel. But Hobbit knows the longer he keeps him here, the more. Oh God, he goes swinging wide, and now suddenly Olymp in with the backstab takes out another. Perfecto with this AWP. Look to be a saving grace. And that lack of the AWP punishes Cloud9. Perfecto can't do it. Olymp with the backstab finds 11 for the Rebels, and they now know that this game is in their hands. The money is gone for Cloud9. They're faced with a really awkward decision of the Cloud9 squad. Băi, nu se poate, ce rundă le-au luat, ferească Dumnezeu. This fight over in the apartments, they didn't realize it, but that is the fight that gives up the round. It lets Olymp come in on this backstab. And he has his way with Cloud9. This is a disturbing way to lose the game. It feels like that round is the kicker, that round is the GG moment in and of itself, just in the way that Cloud9 use it. And with all the criticism of the lack of AWP player, the lack of star on the star-studded roster, what better way to accentuate it than a round like that? My goodness. Doamne, credeți că au nervi chat? Credeți că au nervi chat? Îi bat Rebels. Credeți că au nervi? Some fantastic CS, but at a certain point, this is extremely disappointing to see from C9. Rounds falling in that fashion. We've had two. Doamne, dar cât de bine joacă, bă, toată lumea Counter, bă, să moară și noi. Aveți că îl trimit pe ăsta singur. Just like that, they pop into the empty bomb site. They take space. And Cloud9, it was only a full eco, but it won't even be a worry. Mamă, dar Olimp ăsta aici, nu cred că ar conta neapărat, dar 30 viață trebuie să stea și el mai cotei. Ia vezi că îi sparge Chișerec. Bă, dar cine jucătorii ăștia? N-am auzit în viața mea de nimeni de aici, vă jur. În viața mea n-am auzit de nimeni de aici la echipa asta. Mi se pare incredibil. Bă, de nimeni n-am auzit, mă credeți? Nimeni, vă jur. And they might be about to knock them down to the lower bracket and progress on through the upper themselves. They are 5 kills away from that eventuality, and it is an eventuality if you were to ask the Rebels right now. They are feeling it, they are believing in this. 5 în viață, da, aveau doar OSP-uri. Uite, de-astea de reacțiile, de-astea handbarmele, de-astea mi-au venit și mie. Ai auzit, da, de Hobbit? Bă, frate, incredibil cum îi bat ăștia! Aoleu, ce mă face CS2, mără 12, upset-uri de-astea, best of 1. Winning rounds that seem impossible to lose for Cloud9. Play de la Anonimo și Pero coach. Da, de Spero am auzit, da, de Spero se juca în perioada în care mă jucam și da, Spero fair coach. Uite la vlog, nu că se întâmplă aici marea Macarena aici de bun, stați un pic, că e groasă. De unde ai păcălit alea? N-am păcălit, le-am cumpărat de pe site de la SL.
I say they're good for it. Nu, doar că am așteptat să comande mici și a luat 2 bucăți pentru mine și pentru Alexandra. Că durează mult până vin alea și adică în transportul și durează ceva. Și am mai luat niște chestii și n-ați zis seama, împărțim transportul cumva. Mamă, ce stag. A leg down mid from Perfecto. Not the killing blow, but at least forces a bit of respect out of them. Axal knows that in these moments plays have got to be made, so he tries to make one there. Parcă se aud prea tare comentatorii pe lângă joc, nu? 4v4. Cloud9. Te uiți la Gamer Legion? Logic. On this mid fight. Logic. And they're grouped up over towards A now that they've shut down this mid control. Poate să mai aduceți aminte să nu uit să extrag monitoarele la tombolă. Să vă arăt și clipul ăla lui Măged, la trebuie să fața că e Caterinca aici, bun. Mai aduceți aminte. Sau din ce jocul, păi n-am ce, că mă uit la feed, n-am ce să fac, n-am să dau jocul mai tare. Și eu mi se pare că se aude mai încet decât ar trebui, da. Ia dați și noi cu 2500 de like-uri, mai fiți gogoșari. Mai fiți gogoșari. And so they shall. It was electronic in that round that looked like Rebels were about to start, you know, really running away with this game. Who delivered when Cloud9 demanded it? Who kind of, you know, threw himself out into the lines then and made it work. Prins bine pe dreapta, nu ce să le fac aici. His two teammates playing a little more aggro as he's left watching Con. Perfecto takes a swing, and that is a beautiful shot, trying to make amends for that last round with the AWP. He's nabbed the advantage for Cloud9, and now the Org of Boomich locks down the CT side of it. Kisarek can't find a thing. Electronic pounces up and over and secures a lifeline. Haide mă, mai luați o rundă. Let's go. Mi cheamă pe ăștia chat. Let's go, Rebels. He walks through with an orb, taking damage, and he still gets, like you said, a beautiful flick. That's a lovely kill, but it's such high risk. You lose that, and Rebels have the sight, they have the advantage back, and they surely have the plant. Great Org spray in CT spawn. But Rebels have money for days. They will be buying again. One down, 2 to go. Să moară și de-am ținut vreodată cu o echipă pe care nu știu cum o cheamă, ești nebun, dar n-ai cum să te superi, ești nebun, să-i mai vedem o cât uitați pe Cloud9, nu? Let's go, Rebels, let's go, Casey cu Olimp, cu Kisherek, cu SNX, cu Flay. Sau cred că îl cheamă Kisherek. Dacă era ungur așa-l cheamă. Iubire, ești pe live? Doamne, uitați-vă cine a prins membru gratuit. Fritz Futterman. Ok. Mamă, și mai au bani și așa dacă îmi plantează runda asta și o pierd. Mamă, iar se duca exact bine rău. Ai văzut cum stă la PC Kisherek, nu? Oare îl cheamă Kisherek sau Kisherek? Takes it upon himself to go and take the control, and with that he also gets the open, and now he confirms it is not the mid play. Boomich falls as a route in towards the A site. Perfecto here with that AWP has freedom to peek up over the stairs. Mamă, a luat toată baza, fii atent. Atenție! Atenție! Brings out with the kill, tipping the scales in Rebels' favor. Is this their chance? The nade onto Perfecto looks to knock out another man. Electronic and Hobbit grouped back at the spawn. First have to get past Casey, and he will do so much damage. He's basically done it. Electronic, 12 HP, blind as a bat, can't do a thing. Half the time ticked off this bomb. No chance for Electronic, surely. And as he goes swinging here, no fights have to be given, no ground game. Mamă, ce le faceți, băi, Rebels! Secure their opening round win. Băi, asta a băgat prea multă cafea. Olimp, regele! Echipa poloneză superioară, băi! Incredibil, Rebels! Ok. Oriați, frate, pe counter, că e sigur. Ce aveți? Nu se fac upset-uri. Doamne, ferească Dumnezeu, ești nebun. Chat, m-a anunțat și pe mine când începe la Gamer Legion, bine? Când iese... de fapt, stai mă, Gamer Legion începe exact când se termină... Sau, nici nu știu. Chat, uităm la... De fapt... Hai să ne uităm la vlog și vedem. To go to the playoffs, we didn't. So it was a sweet revenge, sweet 2-0. We proved that we're the better team, and whenever we face them again, we're gonna beat them too. I think Igor's progress, since his first game and now, I feel like he's been more confident, more vocal, and taken more initiative against them.
Deci vă dați seama că dacă GL zice more confident, more vocal și noi când l-am auzit, noi când am uitat la voice comurile de la Navi, Samorjana s-a auzit Igor, one more dead, dead, flash, pick, dead, mai așa se aude, ești nebun. Also, I've played a better game than I did previously. I was more confident and I just didn't care who I'm playing against. I wanted to play my stuff, play according to the game, and it happened. The experience from our previous... Eu uite-l pe Cristian, direct 20 de lei am băgat că ea bătaie C9, cer și o scuze la astea două beții și ferească Dumnezeu. Game gave me the confidence that they're a very beatable team and we just have to trust in our game, play it and don't focus about the score or whatever, because in the long run we should be beating them and we showed an overpass. Against VP and here, you had to do a lot of comebacks. Why do you think that is happening? Чтобы обиднее было. I think our main problem in these games is that our CT side is not strong enough. I wouldn't say it's not strong. I don't think we're as coordinated as we are on T side, because on T side you have to be coordinated. And on CT side, I think we rely more on individuals and pairs to do the work, but sometimes you miss a crucial communication, you don't do a setup, or the setup was wrong, and the defense collapses because it only takes one kill on a bomb site, and they pretty much have all the control they want, and they can just extend and take the whole site. The rotation is pretty long in overpass, and it's a tough one. I think it's very doable to defend A with one anchor. You have to be aware where is the danger and how to counter it. You need to have a set plan before, and I think that round we were rotating all over the place because they were short, they were monster, they went connector, A short again, and we lost track of them. And I think when they executed, we were 3 on B and 1 on rotation, so it was only 1 on anchor and A, and that was a crucial mistake. I don't think we should have left him alone there. So they're on the 11-9. Auzi, la runda aia când i-au luat like, auzi că a fost o greșeală mare și că nu trebuia să lase pe IM singur, na. Și runda aia când s-a dat în spate, e wonderful de la like, fix runda asta. We decided to save. It was just a miscommunication about all of us. We should have taken the control earlier, and when it was time to do the execute, we didn't have the control, we didn't have the space to work with, and in the end Alexi got entryed by the op, and we just decided to save because it was an unwinnable round. So we made the best decision there, but failed on so many different departments earlier. Is winning 2v5 and 3v5 in the last rounds of regular time is a freestyle, or do you have the protocol for situations like that? We have a protocol for 3v5 to go and kill. I think we have really strong individuals, and on those scenarios a lot of mechanical skills. Bun protocol. And avem un protocol la 2 la 5, go and kill. Bun. Yeah, we just play off each other, and they made a couple of mistakes, we made some good plays, and it'd be like that. I think Anubis fits our playstyle really well. That's why we keep picking it. We understand the map really well. Sometimes, of course, we forget the whole idea of Anubis, but I think it just takes time for us to get back into the groove of Anubis. And any map, I think we start really slow. We need to work on our starts, be focused, play 100% since the start. And yeah, but Anubis is our main map, for sure. Be scared. When Igor doesn't have the op, we rely a lot of our team to play with each other, play together. But when he has the op, he has a lot more initiative. He is trying to get an entry. He tries to coordinate the team around him. But when he doesn't have the op, he lets his team coordinate him and be there whenever we need him. It's a tough sentence. Ați auzit? Adică când are Wonderful AWP, el coordonează echipa, face entry-uri, tot felul de chestii. Dacă nu are AWP, în principiu, se lasă el cum ar veni coordonat și mai mult face suport așa. Adică nu e așa confident pe armă. For Bit, there's double entry on A, and it's never too risky to send Bit alone. He had like 99% chance of getting the frag, so I'd say the CT guy that killed him was like... It's risky for the guy now. It's risky for the guy holding the bomb site. I feel like we always had G2's number, even though we won 2-0 and 2-1 against them. I feel like we always have the upper edge, the upper hand, and I think it's going to be the same way tomorrow. We're going to prepare for them. I feel like we have the better individuals. We'll see how it goes. Of course, it's going to be an interesting match. It's going to be a close one. They have Monese and Nico, Hunter, everyone around them. It's tough, but I think we'll get there. Atenție ce a zis el! We have the better individuals. Now we know why do they give us such a big room. Yes. Because it's huge. I mean, we said that we need a football. Yes, you actually can play football here. So, are you ready to talk about G2? Yes. Oh, okay, enthusiasm. Very excited. I only forgot what happened. So don't ask details. Like, you won. What is the problem? Everything's good, no? Yes. So why you like, I just forgot about it, like it's something No, every time I forget about it, trust me, like every time I forget. Against G2 last time,
unless you won a 1v5 or something like this. I did an interview. He said, "Oh, you won a 1v5." I said, "No, he won 1v4 or 1v3." And then I said, "No, it was 1v5." I said, "Oh, okay." A zis cumva ok fie? A zis cumva ok fie? Aia zic, mă, frate, mă. G2 just ended like an hour ago. We're here in practice room. Let's talk about this a little bit more and about G2 itself. They've been playing with Nexa for already like 3 months. What do you think about that roster change? And do you think Nexa now fits G2? I'm not sure if there are some rumors around them, like close friends or something like this, but for example, I had no idea, because usually, for example, pro players know before that will happen, or there's like a small chance that will happen, but that came out of nowhere. It was, for me, it is unexpected at all for them to bench JKS, obviously because he was doing good. And I don't know, they had some internal issues, like as they said in the interviews. I think Nico said something about it. Could be a good fit. Maybe it's gonna take some time for them to play better, to fit him in the team, because obviously he was IGL before. Maybe he, even though he has some ideas, he still needs to do the basically hooksy play style and all of this stuff. He can come with the second voice as well, because in every team that is needed. But yeah, I think in time they will play better and better. Another change for them is Taz as a coach. Another Golden VP era player becoming a coach in a Tier 1 team. What do you think about Taz as a coach? And what do you think he can add to G2? And did you feel any changes, any his influence on them in this game? I think this goes for everyone, like the big names from the past, for example, Taz, Neo, they are coming to coach, for example, FaZe, Taz now to G2. First part of them coaching there is they're gonna be the hyper guys, like hype the team, and they will try to learn and then to teach. Obviously, they will try to teach them because they have a lot of experience, but... A întrebat ce poate să aducă Taz și a spus că la început o să fie cu hype, cu chestii, cu de-astea, gen să-i ajute să le ridice moralul și așa, și în timp o să-l învețe și după o să le zică și el chestii sau așa, adică na, o să fie un proces de ăsta. I think they're gonna do a lot of learning as well in the same time. It's very good to have a coach with a lot of experience in the back. Maybe it's not the same meta like before and stuff like this, but still, like I say, if he learns a bit, then it's gonna be way easier for him to coach. He will come with ideas because he has experience of that, and then it will be more easier for them. And I think it's a good pickup. Da, Mustafa Iacșoară, și comentariile. First of all, overpass. It was our peak, and it is quite unusual for us. Very unusual. Very unusual. We all understand why this happened, because G2 they don't play overpass. Can you tell me the story behind this? It was a plan. Did everything go according to your plan in today's overpass game? I mean, like you said, mostly the reason that we picked it is that they are not playing. We also beat 2 of the best teams. Overpass, Complexity and Virtus Pro, and we are very confident on that, and they said, okay, why not, let's pick that. We expected not an easy game, like I said, because they have very good individuals in their team, but yeah, we managed to win in overtime again. Yes. But yeah, like I said, the win is a win, no matter what. I think we started good on the T side. T side, of course. But then we started to crumble. We fucked up some rounds a bit with some roles that we needed to do. They came back in that half, but after that we came back a bit. Then they got the lead again, I guess, and then we come back again because we were struggling to go on city side as well. It wasn't that nice, but I think it was. I mean, I'm glad that we got on top. That's all I say. A win is a win, yes. As you said. 4 out of 6 maps that you've played recently ended up on overtimes. Why do you think is that? So you had 2 overtimes with VP, you had 1 map with Complexity, and 1 with G2. Obviously, you can say it's like we can control this, but the teams that we play, they are good as well. Like they do their anti-strat, we do our anti-strat, and then with this MR12 now, overtime is like nothing, because for example, if you win pistol, if they win pistol, it's already like 4-4 or something like this, or 6-6, and you can get overtime much easier, in my opinion, now than before. Yeah. It's overtime. It's a game. It's like close games. On overpass, G2 had no chance in pistol round. Yes. Were you prepared for their positions? Did you know their... Bă, chat, cum sunteți să moară frații mei? Mai aruncă și el cât un trandafir, murim! Ce-a făcut CLANUL? Da, am prins finalul pe live, dacă vrei să te uiți. Am murit. Every move they can... in the pistol round? Yeah.
We knew that from the ante what they usually do, but I think they came on A and I killed 3, I think, in toilets. We started B because we thought they are gonna be pistol rush B or something like this, or counter B. That didn't happen, then we thought, okay, let's go A, because we got the info on A. I think you stick push short, and then it was much easier for us to play 3A. And then even though 3v5, it's very hard to hold A on pistols. But I'm happy that we won that round. Then confident rush B in the third round. Am zis că și dacă erau 3-up la pistoale, e greu să-i țină. E greu să ții un general. Round after you lost a clutch. Oh. It was very confident move. What is happening actually at that point, at that moment in Teamspeak? So we just killed them all, I think, no? Like Yeah. we were 5 alive. Yeah, I think And so. then we lost 4, and then we rushed B. Yeah. Yes, that's what we did. So what happened then? I mean, I think we overthinked a bit on the second round. That's why we lost it. On the third round, we had from preparation that some rushes will work on the perfect timing, on the perfect opportunity. And Alex said, let's rush B. And then Valecic, let's go. And then we did it. Mamă, runda asta criminală. Zici că ascult Crazy Frog în 2007. Two anchors on B started the first 6 rounds with 0 in the tab. Was there a feeling that they were out of focus and that the site needed to be abused? Their city side. I mean, I didn't check how they did. I mean, like I said, they are not playing overpass. Maybe they don't have a lot of reaction from what we do, because obviously if you play overpass a lot, you'll have a lot of reaction no matter what happens. For example, it also happens in practice. In practice, you can face some opponents that are playing something, and then in official they are playing totally different, and then you have no idea what to do. Probably we saw that, we abused them on B, like you said, and then it worked out for us, so I think it was good. In the 20th and 21st rounds, you have 2 important pauses. Do you remember what Blade was talking about during that time? No idea, 0 idea. That is not important. I have no idea. I mean, every time when Blade is asking for a pause, he's speaking about a round that we can do it, because we didn't do it, and then he knows that it's gonna work, because he's watching from behind, and sometimes he's just taking pause, oh, let's do this, and then Alexi is coming up with something else, and then we decide what to do for next rounds. So on Inferno, let's move to Inferno. Yes. There are even more Inferno saves in CS2. Yes. Are retakes not worth a risk in AMR? Ia vedeți că vorbește de retake-urile pe Inferno. Not at all. I think at the beginning it was like a discussion that people will not save or something like this because it's MR12, then you don't have enough rounds, but bro, you need to save them just to win at least 1 round, because that round might be important. You don't know. Next we have a question with picture. Monacy would often open from grill before starting the B execute. Was that the main problem to end the Okay, match? repeat again, please. 1 second, I'll show you. Oh, okay. I mean, they anti-stratted that. Like we have a pop to surprise them B, but I think they also anti-stratted us. It was obviously like Monacy, I think, was holding that, and then whenever he has contact, no matter if it is I mean, they anti-stratted that. Like we have a pop to surprise them B, but I think they also anti-stratted us. It was obviously like Monacy, I think, was holding that, and then whenever he has contact, no matter if it was pop. Oh, okay. Așa, gata. Stai, scuze că am lăsat mai multe. Mi-am murit că am să butonul de Bluetooth și se conectă. We have a pop to surprise them B, but I think they also anti-stratted us. It was obviously like Monacy, I think, was holding that, and then whenever he has contact, no matter if he kills, no matter if what, Hooksy, I think, or Nico was holding Molly insta. It was impossible to go there. And then we didn't adapt to that, and then we got basically fucked. You seem to be in a very good shape overall on this tournament and on the quals. Like, is this as a result of your extra personal training, or you feel more comfortable now? I think for all of us, it's happened the same. Like we had bootcamp for 2 weeks, 1 week in Barcelona, 1 week here before close qualifier for RMR, and we just got used to each other like more and more, and then we are feeling each other in the game, not only outside of the game, because we might be friends, ha, but inside of the game,
îmi place asta. We are be friends. Bun, bun. Also need to, I don't know, there is some new take that you didn't see it in official or before or in practice, and then you need to feel it like with your teammates. For example, on overpass, me and Igor. For example, on Anubis, me and Alexi. If they coming rush 5B with some new nades, you don't have any time to think. Basically, you need to react, and then for your teammate to know what you do. And then I think we are doing this very good lately, and then that helps us a lot because we can win situation like, for example, against complexity, 3 against 5, 2 against 5, and stuff like this. All right, so you have quite a big pause until the next game on Saturday. Yes. 3 days of what? What are you going to do with the team? From what I heard, finally we're gonna have a half day tomorrow. Oh. But it's still half off day because we're gonna do a review. Then we're gonna have 2 practice days, and then we're gonna have the game. Are you planning to go? Mamă, îi toacă Blade, ești nebun. Îi toacă Blade, știi cum? Counter. Ne trezim, jucăm counter. Ne culcăm, jucăm counter. Respirăm counter, ne uităm la counter, facem review la counter și ne antrenăm pentru counter. Cum e Gigi la Steaua, așa e Blade să moară frații mei. Îi toacă. Așa îi face, ești nebun. Outside to see. No. Very cold. Very cold and very expensive. Yes. This wind is crazy, can relate. If you're in Copenhagen, don't go outside. At least at winter, but it's a beautiful city. All right, thank you very much. Thank you. Saturday, I guess. See you. E frig rău și chiar și scumpă țară. Try to do like exercises like we know, like how to activate. Okay, it's important. Atenție, vreau și eu exercițiile astea să mă activez înainte să mă calific și eu la major, ești nebun. Oamenii au exerciții ca să-și activeze concentrarea. Vrem și noi asta, să le știm și noi. Let's not think about this last win versus them, okay? I mean, we're kind of when we're from winning position, like high seed now. We know like they're hunting now, they know how we play, and they win. One for sure, like having game plan to punish us, right? To do this, we need to be extra motivated to do this, okay? Because this is now the game for the slot, London, okay? Yes. So what I mean is, please don't be afraid to do any mistakes, okay? It's still like if you do mistakes, it's experience. Everything is fine. Like I want to play our game, basically. Don't be afraid to play our game, okay? And last more thing. We know they have good individuals. Let's play like +2 situations properly, okay? +2, where with high quality, they feel like no chances, and it's like huge relief for us when we feel this, okay? Let's fucking go. Da, nu știu, la GL ăsta și eu am dubii, că acum mai avea un pic și exploda în râs cumva, nu știu de ce, nu pot să le iau în serios niciodată. Mi se pare că e așa, la modul să facă o glumă de aia, să tragă o bășină, să facă un dăl așa la sub braț, ceva, să strice tot, gen la modul toată seriozitatea pe care o impune Blade. Și mie mi se pare, no joke, și mie mi se pare. Go on, then. Let's fucking We talked to Alexi yesterday before the game, and he said that there's no point for a preparation to games like that, like today's game against G2, as we already played with them this week, and there is not much new to discover. What do you think about that, and how your work before the game was? Eventually we prepared a lot because maps could be different, and it was different. Basically, they played one more Anubis. Like we updated a little bit our game. We need to surprise them with something new. And yeah, eventually it was really good. Like we prepared a lot. Like we had 2 parts of preparation basically like for 2 days, and it worked really good. Yeah, as you said, the veto was different. Did you expect that they will ban overpass after previous match? It's kind of the same for every opponent all the time. We expect this or that. And we never know what will happen. Sometimes they choose this, sometimes they choose that. For first match, Mirage and over. Da, mă, el practic că mereu se așteaptă la, adică au cam 2-3 combinații, adică să știu că dacă banează aia, aleg aia, dacă banează aia, aleg aia, adică la modul se așteaptă la 2-3 chestii de astea pe care să le aleagă. Adică se așteptau cumva la niște surprize. We thought they will. Da, monitoarele nu le-am extras încă, nu. First game. The next game we did the same because who knows, maybe they want to repeat overpass, or maybe they want to fake and play Mirage, I don't know. So we needed to prepare 2 maps, but I think G2 is like good opponent for us because they basically remove our like 6th map. Imagine we remove by ourselves like our 7th map, and they remove our 6th map, and our pool is good enough for us. All previous games
up from summer, I guess. We were winning G2, so it seems like we are a big problem for them. Do you think that is because of the video? Because Începe Game of Legion? Ok, chat, mai avem 8 minute. Ascultăm că e interesant ce zice tăticul Blade și e super important. Dacă ne zice și ne învață ca lumea, nu are vrăjeală. A început, da. Haide mă, România, mă, nu știu, mă, frate, mă. Hai. Continuăm, da? Continuăm după. So this could get dangerous if M80 just go for a B drop here, faking the upper site. Def will keep his eyes on the door. Snack should have this kill in a box and he'll take it, but the ramp hit comes through. Ne uităm și la Muse după ce terminăm vlogul. Terminăm vlogul, trebuie să extragem monitoarele și... Vedeți că ăștia M80 ăștia au cucușat pe lichid ăștia de vreo 2-3 ori acolo până în America. Dar... That's crazy. Quick 180, but the bomb planted in a 3v3. Pistol locked in for Malbs. But just the one and done. It's left to wreck and Doar că joacă cu stand-in acum. In the 2v2, they've got a good crossfire set up here. Saxa tries to bait them in. Peeking out from the mini ramp, he's got their attention. Nice. They're the ones landing the shots, and so Game of Legion. V-am spus alea lui Volt, chat, alea lui Volt. 2 la 2, 3 la 3 uri. Alea lui Volt, chat, v-am spus, v-am explicat. Alea lui Volt. V-am explicat, simple alea lui Volt. Mamă, 5-0 Spirit, hă? I felt like a bit of an overstep in the post plant, but the pressure is there. He's in a very uncomfortable position. Mamă, 9 cu 2 donk, 7 cu 0 Shiro. Ok, Spirit is gonna be a bit scary. Cred că să mor de nu Spirit acum la ce joacă Cloud9 sunt top 1 în Rusia, mă jur. La ce joacă Cloud9 ăștia de-i bat. Miche m-au chat pe aia de-au bătut pe Cloud9? RBLS Rebels, nu? Egi, mă. Old Romanian, da. Bă, o să încerc la Katowice, dacă ajunge acolo și îl prind, gen o să-i dau mesaj dacă e joi încă în Katowice, să-i dau mesaj, poate vrea să răspundă la 2-3 întrebări, știi, așa, nu știu. Dacă vrea să apară un pic pe vlog. N-are cum să câștige singura persoană. Șansa e... ce ai? Eu am fiecare jucător care s-a jucat în fiecare lună și extrag un număr random. Poate unul care s-a jucat o lună n-a jucat și în luna următoare. E greu rău de tot ce ai, șansele super mici. Dar dacă se extrag pe dacă se întâmplă asta, eu am ambele monitoare, dar e șanse infime să câștige aceeași persoană. Infime, rău de tot. Sunt 3000 ceva de jucători care s-au jucat lunile astea. În fiecare lună. Șansele sunt mici rău de tot. Nu faci stream la Katowice? Ba da, fac de acolo. Nu știu exact de unde, nu cred că fac din arena, dar sper să fie... Ideea e că hotelul e lângă arena, sper să fie undeva pe acolo, vedem, nu știu. Bă, practic, ideea e în următor. Voi dacă vă jucați un meci pe lună minim la clan, voi intrați în lista cu jucătorii din clanul din luna respectivă. Intrați în leaderboard-ul pe luna respectivă. Și eu iau fiecare jucător. Voi acolo, în leaderboard, vedeți doar 1000 de jucători. Eu am pe toți, am lista direct de la Faceit cu toți jucătorii. O să vedeți acum. Eu extrag un număr. Numărul, nu știu, câștigă numărul 533 sau numărul 3100 sau depinde ce număr princă pe random.org. Și pe băiatul îl contactez și dacă răspunde într-o lună sau, mă rog, las mai mult timp să răspundă, că na. Dacă răspunde, îi trei monitorul, dacă nu răspunde, nu mai extrag o dată, dar de obicei răspund, adică na. Pentru ce luni extragi pentru noiembrie și decembrie. Și până plec la Katowice vreau să extrag și pentru ianuarie. Nebunie pentru legele Snax la Katowice se califică? Da. And even though it looked like the timing could have eluded them, they're able to spot it on Kios first, and so that just sets e mică șansă să câștige același. Plus că nu știa că s-au jucat aceiași, dacă na. It's easy to hide, but it lets M80 clear hell and then check his position. He plays wide enough that while they're checking hell, he can still get that kill, and their crosshairs in the completely wrong place. He doesn't give them the chance. Game of Legion, get rid of that force buy. It's just the save. Trebuie să fie meci pe face, trebuie să fie în clanul meu, bro. Obligatoriu să fie în clan, adică nu... Ideea e că în clan, tu practic ai și primești și elo, intri și în premiile pe care le oferi normal de $4000. E ca și cum te-ai jucat face normal, doar că te joci în clan. Dacă te bazi la leaderboard-uri pe acolo, ți se pun punctele, adică dacă faci misiuni, ți se pun și dacă te joci din clan, pur și simplu te joci din clan, cum ar veni, nu te joci normale direct. Acolo te joci din clan. Și îți faci lobby full. Trebuie să jucați 5.
Pe viitor o să... În câteva luni o să rezolv cumva să vă puteți juca și solo, o să se facă niște schimbări, dar mai durează un pic. Și atunci sper să vină mai mulți jucători, da? Vedem. Descricătorii contactează adminii. Și anunț oricum. Adică o să anunț pe feed de acum. Toate premiile și toate astea le anunț pe feed. Adică, de exemplu, astăzi au câștigat jucătorii ăștia, o să anunț pe feed acolo și vedem, poate pot să le dau și tal cumva. Dar cei de câștigat clanul ăsta am și niște avantaje. Uite, să ne uităm la meciul ăsta, nu dăm bani. Sunt niște avantaje. Da, știi cum e. Da, și tu ne dai niște bani, dar tu ce ai de câștigat? Dar tu câți bani faci? Dar tu ce câștigi? Dar tu care-i faza? Da, o dată mai tare asta? Da, un pic mai tare. A slow default here early on with some outside util going down for M80. They want to try and at least give the like impression that they're taking some control outside, but this smoke's about to blow open, and that will leave Swisher a dead man. So, I mean, even if the smoke doesn't blow open, there's two players secret, and they will make their presence very well known. Def gets blown out of the server. 5-on-3 now, upper hits your last hope, and it just gets smoked. Volt even dropping into the back of the site. They may have heard that, but it's not going to stop them. This is their only option. Să bată Gamer Legion 2 meciuri direct, ești nebun că... Good crossfire set up here between the CT vent and backside, and it's going to make life miserable for M80. Da, voi frate, voi, let's go. Perfectly kind of teed up crossfire to deal with that exact crunch out through upper. The molly, even though it was burning out the back player, wasn't given long enough to actually displace him and force him wide. And so Gamer Legion collect a fourth round. Bă, dar să ne urmări Virtus Pro ăștia, bă, chat, bă. Yeah, you have to just feel bad for M80. I think the desk put it well. That's the only way you can feel about this team right now. What a just awkward time to lose your in-game leader, and of course, best wishes to Dar ne urmărit ăștia, ești nebun. It really makes it hard to believe in this squad for. Nu crezi că Simple Can vorbește bullshit, gen că el a fost mai mișcător și se go? Păi a fost. And some great pieces in this team despite that. Nu va mai, adică dacă iese ca jucător de counter așa overall, CSGO, CS2, având că sunt oarecum asemănătoare, eu zic că o să treacă zivul anul ăsta și anul următor. Dar până, adică dacă vorbim strict de CSGO a fost, dar cel mai bun. I-ai pățit cu VP de nu-i supporți? Lasă așa, ești nebun. Ne uităm, îți dai seama că joacă Gamer Legion, dar... Nu că nu o să fie best of 1, doar astăzi best of 1, de acum azi best of 3. Astea au fost singurele, mai e meciul ăsta și mai e o serie de meciuri, mi se pare. Da, ne mai uităm după la Furia cu Mongols. Și da, la Furia cu Mongols ne uităm după. Oamenii noștri, românii noștri de la Furia. Arci cu Fallen, Gabriel și cu Andrei, nu? Da, mai avem Furia, un best of 1 și după care o să avem un best of 3 în seara asta, să vedem la ce vreți să ne uităm. Care e ca să rupe ferat Sadokist. Deși acum cred că îmi place și de Scrunii ăla, sau cum îl cheamă, Scrunii, nu știu ce ăla e nice. Cumva, nu știu, se pare good. Oricum sunt bine rău Gamer Legion, meciul ăsta ce ai. Mamă, unul viață. And Snacks is still chasing this kill, but he's made it up the vent. Chasing Ghost. Traded places. Where's he gone? On, Snacks. Get up there. He's just going to hold the vent rotate for now. Stop them from dropping down with the bomb in tow. We'll be able to find Isaac, but any more from Swish's Deagle? It's just the one. Snacks is there to save the day and keep it clean. Gamer Legion. The vent man. Sus. Yeah, he just vented. Look out. Blade. In control fully, our Gamer Legion of this map, no doubt about it. Yeah, it was an Among Us reference. Yeah, the kids got it, don't you ever played Among Us? AWP out for Slacks, the German AWPer coming to North America. Exciting time, and he definitely, got our eyes on him in Europe, so want to see what he can do here. Isaac has no respect, but Malbs teaches him a lesson or two. Snacks back in spawn. He's been very diverse with the positions he's played in this map already. He's going to get that first kill, but M80 control round the backside of Gamer Legion. Meanwhile, they call lobby take, but Malbs is ready for this, and the barrel will give you a heads up, but he turns at the wrong time. 3-on-3, huge equalizing shot for Acor. Rec gonna check rafters, make sure no one's in heaven from this position. Coachul de la M80 Steve Ochi la costum, n-am fost atent. That should make it pretty clear. Meanwhile, M80 go down lower.
This is nice though, right? Like the lobby clear from this double push, a Gamer Legion. They're piecing together where this looks like it's going to end up. It could be a red herring, right? If Rek is able to like get the info that this top site is empty, Eos dies down at lower. But Rek's not to know that. Herd on the ladder dropping down, and when you see him dropping, you know that now they're committed. They're sticking to their guns on this lower play. Slacks is holding the but the kill comes in. It's a clash of the Orpers, a 1v1. Slacks versus Acor. Ouch. Flash dodged. Slacks chat este de jucat la Sprout în echipă. On the angle. Meanwhile, creeping through the site is his AWP counterpart on the other side. It is a tall order here for Slacks. But he's got that bomb to play with, hunting him down, a missed shot on the AWP, and with each shot, Acor gets ever closer. He'll pick this one up, securing a 6-0 lead for Gamer Legion. That feels like such a misplay for M80. They get Rek in heaven, and you know, maybe he was like the insurance policy. If they don't get a kill down lower, they come up vent, and he splits A with them. But he just fires off into vent. I don't know if he's like jumped the gun and just thought he saw someone and shot. He shoots the vent, and then he just drops hell. He can hold vent rotate. He can late lurk ramp. Instead, he just drops hell. That feels like such an oversight of his position, which is really powerful in a post plant. They were going to plant without him anyway. They didn't need him there. 10-0 și ați spirit mișto, nu, mamă. And Acor comes up, of course, with a clutch. This guy's known for him on the AWP. 11-1 on the Danish AWP. Mamă, de pe ăsta nu prea are chef. Back through the smoke. Let Snacks get up to his typical tricks. It's beautiful. You said it last round, but he has been very diverse with how he's approached out in the yard. And there's something so beautiful. A decade on from, you know, his run and trophy lifting Katowice. A decade on, he's out here in the yard instilling that same terror that he would have. Some things never change. We've got so much Polish representation at this event. It's great. And not just Rebels taking down Cloud9, Taz in G2, Man2, the Ents core as well. It is great to see Acor's picked Slacks as well. So that AWP battle right now is being won out, but the ramp rush has a response. Snacks gets flashed into a fight. Swisher's not blind, and Acor's got to save the day again. Yeah, right now there's a lot of gaps all across the map. For M80, it's about finding the right one. And they know that Yard is basically off limits, but these players are trapped somewhat out here, having to drop that smoke to try and fall back. And Isaac knows that he kind of has to tighten the grasp. He kind of has to go for this because they've conceded so much room everywhere else. You need something from this outside control, and he'll go get that now. Acor's ready for the ramp play. And so e impecabil acolo ăsta să mor când are many in the zone, impecabil jur. Winning this round has quickly turned against them. The drop down lower feels obvious now to Gamer Legion. They've successfully pushed and prodded and poked the bear back into a corner. Nu e ușoară runda ca idee, dar coming in with the club, it is Isaac. Gonna finish the job fast down the vents. Acor knows they haven't made it this far. With B control held from Gamer Legion, you know they're stuck in the site right now. You know the M80 are trapped on top of one another. It's claustrophobic, it could be awkward, but can they do it? Malb's dead, it's Def, gonna have to stand tall, and he can't find that opener. 3-2, 2-3, alu Volt, ușoară asta ce... coming through for the Gamer Legion squad as they yet to drop around. This wounded M80 squad. Eviscerated in that post plant, nothing short of it. Malbs is trying to, you know, bait Def as hard as he can, respectfully, as he should be, but great swing out of the window. And everyone comes in together to trade, no trade required. Acor is playing a phenomenal game right now, 13-1. That flick on the close ramp player that he's not aware of, or at least not ready for. He is causing a lot of problems right now for M80. It's going to you know, keep them stuck on inner and playing towards ramp. Going to go running outside again. Snack's getting caught. Heads up fight won by Swisher. He's had a couple of them in the yard. Isaac with his back turn, they're running for him. Smoke comes down, and M80 being methodical, they have been outside. They've definitely been using their util well. Acor does not care, hits his, does finally miss a shot, but lives to tell the tale. I can't believe he goes back, like after that. He's confident right now. Goes back in for more, loses Kios down in secret, and so now Acor knows he's got to keep fighting. He doesn't want to let them cross, he doesn't want to give up.
this gap in the setup for Gamer Legion. And don't worry, there's always another one, right? Isaac now replenishing the lost ranks up in secret. Comes in with another backstab. Just a second late. Wow, Acorn is so fast right now. This guy absolutely destroying M80. 3 kills to the good on Acor's AWP. Isaac moves in. No. Can't quite finish off the planter, and so Acor's got to do it. 1v2. Needs an ace clutch if he wants to win this. He has been lights out. They are terrified of heaven, but they turn their attention back to main, and they put a stop to Acor's reign of terror. You wonder what that round would look like if he didn't get blinded, but because he's blind, he didn't realize initially that that molly failed in heaven. It actually landed in the ladder. We're seeing that a lot nowadays. And so the molly explodes, and he could have re-peaked out heaven. Dar chiar mă de pe coachilor și se joacă acum cu el. El venit de la Valorant, nu? Adică la modul el nu ar trebui să fie jucător, el e coach momentan în concursul ăsta, nu? Și ăla care e antrenor, gen cumva managerul lor, nu? Dar n-ai cum să fii coach să te prezinți la costum, nu se poate asta. Ah, ok, am înțeles. Of course, the manager of M80 now substitute as coach. And you know, you got to dress for the occasion, right? And certainly has delivered in that regard. A avut și o ședință chat la corporație înainte și na. Suitor Pro League as well. El a venit aici pentru ședință, dar l-au băgat băieții în spate. Coachul lor e manager, mă, n-auziți? Adevăratul coach al lui M80 este Def. Ăla e managerul, cum ar veni. Snacks has been fine. Acor's been fine. You don't need 3, but they're ready. Alex ăla de la Game Legion, de la Game Agency la Nexus, acum da, e manager la Nexus, din ce știu. Haven't had to say that really yet. They both miss. Back to ramp instead. And just a flash through, that molly should come just in time. They have to smoke that off, and so they will look to move through it. Acor's here lending a helping hand with flashbangs out from hell, and that will stifle the ramp take somewhat. They've at least crossed Malbs onto the boxes. Oh, he hit there's him. one tag. Spamming, both AWPers giving it a go. They both hit it. This is the round to play for kills. If he goes back up and he dies, B is open, but Acor's going with it. The timing is great. Nu joacă nici la Game Legion, nici la 80. Oh, they thought it was clear. Anything but. Keel's not ready for more. They were both behind the box, and now M80. Deci o bandă pe tricou, probabil e ceva cu sponsorii evenimentului, nu știu care e faza. Sau, de obicei n-are treabă, dar ori un sponsor ăsta interzis într-o anumită țară și ceva legal, ori e un fost sponsor și n-au apucat să scoată tricourile noi, depinde de situație. Nu știu cine are bandă, că n-am fost atent. Cine are bandă pe tricou, că dacă au ăștia M80 poate să înțelegi că n-au oamenii din America, poate na, cine știe. Nu, la Gamer Legion joacă Volt, el e jucătorul român de la Gamer Legion. You should save, really, from position alone. Asta tricouri vechi, cine știe, dar nu... Just throw in the towel, so a respectful round for Gamer Legion as M80 back to back. Yeah, this is kind of juicier now for M80. Suddenly, you know, this was was looking pretty dire. I don't think that's breaking news. It was a 7-0 start for Gamer Legion, and they were winning everything. Oh, and Acor was like, you know, ori e ceva conflict cu concursul, că s-a mai întâmplat, ori n-am you finally manage Cage Boys în 10 luni aia. Not just now with one round, with 2 in a row. Good slowdown in the Zic că e Vice President of Esports pentru M80, mereu a fost la costum și la Valorant. Ah, ok, deci ăsta e cum ar veni trademark-ul lui. Ăsta e doar un 13-0 Spirit. Oh, ok. I love that setup as well, right? It's double layered, deep dish, outside push. Extra cheese. Even if you clear under main, you're not clearing the close player, or the closer player. So nice setups for GL so far in this game. Doamne, ferească ce monștri sunt Spirit aia. Vezi că Spirit n-au și carul nici cu ăla de la Academie și cu Ali, sincer. Dacă e vorba de omorul stâng, este vorba de partenerul lor, OnBet, care e ceva ca stepperări din Rusia, te luau ca sponsor, poate nu mai sunt. Da, cine știe. But already Snacks has rotated down lower, and this is all just a bit of a lurky boy
Might see Swisher come in late main on an upper hit, but M80 need to do their due Chat, deci noi 3000 de like-uri, get please. rid of the util. Please, mans, please. That's the final smoke being used at 115. So Please. M80 already are in a good position, having a lurker tucked in, unknown about. This is actually a really good Chat. layup to the round for M80. The smokes and the fact that they never really saw what was happening there, they didn't have like the util to keep breaking them apart, has put the Deci fear mai in avem un Game meci lui Legion Furia that după M80 meciul ăsta, made it down chat, și după secret care avem de because ales între slow două all best of game 3-uri, long. Eternal You're Fire cu keeping Rebels both sau those Heroi cu players Big. down there. Snacks Ne uităm is la Heroi cu really Big in să-l position susținem to pe go Marius get the info Nicodos that Bilo Neagu. is clear. And so right now, this whole round is hinging on just two men in this upper site. Isaac delivers the first. Now that you've seen that, Snacks is going to look to get a bit more activated down on lower. Trying to play into the round. They've even brought in a third man to help out on this upper site. Păi după ce ai păcălit membru, crezi eu că ai dat subscribe, ești nebun. Given that one, Acor's Orb rings out with another. And M80, it looked like they had a chance in this round. But none of the openers go their way, and so they just have to give up. Let's go, doi. To me, Come that's on, just you Gamer disappointing. Legion. M80 do everything they need Câte to meciuri do mai to ține set up the round. Like să we se said, califice la 5 on Major 5, 3. they burn all the Dar nu e util, they Major have concursul Swisher ăsta, in a great e position. Katowice de $1 milion de Not dolari. getting threatened outside. Imogen, nas. Drywalk Ce caută Imogen la door, Heroi? they Cine n-a fost drywalk pe live, cut, n-a and fost then pe they live, get frate, OP. asta este. Puteți dați în spate să vă uitați la Sure, maybe început, you're că am relying început on cu meciul ăla. Mouse's going Cine n-a fost, contact n-a and fost, getting asta that este. entry kill, but does the whole round 2-24 relies on dunk. Mouse walking Oleu. out door Monstru. in a 5 on 5. I would love to have seen main smoke, double flash, molly, CT vent, some more util to actually support that hit. And M80 could have run out upper together. Sure, Gamer Legion, they knew it was coming, but to think that is the round, that kill right there. Pare puțin scris pe foile alea. Is a bit disappointing given the layup M80 gave us. Yeah, which never gets a chance to Crezi că play. BM-ii ăștia, dar pe aia mă ce zici cu defostare, 0-9, ești nebun. Mă așteptam la mai mult, nu A știu. little bit faster here, a little bit faster out through the door. Malbs has made it in. He's made it in. Malbs is dead. Oh God, Volt. Ooh, missed shot for Acor, but they can never seem to finish him. Swisher finally will. And so that AWP is at least dealt with outside. Swisher's trying to exert a bit more control here, telling the rest of his team, slow it down. Ce bine au răspuns. So much room, but they just know about him. Ce bine au răspuns, ești nebun. Kios is repositioned perfectly. Ce bine au răspuns, a plecat și ăla de la rampă, Chios, a venit în bază să-l țină pe ăsta, au lăsat rampa liberă 3-4. Da, Gamer Legion au început bine și arată mai bine. Bun și boost-ul ăsta. Arată mult mai bine față de cum au terminat anul. Așa zicea și G2 de Nicola 0 cu 10, băi frate, băi. Băi frate, băi. And he does hit the timing. He's threaded the needle on this. Kios just went back behind the box in spawn. And that gave Swisher the chance to cross into main. Gonna swing with a flash. Uite flash a dat Swisher. On such low health. It's up to Snacks making a heroic play through the vent. He's going to go flying on a timing. M80 again go cold. They go slow, Bravo, and Kios. the flank finally comes through. The Slacks tries to creep his way up to hell. He might be able to get this outside trade, but there's 20 seconds for Rek to win it solo in the site. Finding Kios outside. He needs this plant. No! Slacks jumps wrong. They hear it. That might be the round. Dead in the water. Rek, he can go for the plant, but they will rush him down. Snacks is coming back up the vent with the backstab, and it's Gamer Legion back on the board. Doamne, ce face Slacks ăsta, bă, să moară Jana? Messing up the heaven climb, Harry. Mondial pe online, pe LAN, paletă, ești nebun, a plecat pasul direct de la pressure. 0-16 a avut JCam. A băceat cu 3000 de like-uri, suntem live de aproape 3 ore, să faceți 3000 de like-uri, mai fiți gogoșari. There's so little time left as well. Like he just has to commit. Hey chat, let's go for some likes, you know. With every bone in your body. If your Slacks there, you're like, I'm crossing my fingers that no one's heaven and that they didn't just do that. S-a băgat în același timp, da. I-a atras prima dată din Heaven și pe care s-a băgat și n-a avut șansă să-l omoare pe Snacks. Just a couple of little mistakes for M80 have really left them in a hard position in this game. And sure, Trebuie să bași herpes, am încercat, frate, dar nu funcționează herpes. Am încercat cu herpes, dar nu funcționează, ești nebun. Hai 10-2. Nice. And he will get shot through the smoke in this round. So 2 kills outside and the ramp pop into Kios. Yeah, a little late on the cross down lower, but he will get out of there. Just barely as they flood in past him. Double molly. Acor's AWP fires off, and so now you know you're going into at least 2. That probably means Gamer Legion have pieced this one together. And for M80, hearts sink into their chest.
Even that bomb plant is not a guarantee, and it will get denied. Swiped away from them. 10 rounds on the half for Game Legion. A crazy dominant performance with A-Core as the frontman. Bă, te pup, Nefronic, mersi de membru. Bă, nu știu să... Mama, am terminat în sfârșit membrii aia 100? Că mi se pare că se aud membrii de 3 ore în continuu, ești nebun. Putem să extragem ori acum, ori ideea e că mai avem un pic din vlogul lui Navi, vedem. Hai că vedem ce facem. Furia, pe ce stream sunt chat? Pe celălalt stream unde s-a terminat deja meciul la Spirit cu aia? Cred că-s pe stream-ul ăla altul, mă, da, s-a streamat chat la Furia cu Mongol, să nu știu ce să zic. Cred că la Furia, cred că, nu știu, apare că începe la și 45 meciul, nu? La 19:45, vedem. Ce John Wick, au băieții antrenor. Extragem astea și le anunțăm și pe feed acolo la clan. Deci, ca să înțelegeți ce extragem, da? Astea, monitoarele astea două. Astea pleacă tombola. Dacă vreți, puteți să vă mai jucați un meci în seara asta, că se termină leaderboard-ul pe la 1-2 noaptea în seara asta. Puteți participați pentru luna ianuarie, în toată luna ianuarie, dacă vă jucați un meci, dar trebuie să fiți minim 5 în lobby. Dacă nu sunteți 5 în lobby, nu se pune. Ok. Ok. Cred că știi cine a cărat monitoarele. Cum din ori le-am cărat pe amândouă odată, unul peste altul, că trebuia să urc de 2 ori. Le-am pus așa unul peste altul și le-am cărat. Ideea e că ăsta e mai prost să-l iau, că n-are mânere, dar ăla de jos are mânere. Dacă le ia așa e ușor. Bă, nu mai poți suferiți, ești nebun, că fac sală de un an. Paulu, dacă e de scandal. Bă, deci acum dacă ne întâlnim pe stradă și pe voi vă supără cineva și așa, mă ziceți direct și mă duc și pot să-l bat, adică nu-i problemă, frate. E foarte ușor. După un an de sală, nivelul de confidență e prea așa. Ai luat pentru injurii când era CSGO? Bă, din câte știu, banul se scola 3 luni, 6 luni, vorbește cu adminii, ei se ocupă, ei au lucrat la partea asta de regulament și cu feedback de la voi și cu chestii, adică... Nu știu, dacă ne întâlnim la un eveniment și nu vă place de un bodyguard, îmi ziceți și nu e problemă de război, adică... Realizez, Andrei, că sunt ironic. Uite ce îmi zice Andrei 69 cu 3 nume. Un an de sală nu înseamnă că știi să o dai. Eram ironic, am un trup de zici că mă suflă vântul pe stradă încă. Calmează-te, că făceam și eu o glumă. Doamne ferească Dumnezeu. Și nu mai poți face o glumă, oameni, eu am un serios, ești de un oamenii cred în... Da, și tu ai glumit, ce ai? Normal, n-ai glumit. S-a văzut după cum ai zis, exact, gen, ai zis exact, mai luat o motamoai, haligo, așa și după ai dat-o că și tu ai glumit. N-ai pus un ha-ha, un dalea, un puncte, măcar știi să fii ironic. Ai grijă la Katowice să nu-ți dea badge de security? Stați greu că-i cu minți, ești nebun. O mă duc la Blame oricum și zic un Scandenberg, repede, pe un skin. Zici, nu poți să dai join în clan? Puneți face-ul pe România și o să poți să dai join. N-ai mă cum să o iei în serios. Uitați-vă la mine, n-ai cum să iei trupul ăsta în serios pe bătaie vreodată, ești nebun. Poate pe fugă, dar nu prea am mai fost la fotbal în ultimele 3 luni. Poate așa, dar greu. Dacă am primit bana cu 3 ani, nu pot să-mi fac alt cont pentru Faceit? Nu. Dacă joc la clan se pune la misiuni, da, și ei și elo. Și se pune și dacă te joci în, nu știu, Gold League, Silver League, Bronze League, în orice ligă de aia se pun punctele și acolo și în leaderboard-ul meu și la misiuni. Se pun punctele peste tot. Atât dacă e de bătaie, ne luăm împreună. Stai mă liniștit, ești nebun. Stai Katowice-le, mă. Nu s-a dezvoltat rău, te pup, Gabriel Bărsan. Nu s-a dezvoltat rău, ești nebun. The rest of the gang all looking good behind him. MAE couple of one and done rounds in there. Well, sorry, a little streak of 2 rather. But yeah, you know, kind of struggled to get anything going here. Bit of a sad state of affairs there. Game of Legion, the real talking point for me, just how good they're looking here. Chiar e greu cu mine, ești de bun. Ușor ești de bun în caz de ceva așa, na. Ahmed Bani împrumutat la Uniunea Strubăzia, dacă nu îl vrea antrenorul. Băi, am credere în antrenorul ăsta, ești de bun, vezi că n-a fost rău până acum. Și cu petrolul se putea păcăli un egal, s-a pierdut pe sfârșit pe alea. Rapidul chiar au jucat mai bine în puțin, să zicem, dar na, echipa mai cu valoare Rapidul. Au profitat de șanse și așa.
Eu zic că overall e bine. Adică dacă mai câștigă câteva puncte în play-off, eu zic că o să fie bine. Nu e ușor, clar, dar eu zic că e bine. Dacă iau și un atacant bun, aia e. Ia vezi mă că le iau și rândul. Def, 0 cu 12. Well, he's going to come up the vent, so automatically you don't feel good about it. And Rek will live up to his name as he locks Isaac out of the round. Pistol secured for M80. That attempt to sneak in through their own main smoke and split the top site falls on deaf ears thanks to some keen trigger work. Stai mă că nu vorbim de Dinamo șanse la play-off sau ceva. E vorba gen să termine aproape de alea când se înjumătățesc punctele, să o dea cu ele, știi? Atâta tot. E vorba să termine acolo la 1.2, că acolo se joacă după, cu presiune, cu toate alea, na. Uitați la semifinal de la Major, Teamul GPRO, mare în stagie, ce m-a luat. Bă, live-urile alea încă sunt și merită urmărite, au fost rău meciurile alea, ce ai? Șmechere meciuri. Oricum, eu nu să cred, au fost 21.000 de oameni realizați la finală, 21.000 de oameni. Dinamo au primit interese la transferuri azi? Unde mă? Deci cum au primit acum, gen, adică ca ce chestie? Cred că dacă era, scria lumea, nu știu ce-i citit, sau eu cel puțin ce văzusem, dar au primit acum? Drowning right now. It was there. E groasă mâncați și gura ta cu de 30 minute și rap. E groasă mâncați. E groasă atunci. Around and M80 have doubled them in the second half. Regele de caută știre după procesul cu contractul reziliat al lui Roșu. 4 kills on the MP9 to propel him forward. That round there manages to get the bomb plant. Two kills on his Glock 18 as well. Că nu vor să-i plătească salariul lui. Bă, cred că oricum mai sunt 2 săptămâni. Cred că o să rezolve cumva. Îți dai seama că nu-și permit din punctul meu de vedere să nu mai ai un atacant. Adică dacă te califici la niște salarii în condițiile în care mai dat 2-3 jucători afară, unul care și a dus probabil și și-a dat. Nu știu ce să zic. Adică 100% nu cred că o să riște să nu mai ai un atacant. Că n-ai cum să te bazezi. Adică am văzut că și pe Grigore la vor să-l arunce pe undeva. Nu poți să te bazezi. Trebuie măcar un atacant, dacă nu 2. A primit 300, se poate ridica pe 18.000 de euro. Ok, mă, nu e o sumă așa mare. Adică având în vedere că voiau să-i dau lui companiu la 15.000. Sau nu știu cât voiau să-i dea. Sau nu știu ce atacant au vrut să aducă pe 20.000 chiar. Sau pe 15.000, ceva de genul. 18.000 poate să dea. Nu cred că e o tragedie. Dacă era ceva mai grav, mă gândeam că se mediatiza mai așa, dar așa. Hai să ia și Gamer Legion în rundele. Grigore pleacă, el are clauză că poate pleca cum vrea. Ok. Volte românul, da. Da, măcar 2 atacanți, sincer. The Gamer Legion been having in the yard, they will meet him right there instantly in this rifle round. Slacks puts this AWP in the door. Timing is everything that they're coming in, and he'll get his opening kill. Def even trades places. Great position for Def to late activate, maybe get this kill on Volt. Somehow gets obliterated. Slacks through the smoke, and Snacks does the same as he runs through main. It's a 2-on-2 with Gamer Legion in the site. Ce face Swisher ăsta, mă, trage la mișto? Out from heaven is Malps on that jiggle. Good damage found to Acor. Pig that might have felt risky, but he gets his rewards from it. Știu pe amândoi, unul main, unul heaven. Oh yeah, they can. Trade offer just came through. Snacks, you got a mobile authenticator. I know it's an app on your phone. Nope. It's still. De ce nu fac schimb acum? Sorry bro, I'm scoped. De ce nu fac schimb acum? Really don't even swap. You don't want to get caught doing it, but da, mă rog, are dreptate și contra. Adică e riscant să faci în situația asta, dar nu merge swap aici și ai oricând. Back through door. No kit, they've got to be quick. Oh, Acor's right behind them. Oh, the AK was the right choice. And Swish has even played his hands. Go on, Snacks. Show us why you saved that AWP. He gets it. Come on, stick around. Let's go. Bună! Vibes are good in the Gamer Legion camp. That's a good sign.
În baza la ce se stabilesc prețurile la sticări generale de la navi sau echipe? În baza cererii. Dacă cerere mare și hype-ul un jucător și așa, cererea face preț. They must be progressing the groups. This team will definitely do it, but I certainly think they should be one of the 8. Even if they're not 21 cu 5 acolo oricum. Bine rău. Hai că mai au ăștia doar pistoale, să-i arunc asta și gata. Morg are la VP. Even if it is against a wounded M80, cred că s-a Snax așteptat. goes for hero timing play, but Snax starts by holding silo, so M80 with a 5-on-4. And what is Dar dacă îmi dezactivezi contactul ale Facey, îmi fac alt cont conectat cu un alt cont de Steam, mi-au ban Facey, da. Da, o să te găsească la un moment dat, dacă se face cineva report sau poate automat, depinde de niște chestii, adică depinde pe ce e banul, nu știu, pe ori pe placa de bază, ori pe router, ori pe mai multe chestii. Aiko going to try his hand at the trade and he will get it up over the red box. That's the confidence that a 22 in 5 Păi da, dar el cred că se referă să dezactiveze contul pe care are bani, mă. Slags, he has been very nimble on this AWP. He might be a big gun, but it's not weighing him down. Always keeping them guessing. Oh god. We just saw that like it was, I don't know, what's it called, baseball? Is that one? He just caught that in his big glove. Double hop, but they know Nu it's știu double dacă hop. nu te-am crezut, dar oricum, faptul că au ajuns top 3, n-am primit prea multe puncte la Blast, să știi, adică faptul că au ajuns top 3 se datorează faptului că au scăzut mouse în mare parte, adică dacă mouse își păstrau punctele, știi că n-ajungeau top 3 nave. Adică ei mi se pare că doar și-au menținut oarecum punctele, că probabil ar fi pierdut și ei, mă gândesc că a expirat Pro League-ul ăla care a fost în iunie, au trecut 6 luni de atunci. Adică e mișto achievementul că te gândești la locul 3, dar nu e vreun mega achievement, să știi, adică locul 4, locul 3, locul 5, 6, e the same, contează div-run-urile acum la concursurile importante, aici contează ce. Adică eu prefer să fie pe 7, de exemplu, la vida să ajungă să prindă o finală la Katowice sau ceva și e mult mai important pentru ei, în momentul de față. Dar mi se pare că momentan reflectă destul de bine forma pe care are echipa. Dispar acolo top 3, top 4 echipe mondial. Și la cum au arătat Vitality și FaZe, eu zic că poate să dea ca lumea cu oricine. Mi se mai par așa de nebătut Vitality. Ăștia FaZe la fel au și weak point-uri. Ce se întâmplă aici, mă, frate, mă? Def, go on. Yeah, there's one. Nu am bani pe cont dezactivat, doar că nu mai am contul de Steam, de aceea am întrebat. Și de ce nu faci tichet de la ei să-i rogi să-ți bage Steam-ul pe contul ăsta, ca să ai și vechime pe cont, să nu te înjure lumea. Pe un tichet zic, bă, mi-am pierdut Steam-ul ăla, pot să-mi schimb Steam-ul? Am contul gen, că în general problema e am Steam-ul, dar am contul, în mare parte. Dacă ai contul deja și gen ai alt Steam, vorbește, bă, uite, vreau să schimb contul de Steam, că nu mai am. Sau îți pare că poți să-ți schimbi tu, ești nebun, poți să-ți schimbi tu contul de Steam. Eu cred că trebuie să faci tichet, parcă. Îți deconectezi contul ăla și spui altul, cred. Cred. Nu știu. This hits. This ain't gonna hit. Oh, Def. The sacrificial lamb will always remember him for that. Fed to the deagle. I actually respect this sweaty drag out for Isaac. You know, he's Alex, vorbind Jax, crezi că în viitor apropiat va degenera top 1. Bă, dacă Navi câștigă Katowice acum și trec 3-0 la RMR, pot ajunge top 1 pentru o perioadă. Adică Katowicele o să dea multe puncte. Nu mai știu dacă dă 500 sau 100, că dacă dă 500 și Vitality și FaZe pierd puncte, de ce nu? Adică Păi și Vitality au multe puncte acum că au câștigat ultimele turnee, dar dacă nu se mai câștige turnee acum, o să pierdă puncte. Vedem, depinde de rezultate. Din nou, depinde de rezultate. Nu știu exact câte puncte dă. Dacă dă 400 și dacă câștigă Katowice și fac, să zicem, 80 ceva de puncte, poate maxim pe 2, dar nu cred că Vitality nu o să pierdă așa, că ei au câștigat ultimele 2 concursuri mari, Vitality, și nu cred că o să pierdă atât de multe concursuri încât să... Bă, da, de ce aruncă ăștia mici, bă, să mă Rojan, apărea așa pe spate? There's a lot of head-to-heads against Acor. Fair enough, you're losing that. But now you're putting him against rifles, running. Da, e tricou excelent. He's definitely looked a lot better. So, okay, maybe the case is to be made, Harry. Because as mobile as Snax was CT, Slax is the same. Goes back to ramp with the orb.
Fă tichet, mă, cel mai bine. Zic că e mai important să-ți păstrezi contul pe care ai vechime, to be honest, adică decât să o iei de la zero. Eventual poate ai și verify dacă ți-ai făcut verify de la cu buletinul să ai bifă pe cont, na. And Akor started to miss a couple here. A couple of key chances that he's had to get the openers, and it's a lockout. Nice from Def and Rec in the top site. 7 on the board now for M80. Oh, Doamne, ce se întâmplă, mă, aici, mă? And there might be a case to be made, and if Dacă there vindeți is, who skin-uri pe better bani, to ăla e în call than the man descriere. still behind M80 right Chat, nu now? uitați că aveți și giveaways de link în descriere, de asemenea, da? And this is my lawyer, I'm screwed. Aveți o pereche de mănuși. Can you get a I don't know what the word injunction Mai are means. 4 ore și 4 minute, o pereche de mănuși, motogloves, transport. E în descriere. You know the drill. You know the drill. I certainly hope it's not mine. Although I can't find my keys. Ai văzut minus Vilga plus azi la Enigma Galaxy, care nu o să mai fie Enigma Galaxy, că au plecat la organizație? Am văzut, da, am văzut. Oh, Rory, what the hell? I think we just heard Slack Sab killed them outside a bunch. Am luat vagbani pe cont testier pe 29 de zile, am luat în ban, ce părere de acest lucru? Probabil ai luat în ban că o să ți-ai fi luat acum 29 de zile, a fost update-ul la nebun, dar nu e că ți-ai luat bani la începutul anului, nu știu ce să zic. That round was similar to one M80 did T-side. Cine știe, poate a fost fake, poate nu știu, am ce de... Nu prea m-am zis cazul de-astea și nici tu n-ai zis concret de ce ai luat bani și ai în bani. Poate chiar era din greșeală, dar ai cu 29 de zile înseamnă să fi luat pe 2 ianuarie, ce n-ai ți-a dat ție bani? Probabil a fost ceva eroare de-asta. Fals pozitiv cum ar veni. Coming through 3 ce se întâmplă, bă? And they make it easy. Dev has recovered very well. 7 kills now from the coach made captain of this M80 squad. 11 and 8. Deci joc nu aveam bani doar pe profil, doar nu mă putem juca oficiale. Cine știe de la ce a fost? Akor can buy an AWP now. I hope he does. Yeah. He's even got a spawn. Yeah, I don't know, like at first it was all good fun. Game of Legion, we're down to embrace the chaos. And now it is like, you know, it's getting to that point where you're kind of looking at the line and you're going, okay, let's not. Can we win now? Let's not actually lose this. Another upper rush, that's ballsy. It's not worked out for them so far, and it won't work out again. Locked out, shut down, damage done to Isaac. He's finished off by Rec. Malbs is now trying to have a bit of a say in this one as he's aggroed all the way through the lobby. Great position. E groasă rău ce ai, ești bun. Ce se întâmplă, doamne, eram pe spate meciul ăsta, ești nebun. Neither of them do. Oh, this actually could go worse for Malbs. The shadow, and Akor, he's gonna clear him. That's so unfortunate. Felt like that was made for Malbs. Aia cur fost o minune mâncat și 24 cu 9, ei tu în spate. Game of Legion. Trying to do something very difficult. Gonna walk outside dry with this orb. Might just be going for a kill and then resetting lobby. Because Snacks has gone back inside. 2 la 3 dacă mai găsit, dar sunt toți ăștia, na, dacă s-ar duce jos acum, dar nu se duc. Dacă s-ar fi dus rampă, de exemplu, iar era bine, dar nu e nimeni. Toți ăștia toți na acum, uite, stai după vent, ăla e sub heaven, se uită un pic rampă, ăla e pe cabană. Oh, that's brutal. You've been seen, you've been tagged up. Nice repause. Akor's going to struggle to be given anything here. And so 1v3 back at main. They've got no cause to fight him. They can just play on the contact, and Slacks will even drive the nail in by flanking around from behind. 2 rounds the difference here. The gap is closing. The gap is closed. Are making this happen. The gap is closed. And Game of Legion quaking in their boots. They were laughing at the halftime. They thought this one was a set. They thought it was done for, and it should have been M80. It's playing here with Def, man, like having to bring their coach into the fold, and they're making this work. Yeah, and the recovery has been unbelievable. Look at Rec, 21 and 15. What a star-studded performance from him. Mama, dat el pe Rec, ăla nici nu l-am văzut, ești nebun, 21 cu 15. De pe 17 și a revenit. He's farming them outside. Well, finally we get a wall down. Switches over the top. Ooh, nice work. That's a beautiful spray. Break comes in, and there's more where that came from. Crossing past heaven, easier said than done. They'll jump over, but there's not much left in this round for Game of Legion. We've not seen them actually get to like secret with more than one player in this entire half. M80 do not make it easy. And this is a game that felt just done at halftime. This was a game that felt done before the game even started, just because of the situation that M80 are in.
Ce se Dev's întâmplă, held his own. mă? He's had multiple multi-kills on upper. You know, I mean, you're never going to talk about it and be like, yeah, you know, he's defined the outcome of this game, but he has recovered individually. He has, like, put some important kills on the board in these top site hits. Not an easy place to find himself. Mal's dropped off here, but Rek is there immediately to follow up with the trade. And dude, I mean, yeah, for Def, this might have started feeling pretty surreal, but now he's looking like a Rambo. Everything's coming in for M80. Au bătut pe C9, este echipa lui David de Gea, de unde știi? You never give up, Harry. You never Adevărat, nu înțeleg de ce n-au jucat late round-urile, să-l bage pe Dep ăsta la Balamuc, au jucat rapid în continuu și ăștia de seama că anti ce să facă și ei, nu? Asta e best of 1, mai e încă o serie de meciuri best of 1, după care doar best of 3-uri. După care doar best of 3-uri. Mâine avem full best of 3-uri, poi mâine full best of 3-uri și după care intră grey. You're way over the finish line because you've let your individuals be loose, you've let Acor be free, you've gone for some pops on upper, nothing's worked. Bă, frate, bă. We need to see a slow, sophisticated, well-called mid-round here from Gamer Legion. It's almost like, you know, bringing yourself back down to that way of thinking is a hard thing to do, right? You went from dominating this game and you kind of just want to get back to that wavelength, but it's unobtainable. You're not getting there. Well, it was unrealistic to expect Acor to carry the entire game. He certainly did on CT side. We've got the wall down. Here we go. A mind game now because M80 finally go passive. They don't challenge the wall. They don't know if anyone's down secret. For all they're concerned, it could be 4 players lower right now walking. So Swisher's back garage. Malb starts B from ramp. So they know GL can't get the site, but it's weak in their upper hold. And that was already weak. It's really just been on Rek and Def to go 1-for-1. He's in a good position to do so. And Rek has been monstrous on hut roof most of the time, now backside. Gonna try split main. Molly is good. Def only just survives. Gets his Molotov out before all is said and done. Rek with the spray transfer can't quite do it. Def does at least get the trade to leave this even in a 2v2. Malbs. Oh my. Oh, he's sneaking. He's moving in. Acor's back's turned. Acor is not looking the right way. Malbs doesn't go around the corner yet. He doesn't know what would have been waiting for him in the lobby. Now Acor is just homed in on this doorway. He's given himself one angle to worry about, and he will nail the shot. Slacks, he kind of had a big uptick here on the AWP, finding his footing in this second half. But a 1v2 is asking a hell of a lot. Acor swung on, but Volt never discovered back of the hut. And so for Slacks, there shouldn't be time to make this one happen. Volt falls away and plays it around the clock. Tech9 connects, but there isn't time. And so Gamer Legion, they breathed a huge sigh of relief there. They thought this game was getting away from them, and they've just moved on to 12. They've just secured that tiny bit of levity at least of knowing that they've got an OT and that they're one round away from taking it all. Case vorbește aiurea să știi cu echipă de duzină sau ceva. Vorbește aiurea să știi. Like that off of a lost streak, they're not going to have everything. Oh, I do love this though. Mac 10, are they going to rush up? În primul rând, vorbește o organizație care după Major a devenit organizație cu aspirații de tier 1, da? Care până atunci n-a fost organizație de tier 1. Gamer Legion au fost mereu organizație de tier 2, susținută de un băiat care are afaceri cu mobilă sau cu fier în Germania, pe acolo, de unde e organizația. Abia acum după Major au început și ei, au făcut niște bani, au început să mai facă lucruri și au ceva. Atenție. Nu e chiar așa. Organizație de duzină. Unul la mână pe Suhi trebuiau să-l cumpere, asta ca idee, dacă voiau să păstreze la echipă. Și oricum Suhi era vorbit să se ducă la Mouse, la echipa mare, ceea ce e huge upgrade de la Gamer Legion la Mouse. Atenție. Iar la IEM, dacă vine Navi cu o ofertă mare, n-ai cum să-l ții pe IEM, oricât ai vrea tu, mai ales după ce ai jucat la Major. Asta înseamnă că e echipă de duzină. Bravo, băi. Derby. Derby. Bun, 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 bun. Hai să vă arăt ceva, chat. Încerc să văd dacă pot să vă arăt ceva. 2 secunde. Hai să văd dacă pot să vă arăt ceva. E ce emoție, da. Ce ai, mă, ești bun. Pe spate. 2 secunde.
Ia vede chat. Ia vede chat ce mi-a trimis Imogen că se uita la meci. Când a jucat cu Heroic, el acasă avea altă treabă. Aoleu. O perie corectă, ești de bun. Bă, chat, în cât timp începe următorul meci? Bă, a început furia cu Mongols. Chat, ne uităm la furia cu Mongols? The other way it goes if you don't see the player getting across. Yeah, that was weird. Silly. Art didn't seem to catch it on the jump up. Well, that's the rifle they brought into the round, so it's just pistols remaining, and that's a heavy investment. Am uitat de muzică, bă. După runda asta. Atenție mare, că e greu meciul ăsta. Atâta vă zic. E greu meciul ăsta pentru românii noștri, ești nebun. Andrei și Gabriel. E greu rodul tot data, vă zic, ești nebun. Te uiți la Heroi cu Big după, da, băgăm și peste Freire după, da. Când ai monitorul, după meciul ăsta. După meciul ăsta dau monitorul. Bine? Ideea e că la Furia vreau să mă uit. Și având în vedere că după celălalt meci, stai așa un pic să vedem care e celălalt meci care se joacă în paralel cu ăsta. Celălalt meci e Rooster cu Virtus Pro, la care nu o să mă uit. După meciul ăsta o să avem pauză, să terminăm și vlogul lui Navi, să dăm și monitoarele, să dăm tot, bine? Dar vreau să mă uit la Furia că deja a început meciul și se termină repede, adică mără 12 termină. Care e faza cu muzica? E muzica pe care am pus eu pe fundal și am oprit-o din asta, să nu fie peste... Ia mă, nu ne uităm la Virpri, ne uităm direct la Heroi cu Big, la mare BO3. Dacă Game Legend pierde versus VP joacă... Nu mă, nu... A, dacă pierde versus VP joacă versus Bad Boom sau C9, greu oricum. Bă, ideea e că ca să ajungă acolo oricum trebuie să bată genul ăsta de echipe. Adică C9 nu mi se pare o formă proastă, plus că C9 cu Bad Boom nu o să fie meci ușor. Bine, deși eu cam spart. Eu cam spart... Cine o spart pe Bad Boom ăștia? I-au bătut la o rundă. Cine o spart pe Bad Boom chat, că nu scapă. Eternal Fire i-au spart pe Bad Boom. Dar nu cred că o să semene meciul ăla, adică eu cred că Bad Boom o să aibă derby cu C9. Sincer. Ia 3 zile să vedem meciul lui Virtus. După meciul ăsta dăm monitoarele, mă. Stai așa să mai verific o dată lista de jucători să văd să fie tot ok. Totul ok. And they've dealt with this off angle before. That's when it was A ramp though. Art's going to be neutralized. They should be able to at least get a bomb plant with cover. They want to control CT spawn beforehand. 2 secunde. And Art doesn't make his move. He comes in late, and the bomb goes down. Blitz has got the trade kill. Ah, okay, but it's going to be a bon. tough post plant. Yeah, it was close to denying that plant from happening, but what a shot from Blitz through the connector. Takes out Fallen with ease. And now a 3 versus 2. It is doable once again for the Mongols thanks to that headshot. Blitz is 9-4 right now. Look at the push double figures. But the player with health is Senzu. N-are treabă. Poate să-i sponsorizeze pe toți. N-are legătură. Triple kill! Senzu sends them to hell! What a kill on 3! What a great sequence from Senzu. We just talked about it. You can get away with one round that you should have won at the B bomb site. This is the second one, and this is where it starts to feel really, really exhausting if you're Furia. A 4-on-2. And Senzu and Blitz just demolish them. A shot back to CT, that transfer back over is just so sick from Senzu. And sure, his play ce sensul are sensul ăsta? Mâncați-și gura ta. Care-i sensul lui sensu? Cum mă dă Mongol, statul meu auzit de Mongol și aveți Mongol. For Furia and they are starting to get the shakes and realizing they're up against the Mongols again. Yeah, that's like the first step to crumbling. Sensul cu sensul, chat. Sensul. Vezi că e groasă, ești nebun. Ce faceți, bă? It's 4-3 and a half buy, a low buy, a decent enough buy from Furia. 2 scouts on the board, upgraded pistols. Blitz românul nostru joacă la Mongols, frumos. Să te dea drumul la brațe Furia ăștia că...
Not looking pretty. Cred că i bat mongol, vrei să te mint? Going for a similar peak he did in the round prior with AWP. This time with a scout and he smoked off. Not only Ce that, încearcă Fallen să facă? Mă, să spargă smoke-ul ăla, n-are timp să el vrea să spargă CV-ul, să tragă scout-ul, n-are timp, ești nebun. Yeah, the last round as well was a 5-on-4 for Furia. Fallen gets that opening pick in the first 10 seconds and they still can't convert it. Just piling on the negatives, really. It's a sad time for Furia after what was a great start. Sensul, mâncați. They avoided Inferno. They're happy with that. But Mirage seems like De la sala asta vedem un corp de Hercule mic ce ești. Am pus story-uri, dar dacă nu mă urmărești pe Instagram. Pun așa, nu știu, o dată pe săptămână, o dată la 2 săptămâni, când mai fac o repetare, care că na, când mai cresc poate un pic în greutate, când mai pun, dar nu pun de fiecare dată, că nu. Când mai fac un progres la o formă, la chestii, adică nu. There's nothing he can do about that. Impaled to the face. Now KATOWICE standing on default, burned into the open. It's one shot for KATOWICE. What a second shot too. That's lovely. But KATOWICE eventually traded out. So that's the site collapsing. My deagle don't work like that. No, it definitely doesn't. KATOWICE has a little something special. Mamă, uite pe ăștia cu 2 scouturi. Ușor cu sensul, ești nebun, că vă sparge sensul. Sensu? He's in a position to deny everything here. Cello's movement actually has just cost him his life. Lol. Yep, Sensu's life, that's what I meant. And that's the kill for Cello somehow. All designs, he gets an AK-47 out of it. Yep. Sick, what an upgrade. But 5-3. And a nice shot from 9-10. Uite ce nume are ăsta, 910. Bă, ce se întâmplă, bă, cu mongols ăștia? Techno 4K, Mzinio, ăștia zici că un nume fiecare dă pe cât un continent. 910 e clar nume de la chinez, Techno 4K pare gen un american de la Crazy. Sensul ăsta pare acolo de pe la ruși, de pe undeva din zona aia. Mă răjeană oamenii sunt. Sensul are nume de CS16. Just think of KATOWICE as well, right? A player that has so much talent. E Project Monesi 910 ăsta. Offered multiple times the position at Team Liquid and has turned them down multiple times to stay with this Furia project. How disastrous would it be to come into the play in the Katowice, lose to the Mongols again, and face elimination on day 1? So much to think about, and Blitz has taken that mid-control already here for the Mongols. Similar tactic, this time just one player coming from Khan, but it'll be a split. Fallen gets unblinded, takes out Senzu. Big time fragger. This time the attack is getting stalled out and slowed down. Ah, băi, Fallen with a pair of op kills. And quickly it's just 9-10. Yeah, this was much better. Bravo, băi, Fallen. Ăștia mai au bani. How do you come to the name 9-10? Deci ne ținem aici pe Furia. We should ask him. Maybe his lucky number. Ce, meciul următor a rămas Furia, da? La Furia a rămas eroi cu Big, nu? Meciul următor. Hai că e mai bun meciul heroi cu Big decât Eternal Fire cu Rebels. Deși dacă începe Rebels să ia să câștige, ne mutăm și acolo, să râdem un pic. Să râdem un pic. Atenție mare la acest Monesi cu ochii mici. Flash gets sent out. He dodges the brunt of it, and he gets into the smoke with KATOWICE and Art close by. The trade should be instant. There's no kill in the first place. Art hits the headshot, and that's muratele JAXYYYTV și al preferat. And that's beautiful. Take a few more weapons out of their hands. First time out's going to be used by the Mongols. 5 straight, finally stopped in that streak, and they want to talk things over. Închid live-ul dacă nu zici care sunt românii. Fallen este un român, îl cheamă Gabriel. Și celălalt român este Art, îl cheamă Andrei. Și după care, la ora... Adică după meciul ăsta, la 8:30, va începe Heroic vs Big, unde îl vom susține pe Neagu, Nicodos, Imogen. Neagu, Nicodos, Magu. Salut, Sound! Frumoasă cheie, ți-ai și breloc. Yeah, those are the rounds that really make you feel super Chelo e Chelo, da, știe toată lumea lor. Chelo rapperul nostru preferat. They've had 2 already. One more, and it's starting to get rough. We'll be on the lookout for it. And here goes 9-10 out towards the ramp, looking to open things up with that AWP. Hey,
Blitz a întrebat pe cine care îți român de la echipa pe care o susținem. Toată lumea știe pe Blitz. Nu mai e vreo surpriză. Over on Cello. And that pulls everyone away from the A bomb site. Meanwhile, they've crept up silently, quietly. Look at the position of Senzu. They have no idea he's this far advanced, and already they're smoked off in CT. Yuri's coming right through despite the low HP. But again, you never knew that Senzu was here. The fire tossed out towards the ramp. Has a lot of second player to come on over. And it's Serrato who dishes out death on Mazzinho. Fallen's turn from short to peek into connector, and he nails the shot into the chest. Blitz will fall, and now a 3v3 once again established. That bomb goes down, and Mongols must play this in the post plan. 9-10 scopes up towards CT. It's a strong position. Sound mi-a afectat întrebarea. Ok, dau, hai. They know both players are towards CT, and it doesn't matter. 9-10 on the double, and it's Mongols up 6. Bă, ce fac furia ăștia, bă, că dacă se duc în lower bracket e groasă, ești nebun. Ce fac furia ăștia, că dacă se duc în lower bracket, mă rog, pe Apex aia zici că e bat. Dar după, mă rog, după dacă e bat pe ea ar avea Big teoretic, că cred că e bat heroic pe Big. Dar și cu Big nu e ușor, ce ai? Nu-i bați pe Mongols, come on. Și dacă e bat pe ăștia, cu cine joacă? Hai să vedem furia cu Spirit Best of 3, nu? Mâine! A, dar de fapt e în aceeași oră cu Gamer Legion mâine. Trist. Trist. Bine, mă, Jack, e o lună garantată că după 5 ani ai reușit să-mi dai follow back. Ce le faci, Gabriel? Am 3, pardon. Hai, Sound, aștept luna aia. O să începe acum, dacă e. Da, Mongols i-au bătut și pe Gamer Legion. Știu, mă, ce e Mongols ăștia, nu că tare rău, mă, ce aveți, ești nebun. Mongols ăștia au meta lor de chinezi, nu dai cu ei. Fii atent, face la pic pe lung, ia unul cu el, fii atent. It's a good position, especially with that flash. Oh, Techno nearly misses his opportunity. Detects Fallen, who goes into the window and gets dropped by the AWP. Frumos. This is chaos, Jason, and I love it. Yeah, that's Mongols. I mean, that could have been a disaster. The double kill from Art through the smoke with the P250, just able to Emzinul are 16 ani, regele. That could have thrown a real wrench in the Mongols round, but they say stoic, they say composed. And able to come right back into it. Good round from Techno. E groasă, bă, aici. Am furie, mă, să mor Jana. Struggled to start things out, but the last couple rounds have been quite nice. A couple important entries towards the B bomb sites. Bă, da, Fallen ăsta să moră Jana de n-are meta cu 2 snipere. Singura echipă care joacă cu 2 snipere. Pe Mirage. E meta lor pe Mirage asta din 2017, ești nebun. Mamă, fii atent, sniper singur ăsta aici. Mă rog, și Fallen e sniper, dar mă rog, s-ar putea să meargă, sincer. He will fall to the Brazilian sniper, who looks for another one. And this is a bit cagey from Furia, but they still haven't died. They still haven't fallen down, and this is perfect. They're winning every fight without too much falling into the hands of the Mongols. Yeah, the Nu moară Senzu oricum, stați liniștiți. But not again. Don't let them convert this again. 5 on 2. Senzu's got a double kill, and all of a sudden it feels a little bit more doable with what we've seen. This will break Furia, surely. If they lose this kind of round again, it can't happen. And Senzu's in the clutch. He showed a massive round earlier on in this half, but this time, Furia will take him down. Cât se are Gabriel pe toți. Doamne, nu dai cu Senzu, ești nebun, Senzu regele. Stilul Tech Perry de folosit tactici 2006 de la VCG și 2024, fără stilul Tech Perry fără cagulă pistoale. Te pup, Cătălin, ce zici? Pic pătrânare mongol, 16, 17, 21 și 22 de ani, pe bune. Senzu 17 ani. Învăța chinezii Counter, mă, să moară Jana. Sau engleză de înțeleg Counter-ul, nu-mi dau seama, că acum e ușor să înțelegi Counter-ul. Mamă, ce tras aici Techno și cumva a controlat. E groasă rău, atâta vă zic meciul ăsta. Atâta vă zic, e groasă rău de tot. Iar mersi frumos pentru 3160 de like-uri, de treabă ca de obicei. Doamne, de ar bate... Cum îi cheamă pe ăștia de joacă versus Virtus Pro Chat? Rooster Sea sau cum îi cheamă? Doamne, de ar bate aia pe Virtus Pro, se califice Gamer Legion. Faulou, ce bine ar fi.
Zine ăla că se duce la școală? Nu știu cum e în China acolo, n-ai. Mongolia în China, da, asiatici mă, toți acolo, nici de unde sunt. Ce e chestia aia verde din mâna lor? Handwarmer. Am și eu de la mea ajuns și acum am dat Mișu și am luat și eu două, unul pentru mine și unul pentru Alexandra. E un de la USB-C care se încălzește și e bun și ca baterie portabilă, adică dacă vrei să-ți încarci telefonul cu el, cum ar veni. Că poți să apeși pe un buton și are 4 trepte de căldură pe fiecare mâner de la, adică fiecare, el se departe în două așa și pe fiecare are 4 trepte de căldură și dacă e încărcat full și așa poți să dai și niște baterii la telefon dacă e vreo nevoie de asta urgentă, știi, adică. E scump? Nu mai știu cât a fost. Că l-am luat acum 3 luni. Chiar nu mai știu prețul. E pe site oricum, e pe site-ul ăla SR, dar nu mai știu cât e că l-am luat acum 3 luni. E bun să-ți încălzești mâna, mai ales când te joci la calculator și ai emoții sau ceva, să răcești mâinile și te ajută mult ăla, adică mie mi l-a dat de 2 ori critic la KFC și de fiecare dată am uitat să-l folosesc când eram obișnuit cu el. L-am păcălit pe Claușat, a halit-o pe aia cu follow în românul. Let's go. 305 lei? Pana mea, sunt soluții mai ieftine, îți dai seama, decât astea sunt brande de sălât, dar soluții mai ieftine. Amazon 100%. 100%. Nu știu dacă și la fel de fiabile sau dacă poate mai fiabile sau ceva, că asta n-am de să știu, dar ca idee. Știi că mâine joacă și Cristi versus Inter Miami? Nu. Ziceau băieții că nu joacă. Navi că n-au meci? Bă, din ce am văzut eu, Navi vor juca sâmbătă la 3:30. La 3:30, din ce știu eu. La 5:30, pardon, Navi, sâmbătă. Dacă nu se modifică programul, dar n-ar trebui. Versus cine nu se știe, depinde de cum se califică echipele de aici, de mai multe chestii. Deci dacă le folosești la meciuri gen pe scenă, nu se răcesc înapoi la jumătatea rândului și mai... Păi da, decât să le ai, mai încălzești un pic așa, mai dai temperatură în ele, că dacă ai emoții pe scenă și e fric și de alea și de alea, te ajută, îți dai seama. 10.000 de miliamperi, 5 cu 5. A, pana mea, e bine, ce... La 10.000 de miliamperi îți încarci toată și telefonul, ce ai dacă ai nevoie vreodată. Te ulți mai putea încălzești ăla cu telefon și în pauze pui mâna în ea și ce faci, te speli pe mână, te ștergi pe mână sau... Dar există opțiuni mai ieftine decât opțiunile astea full românești de pe chat. Există la Decathlon niște chestii care sunt ca niște plasturi așa și se încălzesc, dar aia nu se mai... adică nu sunt one time use cum ar veni. Bravo, bă, furie. Nu, lasă, tragi un pic la pistole. Sends you a couple of nice shots, but that's all you can really get. There's a few highlights for the frag reel. It's a pistol round win for Furia to start things off in the second half. Pana, vezi că Rică l-are Mișu pe al lui la Nexus, gen. Sau pe ale sunt ale noastre acolo, poți să desfaci unul dacă l aduci înapoi. Dar bine, de fapt nu știu când ajung eu să-l iau, dar... E interesant. Dar există, repet, soluții one-time use de la Decathlon și asta există de când mă jucam eu Counter în 2017, aveam de-alea și endoarmăre de-alea. Mamă, și 18 senzu. Bun. Nu pot să intru în clan dacă am fi setup Anglia, spui și tu țara România acolo. Și intri. A, da, trebuie să faci, să pui țara, să setezi România. On the defense of the Mongols, but what a day it's been so far here in Katowice. It's good to be back, here at an IEM event. And we've seen some upsets, we've seen donk. Not at all. We've run the full gamut of emotions today. And maybe we'll even see a Mongols victory again over Furia. We saw a heroic upset Astralis, Stabby and Yaun. Nu, la OSP. Yaun, that's from this morning. Șefule, vezi că nu mergi. Donațiile am încercat de 3 ori, de ori te-ai pic. Păi a donat un băiat acum 25 de minute, nu știu ce să zic. Ce-a mai încercat ce să doneze?
Dacă vrea cineva să încerce, poate să nu dea confirmare la plata, gen, doar să vadă că, nu știu. Dacă au mers donațiile, nu știu, pana mea. Consider că Don care coduri, cum poți să zici care coduri când joacă pe LAN? N-are coduri. And here we go into... We'll test drive it tomorrow. Yeah, we'll see how it goes. But hopefully he doesn't have a boring game tomorrow. That would become sad. Tipul ăștia. Meta-ul de chinez, vă v-am zis. Here comes a play though. It's Blitz with the headshot. Cello taken out in mid. And that is going to be the Mongols upper player in. Not only that, but they're going forward into B apartments. They're looking for another fight. They're not happy with just the early advantage. They want everything. Yeah, that was making me nervous though. If they lost that engagement, all of a sudden you're giving away the advantages with a little bit more of unnecessary aggression. Look at this one. Blitz inside the smoke. Art and Fallen have gone right past him. When this smoke clears, hello. Maybe even before that. Fallen close up to the smoke, can't convert the kill with the Galil, and it's all on K-Serato. Yeah, 1v5 for the big man. Let's see if he's able to pull it off. Da, nu știu, Vereca, o să vedem dacă donează ceva acum de test, 1 euro, 2 euro, o să vedem. Înseamnă că merg, dacă nu înseamnă că e o problemă generală, nu prea s-a întâmplat, dar cine știe, poate o problemă azi. Habar n-am. Chiar nu... No one's giving a chance. No one from the Mongols overstepping, walking into his crosshair. They have the bomb. They know he has to come to them, and now his position revealed. 9-10 doesn't even fall. Just takes significant damage, and he will retreat, allow the rest of his teammates to engage the fight. I feel like CS2 is such a bigger troll when you hear like an AK-47 get a dink. Yeah? Yeah, I don't know You feel like he's not doing as much damage? It's just always frustrating. I mean, it's better than dying behind the walls, Jason. And I don't know about that. I don't know about that one. Sincer, în viață, bă. Ia vezi, mă, Mousepad cu Miraj Minecraft. Ce-i ăsta, bă, să moară Jana? I wonder if he has one for every map. You know what I love about it? I think he changes it if they play like Ancient, he pulls out the Ancient. Yeah, it's a full set. Moare Mousepad cu harta pe care se joacă. That would be so sick. But I do like the idea of like... Uite, a donat vreo 1 euro acum, n-a apărut pe live, dar că n-apar decât de la 2 euro în sus, dar merg în donațiile. Uite, a donat vreo acum 1 euro. N-apar decât 2 euro, uite. Oare m-a păcălit și băiat acela de 10 lei și e în mână cu tine sau chiar nu merg? Deci dacă a fost vrăjeala lui să păcălesc 3 euro, a, nu, cred, mă, că a zis că am încercat de 3 ori, părea supărat. Sau poate sunt eu mână-mână cu el, să zic așa ca să vă fac pe voi să... Merge, pare că merge, te pup, Zeneca, te pup. CosminD TV, 5 euro, să rămână mult. 13 euro, facem jumate, mă, frate, zi. As long as they don't get any crazy kills through smokes at the moment, Blitz is just stuck in the corner as the Molotov burns. Another one comes in. He's got protection. He's got like divine intervention. I got that. There's a free kill. Sensor got one. Mă, erau 5 la 3, erau prinși cu molotove, ce fac ăștia? Perhaps we're completely wrong here because a couple of kills from Mongols have come back in and they are once again setting their sights on a retake attempt. They've got the utility. Se și bată înainte de... Bravo, bot, Toledo. Atenție. No, not like this. Wow. And it stopped. Art hits the headshot and a sigh of relief for Guerri as he goes over the rest of the team. Fallen was the player that saved that one. Yeah, but they almost da, se pare că merg donațiile. Ne pup, Claus. Polen român nostru, pe-l cheamă Gabriel, frate, nu? Cheamă Gabriel, e român, ce aveți? Poartă-l cheamă Andrei Pievăzan, e clar că e român, ești nebun. Te pup, Claus, să rămână, mersi frumos. De asemenea, CosminD TV și Zeneca și Alex și Cru, vă pup. Timp acolo la next game. Da. Băm acum. A început prea repede meciul, nu mă așteptam. Next game, Big versus Heroic. Couple of missteps. You see, Mongols are a team capable of punishing you. Utility going out towards this A-bomb site already. No commitment yet. It's just poking and prodding and seeing what you've got. But they've been able to abuse this bomb site a couple times early on. Deci, după meciul ăsta, dar de fapt avem timp, mă, să le facem pe toate. Stai să văd care pe ce lună sunt. Maybe he can wait out the fade on that and try and phase it into a kill. Atenție. Atenție, a murit stream-ul. Ăștia sunt pe stream-ul a...
Mamă. Chat, o să dureze ceva până începe heroicul Big după meciul ăsta, deci avem timp să extragem și monitoarele, să terminăm și vlogul lui Navi și după, ok, bun. Tank. Fallen. He was the player to pull it back last round. He does it again here. Nice shot on 9-10. TibiCretu coaching-ul lui Furia logic. Got to be really cautious about that lurk, even though Fallen's repositioning. He doesn't know it. So the save from Mongols in Furia. Let's go Furia. Dăm cu 1.41 la streamanți, dar eu nu înțeleg, de jur că enigma mea este în continuare, deși toată lumea vorbește de donk, nu le apare oamenilor clipul ăla la recomandate cu donk. Nu dau seama de ce. Bune. Te pup VRK cu 15 euro, salutare Jax, stimă și respect pentru ceva și te pup și hai Furia, hai de Furia, hai băieții, hai ai noștri. La pup, VRK, te pup. Vezi, a mers. La pup. Și conștient, 40 de euro, a plecat comanda de mâncare și în această seară. S-a donat Claus Iohannis, românul nostru, nu? Hai că român. Monitoarele cu ce ocazie se iau e tombola lunară. În fiecare lună în care se joacă cineva la clan, se dau monitoarele astea la tombolă. Și o să extrag acum noiembrie cu decembrie cum ar veni și persoanele care s-au jucat, o să vezi că am lista cu toți jucătorii care s-au jucat în noiembrie și decembrie. Și așa o să fie și pe ianuarie, doar că ianuarie se termină la noapte cum ar veni. Puteți să vă mai jucați 4-5 ore pentru luna ianuarie, un meci în clan. Pe care continuă, o să extragem și înainte să plecăm la 8, plecăm la Katowice pe 8, o să extragem pe 6, pe 7 și ianuarie, luna ianuarie, o să extragem cine câștigă monitorul pe ianuarie și tot așa. And now for the Mongols, it's not too pretty. It's an AWP for Senzu, M4 for Techno, and the rest on pistols. In particular, 9-10. He's down there on just the USP. I think Senzu had 17 kills at the half. So hasn't really got going too much here in the second. Here's the CZ though. That's asta așa și la omorul, mă. Stai și AWP, măși. Bă, se joacă toate armele, mă. And that is the Mongols with 2 premium weapons. They just destroy. Bogdan, ai greșit numele jucătorului, să știi, îl cheamă Donk. O băiatul ăla, nu. Ce e asta, mă, să moară Jana? E full toate. E... Doamne, ferească Dumnezeu. Ia uite-l, mă. Dacă trecea pe aici, nebuneam. And Kesserado, you got to feel like you know you ain't getting out of this one. You'll try, but they got you trapped in the palace. Yeah, I think at this point it's just kind of like save this AK-47. See if you can take some guns away if they push into your position. But he's got money to obviously rebuy utility and drop a teammate over, which would be useful. Art and Shello sitting at very little cash, but ce se întâmplă, mă, frate, mă? Keserado's got the money to supply them both. S-or băga ăștia peste? Mă, dar uite ce bani au, ești nebun. Uitați-vă ce bani au. Runda asta 5 în viață și deja au 2000 în spate. Doamne, e cea mai mare minune, ești nebun dacă câștigă Furia. E că Instagram mă uit imediat. Oh god, way off. I don't even see any bullets coming I don't even know if it works, to be honest with you. Someone probably knows. All right, late after the timer, Kesserado escapes with his life. He made it through. I don't get free dinner, but at least we move into the next round. And it's tied up 9-9. And you know what that means, Jason? We're almost at 9-10? We're almost at 9-10, and that's what we've all been waiting for. Omul Alex vrea să-mi facă, să-mi aducă mâncare, nu știe că eu mănânc lasagne în fiecare oră. Mersi Alex, abia am mâncat, nu știu, când mai mănânc cred că după ce închid live-ul pe la 12. Adică n-a dat sun. Momentan sunt ok. Sensul, băi frate, băi, uite ce bani au ăștia acum, na. Au un bai în spate, Mongols. Ce le faci? Îi bat, mă, îi bat Furia, mă jur. It looks like a pounce into the A bomb site yet again for Furia. Didn't go so well ascuns perfect, Techno ăla. Uite, Blitz ăsta omoară 2 pe smoke. A double comes in, blinded and through the smoke. Techno will assist in furthering that, and we're at a 3v2 with Mongols having the advantage. Yes, and Blitz almost able to get one more traded immediately, and Mongols have it. Lua și voi cu ăsta, lua și voi cu ăsta. Lua și voi cu ăsta. Dacă e și e gâlă sensul ăsta nebunesc, dar nu cred că nu e în mijloc, să ai în mijloc, nu dau seama, stai să filmeze pe toți.
And Furia's money is starting to fall away. I'd say it has fell away. That's important as well when you consider Bă, back-to-back rounds. The e Senzu pe locul triple 8 kill with pe the HUD op in the acolo, dar nu previous știu round, and now dacă... this one where they've shut down these A hits that had been so successful at the start of the second half. All of a sudden, Furia is feeling like that's no longer the option for him. Where it might have been comfortable for some time, it's taken away now. Blitz românul nostru. Well, Furia, they do have a B rush in their locker. It can be a potent strategy. And Art actually gets beyond the Molotov, and when he's at the front of the attack, so you know it's an Art attack. Here he is. It's not worked out for him with the AK-47. You really got to hope for the hero play, and it hasn't. Da, nu-mi dau seama ce face Senzu ăsta. Și armă, după moare trick, polar într-o rundă. Senzu has been awesome in this game. I mean, even with the slow start in this second half to a certain degree, now that he's picking it back up, some spectacular shots, some great sequences, stringing kills together. 23 frags for Senzu. Trage acolo. Aerobordul aia Techno să moară Jeană. Just biding their time, but eventually the Glocks will topple at the hands of Techno. Two of them do. A venit Senzu. So 11 rounds for the Mongols. They are in the better position to repeat history in Katowice. A luat și apatul ăla să dea drop, că e mai ieftin. Da, mare 17 ani ce ai. Yeah, the Mongols just seemingly are able to just destroy Furia whenever they want. Now you do this again at Katowice, Cologne last year, now Katowice here this year, and all of a Am prea place cum se mișcă Furia cu artul ăsta eagle. Adică mi se pare că overall mai bine că joacă bine Fallen așa, dar nu, parcă nu știu, parcă nu, parcă nu structurați așa, parcă joacă prea... Nu mai și arunca niște runde. Pichet, Andrew. Well, a couple of rounds to go here for the Mongols to kick off their Katowice play-in with a statement win over Furia. They've got it out for a Brazilian team as Mongols. Last year it was Pain Gaming and Furia. Adevărat să juca Fallen Counter în sensul ăsta nu era născut să moară Jeana, ești nebun. Get that off out of there, and he can't do it. He cannot get away into the connector. It's Cello that removes him before safety is found. Yeah, an advantage that Furia have to take advantage of now. 5-on-4 with a minute and a half left in the round. Complete mid control, defense is split. Techno's playing on catwalk. Senzu's starting to get deep information down the B halls, but nothing's there. Yuri creeps through the window smoke. He's got himself a decent position, but Blitz, he could blow it open and doesn't look in the right position. So that has just given Yuri a free kill. Yeah, I mean that's the peak mid, right? Trebuie să știi acum că e singur ăsta, pa. Yuri shuts him down. Now can they take this bomb site away? Trebuie să știi acum. Only defense here. Senzu finds a kill with the ult, but is that enough? And the answer is no. Bomb site is overrun. Mongols are going to have to play for the next round. Senzu e în viață oricum, ce aveți. Și oricum au banii tare, 8910 la ce ai. This is now looking like it's going to be right down to the Câți ani are coachul lui Mongol Chat? Trebuie să vedeți pe HLTV, că sigur are și vârsta pusă. Superstar today in the making, and that's Donk, right? With the most celebrations were around the fact that he's 17 years old. Well, he's not the only team prodigy today, Jason. Senzu is having a 33, mă, doar 33, mă, Chat. Eu cred că e ca ăla de la Napoli, sincer. Fake flagger de ăla de vârstă. N-are cum să aibă doar 33, ce ai. 38 copii! Olo! Olo! Olo, maică mea! Doamne! Era de rege, dar singurul rege pe care știe bătân la rămână să vezi și 4 Steam, da, Cosmin, mă uite acolo, fizat. Aoleu, Doamne, iartă. 38 copii. Trechile mărtice pe globo. And they've now got a double up setup between him and 9-10. Are cel mai mare copil. Let's see if that double up setup is going to bring Furia apart. Nice shot from Fallen, showing them how it's done, taking one of the snipers away. Fallen invented that play.
You don't use your own spells against him, and now it's going to be Senzu out mid. Hai mă, Senzu, cum ratezi. Back into the B bomb side. Yeah, that one hurts. That's a painful one to miss. That's the equalizing kill. Would have made them feel much more comfortable, but look at Blitz slipping the net. Yuri has no idea. He's about to be a freebie. Oh. I say that and I curse everything. How has he managed to flick down there? That's sick from Yuri and unfortunate from Blitz. Really should have got that kill. And that's 2 missed opportunities now for Mongols. Pe cine ținem aici pe Furia? Mă rog, sunt 2 români la Furia și 1 la Mongols. Blitz la Mongols și la Furia, Fallen Gabriel și cu Art Andrei. Deci depinde ce vreți voi. Aveți opțiuni. Dar eu aș zice Brazileu. Susținem pe el profesor. Deci asta spune că a prins toate majoratele din Mongolia. He'll be the next contact inside the smoke as it clears. Goes 1 for 1. Senzu rotates over, but he can't go through. Bine, Senzu, cum ăsta îi sparge. Through CT spawn, so Furia, easy option for them to just switch up and go to the B bomb site. Plenty of time, calm and collected, situation under control. We're going to be all tied up again. Senzu under pressure just for that individual fight inside of the site, and he ain't going to win it. He's going to lose that duel to Art, and it's 11-11, all tied up again. Let's take a look at the money when we get a chance here for the side of the Mongols who call their final timeout of this game. No timeouts left for either side. They want to have the conversation because Mazzino snap-bought an M4 immediately with 4,200, and then looking down the list, it's like Techno's at 26, 910 at 3,800. They want to have the conversation if they actually want to invest here before committing to it. As Furia's gone on a little bit of a late run. Dar vezi că e meta la tricou. Mamă, ce tricouri. Zici că-s Versace să moară. Zici că-s Versace, nu Versace. Versace. Mamă, direct de la Turcia ești nebun. Uite tricouri, vezi că chiar marfă să moară jena de nu e ok. This is the decisive round. These are the moments that will decide. Dar și Furia vă caudalea cu glitter pe piept. Ce e meta ăsta, mă, să moară jena? Versace și Jazz. O de dă tare tacă la gata. Oh, no. Auziți-l ceaci că modelul ăsta are țancă la gard. Oh, no. Is starting to take advantage of these openings, starting to really find advantages for his team. 9-10, the op can't respond, and a follow-up peek is ill-advised and punished. 3 players left for the Mongols, and the only way they win this is they stay put in that B bomb site and Furia run in towards it, but they have to adjust the defense, and Furia pump the brakes and realize they can go elsewhere based on those initial kills. Yeah, this is way too long to have a 3v5. Fallen, he's got that kill. If he was to lose a duel and it becomes a 3v3 off the back of that, after the start, that would have been a disaster, but Furia have stayed ahead here. Oh, no. It does look good for them heading into the final minute. It's by virtue of 2 picks in middle at the start of the round is like, we have complete control, we have free reign, so you have players pushing up to gain map control and gain advantages to pressure or to move into step number 2, and then you have some players who can chill and be passive and wait for those plays that Blitz just made. Obviously Fallen in the ladder camp. Ziceți că dacă se duc la Senzu acolo. And from here it's just split defenders, 1 for 1 at each bomb site, and you better hope for something special. Dacă se duc la Senzu, vezi că nici la Emzinio ăsta nu e prea bine. Has the AWP out ready to go. Here's the lineup chance for Mazinho, but unable to sink any of those kills. Mamă, atenție. Atenție. Dacă îi trăgea și lui Art aici Senzu ăsta, e rupt ăsta Emzinio. I-a dat tag cineva sau nu dau seama cum a zis așa lui. Let's go, Furia, așa, la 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 la. Let's go, Furia, așa, la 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 la. Ce bonusuri avea. This M4 is so important to save. Save it and drop it to Senzu. Bă, veri, ce are fasolea asta neacă de la miază când am mâncat pe mine rău de tot. Lasă, frate, că e bine cu rezmațele, nu-i problemă. Nu-i problemă, dar e făcută fasolea să curețe corp. Miroșea Mongola să vrați Furia, mă. Este cum miroase tricoul de pe coachul Mongols. Direct sovaj. Like you said, you would have to hope that that goes into the hands of Senzu, not staying in the hands sau of Sevraj, cum vreți voi. 7 kills across this game. Yeah, it's not even about the 7 kills, really. It's about Coachul are și pensie și primește și bandă la organizație, pe bune.
No timeouts for Mongols to Nici talk about mănânc this. They poftă mare, voi frate, eventual. So they just gotta roll with the punches. It's very rough for Mongols to deal with this, and maybe this is La mic de la Mongols câte ani? Nu moare, this isn't the 16 team ani. they brought to 16 și Katowice last year, 17 right? au You've și seen mai mici. significant changes since then, so it's not like you can call back on that experience to close these kind of games. They had the opportunities, but Furia in the better position. It's an underpass push coming in from Mongols, and Yuri decides to take out Mazinho at B, but there's two players in behind Yuri now. Oh, they're going through that. They're going through that with the nade as well. Techno's got another one. Advantages there. And Fury is spread across the map. They have no way to take advantage of the information of such an aggressive push. They spotted two omorul la bomba e overtime, nu e gata and meciul now ăsta. two coming up the stairs. But they can't take advantage of the fact that Blitz is alone. Yeah, he's taking position inside of ramp. This is the bomb on Fallen as well. Oh, but it's the AWP in a close quarter combat against the MP9. This could favor Blitz in this fight, in fact. Fallen has been so impactful and he continues to do it again. Another kill, an essential frag, in fact, coming in from Fallen. But he's held back behind the fire for the time being. He needs to allow the other pieces on the board to move for him. And this is where you just talked about experience. Ce le faci voi Fallen, bă? They're going to slow this down. They're Fragul going important de a to făcut Fallen în meciul ăsta. really consider the entire map and see if anyone's going to be Fallen caught și român, out da in the frate, open, și brazilian și român, are dublă cetățenie. to a new position, a new bomb site. 40 seconds. Still plenty of time here for Furia. And they're starting to second guess the B play. Techno has drifted a little closer towards the market, but he's thinking about going through that murder hole, and Fallen's gone down to Sensu. There's the timing on the peak from Techno, and KATOWICE left in a 1v3. 24 seconds left. Would have to dive down, collect that bomb, and look for the plant. They're all coming in from triple. And he's got himself 3 players to take out. Bomb plant is going to go down here just about for KATOWICE. He's not able to do it though, and we've got to go to overtime. This show is not over, and the Mongols continue in this matchup. Yeah, that's the Mongols. Să moară și n-a prins 3 războaie mondiale, pe bune. Nobody overextending, finding some really nice timings on Băi frate, bă, lasă-o naibii. And they've got a second breath of life. As it seemed like Furia gained Se control, bucură the Borcea. Mongols were able to respond. And we continue with bonus rounds. Why not? If you have a grudge match, let's go all the way. Let's get as many rounds of this as we can. Pe bune, în chinezești. Da, asta vezi că asta vrea să zică și ăla, nu știu care e de la ei. 910, la și ăla pare un pic așa că a avut o viață grea. La 17 ani. Nu știu ce să zic. Poate e din satul de Banjera. Yeah, it didn't work out the last time. Granted, 910 got aggressive on A ramp and picked off, so maybe we just didn't see what they can do with it, but Deci ce am prins o majoratul Irescu, ce ai? Double upset for both teams, even the T side rocking one here. Art and Fallen picking up the double snipers. Not the most standard play on the T side. Bă, 33 care, mă, n-auzi? But Furia ain't the most standard team. Yeah, and Fallen's been so impactful down the stretch of this game, just finding his opening kills with the op, finding his critical impact kills with the AWP. Let's see if he can continue that in overtime. They've left an AK in spawn too if they wanted to change that out. Ce șansă a avut Furia să închidă meciul. Acum baftă cu Senzu. Dar cum de-am găsit noi singurele echipe de pe Mirage care joacă meta asta de double up? Am văzut la meciul pe Mirage. Să mă răgeană, m-am plictisit de meta de meciul pe Mirage. Vorba bine, n-ai cum să te plictisești. Mirage e București. M-au ieșit doar la counter doar pe Mirage, atât de retardat sunt. Dacă ai idee așa, am uitat la meciuri în continuu. Singurele două echipe care fac double up. Cumva ele au picat la play-in aici, incredibil. Da, măi, tânără echipa, îți dai seama, dacă au average 19 până 14 ani, zic lui coachul ai zic, taci. Dă seama, când încep pracul, încep cu alea, domn profesor, ce jucăm azi? Ouleu, ce-am zis că trage. 23 seconds. Bomb, or rather HE grenade, blasts open that smoke. Mazinho is taken out. Now 910 comes into play, in behind the triple boxes. L-a prins băi sus live. A vărit 4 jocuri în Linkuri și pe coach pe bune. Mamă, și pierd unul, da. Doamne, ce fac Furia, bă. Ce rundă aruncă, bă. That the smoke cover clears away and they cannot plant the bomb in time. I don't know if I'm going to call that one like the third fumble of Furia in this game, but that's certainly really painful. The timing of that smoke, not having it as it clears.
Clear line of sight from Catwalk and Yuri can do nothing. Can't get off it fast Mamă, și avea și viață Yuri ăsta. Ce runde aruncă Furia ăștia, ești nebun? Haide mă, Palenzau. Dacă, bă, e clar că e meci prost ăsta, dacă meciul e cărat de Art și de Fallen. Deci dacă cei doi igălâți, să zic, ai echipei cară meciul, e clar că e o problemă. Oricum ia sensul la joacă runda asta, stați liniștiți. Fallen gonna follow up behind him with an AWP. Peering over the smoke towards the A bomb site. Senzu's here. Timing is everything because he switched his view off Catwalk. Way too dedicated to the ramp. Maybe a little bit nervous because that's where Cello ripped his head off in the previous round. But another opening for Furia. And then they build upon it again. Yeah, positional mistakes there for a Mongols. Nu se vede nimic. Techno there, moving too far into the open, gets taken out. Bă, Aurelian, dar și că n-are treabă gen faptul că Mongols e egal la lui Furia. Mongols i-au bătut pe Gamer și la Major ca idee, nu e vorba de echipe mici. E vorba că nu mai există echipe mici, că i-au bătut Rebels aia pe Cloud9, aia e echipă gen. Rebels aia locul 100 mondial, i-au bătut pe Cloud9 în top 10. Sau pe acolo, știi? Acolo e așa, nu la Mongols. Mongols și oricum poate să bată în best of 1 orice echipă din lume din punct de vedere, aproape orice echipă asta. Ca un meta de doar el știu, adică... Really couldn't do anything, and now Mazinho on the other side of the map. You know, you hate to Salut, Jaxy, bine sănătos și la pungă gros, doamne ăștia, parfuridii. Sănătos, că restul vine ele. Da, e groasă dacă Arch și Fall încară meciul ăsta, nu e bine. Eu bătut Rebels pe Cloud9, ăla e meci demonstrat de echipe, nu Mongols. Mongols chiar poate să bată multe echipe în best of 1, mai ales la play-in aici. Multe, rău de tot. Și sunt general nu cătare, adică mereu au făcut surprize, dar să te bată Rebels, deci tu Cloud9 să te bată Rebels, las-o naibii. Give us that one round when the opportunity is in your hands. I-au bătut Olimp, Kisherek, Fly, Casey și Senix. 13 all. Deci eu m-am uitat la meciul ăla și nici acum nu mi-aduc aminte numele lui jucătorul, ca să vă seama că nu i-am văzut. Hai că până să termină aici, să termină și la Virtus Pro, ești nebun, e 8-3. 9-3 se face, că erau 5-3. Trebuia să fie 2-0 pentru Furia, uite ce rând au aruncat aici. Da, cum Nexus a avut după Big bine, mă rog, Nexus să zici că na. Au avut un final dan sau așa, că Nexus a mai fost acolo, locul 50-60, adică nu era chiar cel mai imposibil lucru să-i bată pe Big. Dar oricum, dacă este după ranking, bine, Rebels ăștia, sincer, nu i-am prea văzut înainte, nici n-am urmărit, poate au fost echipă care au mai fost top 100 sau așa, dar acum erau post 18 pe ceva de genul, adică... So it should be all right. But the Mongols have struggled so much when they've lost those opening kills, especially from Fallen. Fury has been able to really pick up the pain, build upon those opening kills, and exploit the map. Senzu. Here he goes, flashed, dodges it with a quick movement into the left side just to get away from that flashbang effect, and then peeks out again for the kill this time on Fallen. And he's got KSRADA trapped in there, and that's significant because KSRADA has the bomb, Jason. And if he goes down, none of his teammates are close enough to really make anything happen. Yeah, this is a bit dicey. Let's see what Senzu's got. Is he going to expect the peek from this side? He will now with that flashbang. He's been spotted out, though, and there's no escape from this position. Teammates got to do utility. It comes in quite nicely just as the Molotov starts burning. Art's taken out, though. But look at Cello's position. Here in window, this can be so painful. This is a pivot position for Furia. Cello's got a lot of work to do. 30 seconds. Bă, Marian, eu glumeam, bro, eu glumeam. În meciul ăsta sunt mongolezi cu brazilieni, să știi. Eu glumeam că genii cheamă pe ăștia, Gabriel și Andrei. La mișto. Adică lumea știe că glumește, să știi și că glumesc sau ceva. Adică nu e... Normal că nu se consideră că oamenii sunt dați ani și știi. Cunoaște toată lumea că-s brazilieni. Mamă, ce clutch, ești nebun. Hai că nu e plantată bomba. Rebels a fost 46 lume la început. Ah, ok, mă rog, fair, mai fair. Has Techno detected the opportunity for him to be inside of Sandwich? He's limiting the positions. Yuri just sitting back, biding his time. Techno crosses over in behind triple. What a shot and what a clutch for Techno.
He has to get back to it. He picks up a kit, Jason. He had to run off to get a kit to get back to that defuse. But what a clutch from the young Mongolian. In overtime, a 1v3 as well. Dar câte runde mai aruncă, mă, furia ăștia? 2 la 3, 3 la 2, 1 la 3. Câte runde mai aruncă furia ăștia, mă? Ce face kill-ul ăsta acum, mă? Bine, că și ratul ăsta n-a greșit cu nimic, sincer. It's so sick that he's able to find the pathway, to get that angle, to get that fight on Yuri, and you can see the happiness there from Mongols. And not enough happiness. Oh, that'll be the most critical thing I say about the Mongols. Bă, realizați că Senzu ăsta are 28 cu 16. Când se juca Fallen, deci când a câștigat chat Fallen Major-ul la 1.6 cu FNX, parcă. În ce an a câștigat? În 2007 sau în ce an a câștigat VCG-ul ăla la 1.6? E posibil ca Senzu și cu ăla să nu fi fost născuți când el câștiga Major la 1.6. All is forgiven with that clutch. 20-17 for Techno. Emzinio la 100%, dar nu mai știu dacă VCG 2007 sau 2009 era, nu mai știu exact. Au câștigat eu VCG cu brazilian fiind, dar nu mai știu exact. Spamming through the smoke, won by Art. Blitz is down to 35. They'll set up a crossfire on each side of that smoke. Good shot from 9-10. It rings out on falling. Yuri looking to patch up and protect the connector, and he's done a pretty good job of getting a double, but eventually this fight comes in, and Art, he stinked him up, and eventually with the USP is able to finish off his prey. Senzu with the clutch ahead of him. He's had patches of form throughout this game, and a lot of kills, although not the outcome we would have hoped for in this round. So Furia back to winning ways after conceding a clutch against Techno. Yeah, man, 9-10's just trying desperately to get away from that fight. Just desperately trying to get away from that fight. 9-3 pentru VP o să fie meci greu, dar e meci greu de urmărit. Abia aștept chat mâine. Poate o să fie hărți scurte de-astea, nu știu, să... Habar n-am. Să prindem că o să avem și Furia cu Spirit în paralel. Să ne uităm la el. 16 being the winning number you're looking for. Just like the good old times. Yeah, the good old days. We've got history possibly repeating Mai tricoul trimis de bărădaie în tablou. With a good old-fashioned scoreline. Te pup, Cosmin, te pup. So hard to tell where this one is going to go. Nu e gata meciul ăsta, oricum ar mai putea să mai fie 733 de overtime-uri. Feel like Furia have shown the edge. Try and get through this one again, and Nate stack into the underpass. Blitz doesn't die. Yeah, Techno didn't pass on the information. That's not a fun spot to be. Return Nate though on a Caserado. Right past his dome. Cello with the op. Spots one jumping down. They'll give up the angle. 55 seconds. Zinio ăsta ce vezi, nu are 16 ani, adică nu poți să speri neapărat pe el. Ăla de la Frez zice că e fratele geamănului Imogen. Nu. Fratele geamănului Imogen este Nicodoz. Cristian, o să vezi. Dar dă-mi spate să vezi la început când a jucat Heroi vs Astralis. Deci Nicodoz e 1 la 1 Imogen. 1 la 1. Fights begin inside of the A site. Yuri dishing out death first. Techno able to reply. It's a swift reply on the trade on Yuri too. And that bomb is going to go down. Art's so far away. Art's just now leaving the B hulls. He's gonna have to come in late with the op and support. Many of the Mongols players have taken a lot of damage, though. They're all pretty damaged up, and there is a couple of nades left for Furia, but that is the only utility they have. They do not have flashes, they do not have smokes, and that can really cause problems in a retake scenario. There's Art coming in late with the surprise from short. Senzu can't deal with it, but 9-10 and Techno, they certainly will. And it's now Art and Fallen having to pull this one off, and the time is ticking. The dying embers of this round as Fallen goes to the defuse, but he takes lead to the face. Art can't do anything on 1 health. He has to retreat, and you'll disengage from the fight. It's 15, it's map point, and the Mongols have a chance again to destroy the hopes of Furia and deliver a defeat at their feet. Yeah, this is great from the Mongols. Doamne, incredibil așa ceva. Bă, Cosmine, primul super chat. Bine, băi! Iată că și-o băia de treabă și dau inimă de la el, fii atent.
Fii atent că acum pot să dau inimă la super chat. Ia vezi. Ia de aici inima asta, băi, frate, băi. Pup, eu nu-ți cleci sens. Mersi de follow. Mama, dar ce-a sens follow. Fi sensul, oare? A aruncat prea multe runde Furia, mă, sincer. Chiar ar merita să-i bată mongol să-și dea un pic. A aruncat multe runde în avantaj. Foarte multe runde în avantaj. Jucate așa, fără structură, fără... Fortunately has had teammates to step up and his Eu zic că-i bat. Da, mongol. Mamă, uite-ne. Furia could go again. They could run it back. Another overtime. Nice damage on that nade from Techno. Furia, meanwhile, is taking control of a ramp. Yuri's pushed down. Fallen's in support with the AWP. Good amount of information. The main thrust is going to come up con. It's KSerato and Fallen to have the main defense on it. Oh, and KSerato just looks away, but now Fallen pounces with the op. Out of Palace, this is your chance, and he's done it. Mazzino's helped crack open this bomb site. Nu trebuie să dăm molo aici. What a kill to find for Mazzino. Limited kills, but impact felt, and that's Yuri inside of the ramp. Good headshot. E gata, mă, n-am nici șansă că el o să la 3. I-au putut, mă, n-ai... Am zis, cred că e bat, n-ai. Prea multe runde aruncate, n-ai voie, Furia fiind să pierzi atâtea runde. Another defeat at the hands of the Mongols. They just cannot shake them off. They just cannot get rid of them. It's going to hurt so bad. It's going to hurt so bad tonight looking back on this game. You've been thinking about it, the opportunity for redemption in the opening match of Katowice, and you've lost it. Cello goes down, and it's the Mongols with an upset. 16-14 overtime victory over Furia. It continues again and again. Fiți atenți. Eu s-au bucurat aici de bun. Chat, fiți atenți. Facem extragere acum. Hai să văd pe ce de ăsta e. Pe SLTVB. Ok, deci pe SLTVB. 2 secunde. 2 secunde. Aici se joacă Virtus Pro, e 10-4. Vedem ce se întâmplă. I-au luat ăștia la eco, văd, cred că o să-i bată Virtus Pro repejor. Deci, heroi cu Big o să înceapă acolo, dar până atunci vreau să extragem monitoarele. Stați un pic să extragem monitoarele. 2 secunde să intru în document. Să intru în document. Bine? Memes după extragere. Terminăm vlogul Navi și după ne uităm la memes. Că după rămânem cu memes și cu alea de react. Da? Să terminăm vlogul Navi că l-am început și să avem și noi să-l terminăm și noi odată. Ești nebun că... Dați 2 secunde să iau, să intru în documentul ăla. Bam, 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 bam. Bun. Fiți atenți, chat. Fiți atenți, chat. Deci, vedeți ce am eu pe ejale pe memes? Mi-e frică rău de tot, ești nebun, ce-ai. Vedeți ce am aici? Deci eu am, uitați, noiembrie și decembrie. Dar eu am practic toți jucătorii care s-au jucat. Vezi, derulez aici, bam, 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 bam. Și uitați, în decembrie au fost 3270 de jucători, în noiembrie au fost 3420. Iar noi acum, ce o să facem în momentul de față? Noi acum o să extragem aceste două monitoare. Ăsta e unul, da? Și mai avem încă unul, ăsta. Astea două le dăm, da? Persoanele care au jucat un meci. Le extragem, le trimitem și pentru cine vrea să joace, cum îi zice, în luna asta în ianuarie, să intre în tombola pentru ianuarie, mai aveți, stai să văd la cât se termină leaderboard-ul, că nu mai știu la ce oră l-am setat să termine. Mai aveți, uite, până la ora 2:18, pe 1 februarie la ora 2:18, adică mai aveți vreo 5 ore, cam așa. Să zic, 5 ore și un pic, să vă jucați un meci, dacă vreți să intrați în tombola asta, adică să apăreți pe lista asta pe care o am aici, da, mă rog, aia care o să fie în ianuarie când se termină. Trebuie să nu uit după live să fac și leaderboard nou, care să înceapă, nu știu, eventual las pauză și pun să înceapă mâine dimineața de la, sau mâine după masă la 12, nu știu, vedem. Să lăsăm câteva ore pauză, dar vedem cum facem, bine? Ca idee, bun. Și acum hai să extragem, deci câți am zis că au fost în noiembrie? 3420, hai să intrăm. Random.org 1 de la 3420. Te pup, Cosmine, te pup. Chat, votați repede de câte ori se extrag. De câte ori să extrag. Dacă o să extrag și o dată și de 2 ori și de... Na, voi votați care număr pică, e random oricum. Votați aici repede, las un minut. Gen când s-a votat, bam, a plecat direct, nu stăm la discuții.
Votați. O dată, de 3 ori, de 4 ori, de 2 ori. Votați, chat, votați, aveți vot aici, dați vot și un like. Mamă, stai că e Inception aici să moară Jana. Bă, pare că o dată, bine, lăsăm o dată. Lăsăm o dată, bun, lăsăm o dată, bun. Deci extrag o singură dată. 918. 918, da? Deci, pe noiembrie a câștigat jucătorul Julian 239 de Hz, incredibil. Gen, Julian 239 de Hz a câștigat un monitor de 240 de Hz. Ok. Ok, not bad. Câștigător monitor 240 de Hz noiembrie. Julian, câștigător monitor 240 de Hz decembrie. Punem aici. Tombola. Bun, și acum să mai extragem o dată pentru luna decembrie, iar în decembrie avem de la 1 la 3273. 3273. Totodată, da? 1606. 1606. Andra underline, nu? 1606. Andra underline. Ok. Aici pe feed. Câștigătorii. Câștigătorii tombolei pe noiembrie și decembrie. Hai să punem aici. O să vorbesc cu adminii să-i contacteze. Și când o să-mi dea adresele, ia zi dacă merge să le dau și tag Aron, Julian 239 Z. Uite, merge. Andra. Ok. Mini o să vă contacteze pentru date. Câte un monitor 240 de nou origin. Succes pentru luna ianuarie. Bun. Gata, chat. Sănătate, mersi, gata. Ryzen 7 7700X sau i5 14600K. Bro, amândouă spune, nu știu dacă e mare diferență. Nu mă pricep, sincer. Care e mai bun între 14600 și 7700, sincer. O să mă amărți de la SN, da. Gata, chat, am anunțat. Dar la de ce n-apare și a schimbat numele oare sau? La Julian apare, dar la Andra nu, de ce n-apare? N-am dat eu click sau? Pana, care și verified, adică se joacă și luna asta, a? A, nu, uite, s-a jucat în decembrie, luna asta s-a jucat un singur meci, cred. N-am jucat la clan. Uite, luna asta, de exemplu, Andra, ceea că dacă câștigă cea, uite, de exemplu, luna asta Andra n-a s-a jucat la clan, s-a jucat doar în decembrie. Ia zi, Julian. Ok. De ce nu merge, mă? N-am scris nicăieri care e valoarea cuțitului, să știi, ca idee. Iar cuțitele alea în alte luni au fost 110-120 de dolari, să știi, Alex. Ca idee. Ca o mică paranteză. Uite, Julian s-a jucat și în ianuarie, nu dau seama că la clan, dar s-au jucat super meciuri și mai multe chestii. Bun. Deci am rezolvat, da? Nice, let's go. Se mișcă vreo erori de DM. Bă, n-am mai jucat, n-am mai intrat, că ne-am uitat foarte mult la astea. Un prieten am primit de 76. Da, frate, sunt 76. Bă, ca idee, ca o mică paranteză. Ca o mică paranteză. Premiile care sunt $1. Asta odată. Dar nu știu cum să văd itemele pe care le-am avut eu. Nu mai merge să văd alea vechi, cum ar veni? Da, mă, uite, fii atent. Uite, eu de aici scot cuțitele, da, ca idee, ia vezi cum sunt cuțitele astea. Ia uite-le. Gen de astea de-ați primit voi sunt 90 de dolari, 90 ceva, le-am scos în unele, am dat și 1000 ceva de dolari pe cuțitele astea, deci în perioade și perioade, depinde cum fluctuează prețurile. Te mai la meciuri, da, doar că
momentan s-a terminat Virtus Pro și o să mai doresc un pic până începe Heroic cu Big. Iar până atunci terminăm vlogul lui Navi și după vlogul lui Navi ne mutăm la memes pe Discord. For example, we banned Vertigo and they love to play this map and we're just a very uncomfortable opponent for them. All these games was in different period of time, I think, and one was with JKS. Last summer we won. 2 others was with Nexa, obviously, and that like different period of their evolution, like what kind of shape they have. So I think definitely like a good streak, 3-0 at least now, but it doesn't say anything, I think, now, but at least like prove that on this event like we are a better team. Overall, their Vita seems to be unstable. Their map pool seems to be unstable. Do you think it's because of all the changes? Because they've playing with Nexa only for 3 months and they've Taz just joined them as a coach? I don't know how much they practiced, basically, but it was the start of the season. I think they had time before. A donat cineva. Salut, șeful, dacă mi-au i9 14900 K5 cu 4090, câte bine o să duc CC2? Nu știu, cred că o să meargă prost. Abu Dhabi. They played some online even before Abu Dhabi. So they had that period of time. Now they had like this January time for preparation. We didn't see them on Nuke. We didn't see them on Ancient this event. So we don't know how strong are they on that maps. What do you think about Taz as a coach overall? I don't know what kind of impact he has in the team. It's always a mystery, like behind a curtain. Like they must say like how much impact he has. I think in that case it will be true info. And bă, fiți atenți că văd că e discuție pe cea. Deci ca idee, când au crescut foarte mult skin-urile, cele mai ieftine cuțite erau 120, 110, 115, 120 de dolari pe Hellcase. Când s-a întâmplat asta, n-a zis nimeni să zică bravo frate, uite, ne-ai dat cuțite mai scumpe. N-a zis nimeni chestia asta. Știi? Și la modul nici eu n-am zis, bă, stai așa că mai stau un pic să mai scadă prețul sau ce. Le-am dat că ale erau, gen, la modul eu am zis că dau cuțite, da? În jur de 100 de dolari. Acum, na, că sunt mai scump, mai alea, n-a zis nimeni. Acum că au mai scăzut prețurile și eu am luat niște cuțite de 100 de dolari care valorează mai puțin pe market, că na, unele erau de 76 de euro, unele erau de 80 de euro, dar sunt cuțite totuși, alea care pot mai pot crește, mai pot scădea, n-a zis nimeni, știi? Acum, na, faceți spălare, nu pot tibi mâine, că mă duc la sală și sau o să la 11:30, termin la 12:30, la 1 dacă vrei, Tibi, o fisă. La 1 o fisă, că la 2:30 am live. Dar ideea e că, pana mea, nu vezi din nou aceleași plângeri, domne, n-ajung premiile la timp, nu sunt alea. Și Axi, mulțumim că ne dai și nouă niște premii care valorează aproape 4.000 de dolari lună de lună. Nu prea. Mulțumim că nu știu, nu prea. Înțelegi? Adică... What we know, like, basically, he was IGL, he was a good player, has a lot of experience, he even practiced, I mean, coached or like even played, like I was IGLing for young players, like in honoris. So I think that also a huge part, because I think to work with young players and to create a team from scratch, not from star players, is very important for a coach. And he did it, so we will see what his impact like I think on more. A zis că a creat o echipă cu jucători tineri la honoris și că probabil o să aibă impact și la G2. In future. This game we played Inferno first. Despite of other maps, this one we already saw this week, and we lost Inferno to G2 last time. So, what conclusions were made from the previous game, especially when it comes to CT? Conclusions were mostly about our mistakes, where we can throw something, how we can counter this, how we can counter that, why we lost that round. It's like a lot of steps on the map, like during the round, how it starts, like depends what happens in the middle of the game. It's a lot of like variations and scenarios. So obviously we cannot expose that, but yeah, we just work on our mistakes basically. If you remember round 6 on Inferno, Justic sat down in smoke on Fountain. Why do you think he didn't accept the fight? He said at the end of the round, sorry Igor, I was playing for the round, like to win the round. Maybe it was a lot of time, and yeah, they were not expecting him at all. Mai țineți minte dacă s-a aruncat gel? And it worked pretty well. Actually, these kind of fights sometimes kind of sloppy for us, can be basically read the opponent, and we didn't script anything how to counter like in this specific situation, but it's mostly about like decision making and communication, being smart in terms of analysis, when and what to do, and that's why it's a little bit random for us. For example, Lexi broke the smoke, and we had already advantage, and they killed him in CT. We spoke that sometimes, for example, we need to break and had a little bit more like safe angles that you can insta like
be safe if they challenge you, for example, right? But maybe he was expecting that Justic will fight also. So good example actually of when people can be like or not on the same page. Obviously, if you say guys survive, or not survive, I'm hiding like don't challenge or something. But still it worked good because it kind of, if you do a mistake, you still can be safe to win the round. At score 9-7, you took the first break, after which we didn't lose any rounds. So what did you say to the guys and how to turn the game around in 30 seconds? Usually we have a preparation and game plan. I'm just always correcting the game plan. Like what we did wrong like last round, what we spoke about on freeze time, why we didn't speak about correct things on freeze time, like how we want to approach, blah, blah, blah. All the stuff about game plan, basically. All right, talking about Mirage, obviously we already talked about it a little bit, why G2 left it and stuff like that, but we also haven't played Mirage for quite a long time. It is not our go-to map anymore, at least. Were you nervous before that, or are you confident in our Mirage now? So basically, this thing with nervousness, like the approach to this always the same. You cannot help the team, like if you will not change anything. So I'm trying like not to think about this at all. When I have these thoughts, usually I just try to instantly to switch to more positive things. Like it doesn't matter like if you lose, we will have experience. A lot of aspects, you know, like for example, Anubis, they play well. Like sometimes I think we can pick a nuke, but we didn't see how they played nuke. So yeah, it's kind of different thoughts in my head, but about nervousness, like I usually try to not focus this at all. And for sure, Mirage in the maps that we feel a lot, and we practice this also a lot. We practice Mirage and bootcamp a lot. And everything went well, except of the first pistol round where we lost 2v4 because of the hunter with dual barrettes. Do you think they should be nerfed? Yes. No, we made a mistake. We challenged them. We don't need to challenge them. Basically, it was like 1 second choke, let's say like this. Like we see advantage and we must push more, like in terms of our perseverance, like to not to even give him a chance to breathe, you know. And we're just losing communication for 2 seconds. One is pushing, second he doesn't know about this. If we picked even together, I'm pretty sure we will kill him. Yeah, and then didn't like play the best 2 versus 2, I think. Duels actually is not that OP. Glock is very OP, I think. Everything went pretty well here at Blast. We are going to Katowice next, but how would you rate this new period of Navi when we already, it seems like you guys already feel each other better, feel comfortable with each other more. Like I said, it's like a next level of you know, practice and building the system. So how would you call and describe this period right now where we are? For me, it's always like I used to say, it's natural process because we basically cooking something and we are like discussing how we want to approach, like fixing mistakes, like doing basically the process of building the team. At the moment, I'm pretty sure we are far from ceiling. So in terms of knowledge, our players still going right direction, but we can... auziți și ce zice? Atenție mare la acest aspect, că ziceți că de ce mai luăm așa. Auzi că jucătorii sunt departe de nivelul maxim de knowledge pe care l-au. Auzi că se îndreaptă în direcția bună, doar că sunt departe ca idee de ce ar putea să fie toți. Atenție așa, o mică, da, mai las o dată, poate n-a fost mai atentă. Fixing mistakes, like doing basically the process of building the team. At the moment, I'm pretty sure we are far from ceiling, So in terms of knowledge, our players still going right direction, but we can do like much better, like at 2 times for sure, like in terms of controlling situations in the map, in terms of like reacting properly. For example, when we started, it was like a lot of bad situations, but also like a lot of silver linings, like when we can see like really good plays, like beautiful plays with team play, with individually like decisions. But more was like really sloppy and bad situations, like where like low level, okay? And now we see even in practice everywhere, like people are understood a lot of things. They are making decisions much more faster and with better quality. All right, thank you so much. Thank you for for pleasing our fans for such a great result. See you in Katowice, I guess. Bun și Blade. Bun și Blade. See you. Thank you guys, thank you. Bun. Hi guys, it's me Tonya.
thank you very much for watching this vlog in our brand new format. Write down in comments what do you think about it, because I really enjoyed it, and I think it's something fresh on our channel. Thank you for supporting us. It was a nice tournament and great result for us. See you in Katowice. Please subscribe this YouTube channel for more vlogs. Bye! Nu știu ce să zic de acest format. Nu știu ce să zic de acest format. Bă, da, cum e. Nu știu ce să zic de acest format, chat. Nu știu ce să zic. Parcă era, adică mie îmi place și ăsta, adică ar fi marfă să facă și ăsta, dar mi se pare că ar merge un d-ăsta la sfârșit în care să discute despre chestii și alea calde acolo după meci. Vorbe aruncate, cuvinte împărțite și chestii, adică nu știu cum să zic, nu? Nu vi se pare? Nu vi se pare că ar merge și așa și așa? Chat, nu uitați că aveți un giveaway de ăsta în descriere, chat, don't forget it, don't forget it. Mai aveți 2 ore 41 de minute la mănușile astea frumoase de transport. Nu? La mănușile astea frumoase. Păreri? Reply la ultimele 30-35 de secunde? Nu. No. Ce a zis la final când am auzit? Ok. Ok, mi-e frică rău de tot de memoria să ne la cât începe meciul. Ba, pare că începem 47 de secunde, dar nu cred că începem 47 de secunde, sau? Chat, vă uitați pe stream oficial sau stai mă, că puteți să ziceți pe stream oficial, să vedem cât timp începe. Scrie că match starts într-un minut, ok, nice. Ce se joacă? Nuke, harta lui Heroic, Vertigo, picul lui Big și Decider Anovis, ok. Bun, hai să uităm un pic la mimuri să vedem. Bă, dar nu mai știu la ce mimuri am rămas, ești nebun? Mamă, asta e de pe 28. Care e ultima pe care am văzut-o, mă? Mi-e frică, mamă, nu ferească Dumnezeu ce e aici. Asta, cred că asta e aici. Mamă, nu se poate, sunt 100 de mimuri noi, ești nebun? 27 întâia, ora 8:43. Ok, deci ați luat poza asta pe care am pus-o pe grup și ați făcut meme pentru coperta Vogue, ok. Wonder Woman. Glamour of a Rising Star. Ok. No. Oh my god! Oh my god! Alexa când o vede pe Tonia la IEM. Adam Sheva, this is my husband, you know. Bună! This is my husband, you know this man. Adam Sheva, this is my husband, you know. Aoleu, bună rău asta, ești de bună rău, top asta, top. Nu cred că am văzut Alexandra pe asta, bună rău de tot asta ești, mi se pare că e și trendy așa pe TikTok asta, bună rău de tot. Uite cine a făcut-o pe asta, a făcut-o o fată. E bine, tu ai făcut meme-ul ăsta? Ai făcut meme-ul ăsta, nu se poate! Ok, unexpected. Ok, full unexpected. Described him as one of the most men on the face of the earth. Ok. Doar i-a dat tag? Nu, mă, nu. Cookie l-a făcut, mă. Cookie l-a făcut, mă, chat. Am crezut că l-a postat. Ideea e că la început pe canalul ăsta postau doar câțiva și dădeau tag la persoanele care au făcut mimurile, cum ar veni. Bun, deci aici am rămas. Hai să continuăm. Chat, avem timp la pauză. Să facem tot. A zis că e live meciul, de ce m-a spăcălit? Bă. Ai, pe celălalt stream, mă, sunt prost rău de tot. Scuze. Cer și eu scuze, stați un pic să găsesc ăla așa.
Cer și eu scuze. S-a blocat asta. This team and trying to show what kind of longevity they might have. Nice. Ok. Starting to try and show what kind of a peak they might be able to get to in a month. Bă, cea, dar de ce îmi faceți bully? Că înainte așa era, de unde să știu eu că s-au dat acces la mai multe persoane să posteze memory, ești nebun? They got a lot to play for around the corner. Lots to play for right now. I think getting that best of Merge one bine. Ok. Drăguș în rezervă. Bă, o să fie destul de mult rezervă, sincer. real opportunity at hand with a pistol on the T side of Nuke. To write them off would be foolish. To think they'd find success this quickly would also be foolish. Două secunde, chat, să le scriu acolo că e groasă cu... Dar unde pot să scriu și eu chestii? Hello, stream lagging. Is it only for me? Bă, pana mea, nu știu, hai că intrăm pe ăla de pe Twitch chat până se rezolvă ăsta de l-am primit eu. Că se mișcă rău de tot ce ai aici, nebun, aici să te uiți. This could get interesting though. Big setting up for some exit kills, and it looks like Heroic's actually going to evacuate back towards the lobby, so it's not the worst position in the world to get a couple of extra kills, a little bit of extra pain inflicted onto Heroic even in a da, nu știu, ne uităm așa și intrăm mai încolo. Le-am scris pe Discord, oricum poate... One more to the dome. Good trade in the explosion. They're not going to fall prey to it, so 2-0. Yeah, 2 alive, 2 AKs move forward. You know, not the cleanest of conversion rounds. Dar dacă ai drepturi cumpărate, ai voie să la stream-ul altora cu drepturi cumpărate direct live pe stream? Bă, n-am drepturile cumpărate aici. Moses, I almost called you aici n-am drepturile cumpărate. That's fine. You're going to do it once or twice, I guarantee it. It's like, you know, Mohan, Moses, the first syllables there. Aici nu am. Am luat blast și la PGL, acolo am cumpărat, aici n-am dat niciun ban. So weird. Aici a pornit totul de la... Hai să susținem Sprout când jucau cu Selo și Lau și cumva... Am păcălit acolo, am rămas acolo între băieți. Stați așa un pic. The escape... Sau nu, stai. Mâine, Gamer Legion versus VP. Mine mici de calificare, chat, ca idee. Obviously, there's this whole conversation around his potential as like an international player one day. Bad flash. Well, he missed the lineup. He even lined it up. We even saw it in his POV the whole way. I was like, what a nerd having that perfectly lined up. And then he muffed it. Adevărată hit, costă drepturile să este confidențiale. Confidențial, conform contractului. Am mai dat niște hinturi, dar nu mai intru iar în discuțiile alea, că n-are sens. Am dat mult mai mulți bani decât am dat la majorul trecut. Și pe Blast, și pe zi, și pe... și pe majoruri. Playing without responsibility. Dar nu contează. La anul, dacă e vă zic, după ce se termină banii și așa, vă zic overall cam cât au fost. We saw a couple go down in the previous round, but Heroic looking for strong. Yes, all good. Matu to hit the dirt and Heroic to hit the highway. 3-0 start T-side their map pick. Zi și mie, uitându-te la Nicodoz, care stai să-ți arăt pe Nicodoz. Hai mă, dă camera pe Nicodoz. Înceap cu Silviu ce reduce, dar nu Silviu discută drepturile de... PGL are o firmă subcontractată care îi se ocupă de drepturile lor de împărțirea drepturilor, să zicem așa. Nu discut cu Silviu sau cu... Că nu stă CEO să vorbească cu fiecare streamer și companie în parte care vrea să cumpere drepturile sau ceva. E o firmă care se ocupă de chestia asta. N-are treabă Silviu. Ia zi, Tibi, cum e băiatul ăsta? Cum e acest Marius Nicodoz Neagu? Cum e?
That crosshair wasn't on him, right? That works. That was just full jumping inaccuracy that gave him a dink on the guy that was in the fire. I'm pretty sure. We'll give it to him. Cum e mâncați, frate. 1 la 1 ești bun. 1 la 1 când îi trece culoarea de cap, pe bune. Didn't look great. Didn't look like it was on him, but we'll give him that dink. Okay, I heard a dink and the guy not in the middle of the screen falls over. tabseN rotating downstairs, making sure to plug that gap that was on secret. And so as far as Big are concerned, excellent first gun round. Crimbo, little pressure on the ramp. Chat, cine vrem să câștige aici? With ease. Drops bomb, but doesn't also overcommit to all this. Just kind of lets it slide back. Heroic are going to have to burn a lot of time getting this bomb back. Cautious that there's this threat around any of these corners. Not the case, though. And there's been plenty of time. There's already a defender down at the lower bomb site, so Big is ultra comfortable. tabseN just playing in a really safe position. If they do commit here, playing for the post plan for his teammates to come over, and this is really one of the only options left. But there's 3 players that are going to be quick to be here. Oh, Big să demonstrăm că Nexus este peste Heroic. Ok. Didn't expect SYN, who doubles after that. And it's a first round for Big's defense. Poor process. Hanging off the top of the door frame. When you get peak like that, Big pentru că Nexus peste Big, de unde restă Nexus peste Heroic, corect. Heroic deoarece Nexus i-a bătut pe Big, Heroic îi bate pe Big, Heroic a bătut stres. Nu. Soares, nu. Trebuie să fie Big care să le bată pe toate, să știi. And it's just the first bullet dink, right? What if his brain processed the fact that he dinked him that quickly with Molotovs down beneath him on his feet, which would therefore get the kill. So Crimbo knew that guy was already dead, even though he was still running. Look at this. What if he flicks headshots and lets the fire get the job done? Do we give Crimbo that much respect? Lol. No, he's panicking. He's panicking. Okay. Yeah, that's the, oh god, I missed the timing. I need to get the hell out of here. And then it's the gift on the way out. Yeah. The lizard part of his brain did get that headshot though. But we take those. Of course. Any day of the week. Bro, if there's 3 guys running at you and you're inside that ramp room, anything you get, you walk away with head held high. All right, 3-1, Mac 10 on the board for Tesses. Planul ăsta e criminal încă. And it's looking to be an upper bus, already headed towards door. Flashbangs utility to the upper site, and there's tabseN. Utility might not be on point, but that line. Joacă Navi sâmbătă la 5:30. Sâmbătă chat, mă duc la cununie și plec de acolo la 5. La 5:30 sunt acasă, deci o să intru direct la mici la Navi. Și după ne uităm în continuare, că o să mai fie un best of 3 după. Dar o să mai fie un best of 3 înaintea lui Navi, mi se pare, și la nu o să mă uit. Sau două best of 3 înainte. Parcă 2 best of 3 o să fie înainte. Mai știu. Nu mai știu cum e programul sâmbătă. Nu, un singur, mă rog, 2 best of 3, dar gen se joacă în același timp cum ar veni. Dar o să fie un singur. Toată săptămâna, chat, ca idee, o să înceapă la 2:30. Deci, da. Și aici nu încep meciurile mai devreme, adică în caz de se termină mai repede și așa, dar mă rog, fiind câte 2 în același timp, o să avem mereu la ce să ne uităm. Intri îmbrăcat de cununie, dacă vreți să rămân îmbrăcat, dar rămân cum așa pe mine. But still, like, if you're heroic, the worst part about that is you use all your utility on that upper exec. You use Molotovs, flashbangs, smokes to get in, and tabseN just shuts you down, and then this is the result. You have one smoke, one Molotov, 3 on 5, la pauză mai încerc să intru pe stream-ul ăla, să vedem, poate merge mai bine. Options except to save the weapons and try again. Just like that, you're toast. Luckily for them, Big, not gonna come hunting. Let it slide. Try it again. A zis looks good on our end. Pana mea, că ar merge bine pentru ei. tabseN, I think, get a couple kills early on in this game. Mai verific o dată. Again, just, when's the last tabseN game you saw? tabseN pop-off. tabseN pop-off? Last week. Last week? Yep. I want to say particularly on Ancient versus someone. There's a lot of counter-strike. There was a lot of counter-strike, yeah. So he was kicking off quick. There's a lot of big rounds back there. But yeah, so the thing with him, unfortunately, is like at the end of 2023, we see Big just like winning online cups, doing as they do, in their comfort zone and looking good, looking like they were going to ramp up into the Copenhagen Major RMR close qualifiers and definitely be at least at the RMR. Like that felt like absolute bare bones minimum, because we're talking about a team that missed the last major, the most profitable major of X amount of time. And that, I think, for an org like Big that's kind of floating on a deja vă budget, spun că nici Real n-a câștigat prea convingător, to be honest, ca să zic că se chinuie Barça cu toate echipele, dar Barça chiar se chinuie cu multe echipe aici, bun, și Real s-a chinuit cu multe. Wasn't a 3-month period going for tabseN, it was just a few bad maps.
and it comes with a cost, and then at least for this org, for his team, for himself, am băgat și două de-astea. turns it around. Două de-astea I și eu. think the crazy thing was the desk painting it earlier was just like this Dacă vreți să vă... Dacă aveți Glovo Express în oraș, puteți să vă comandați, că doar acolo cred că se găsesc bune rău de tot. Îmi pun aici, n-ai mă ce să zici, Macau ce ai. Poate să zici orice echipă, nu ai cum. Cu eroic ar trebui, dar... Big ăștia poate să bată pe oricine, poate să-și pierdă cu oricine. Big ăștia sunt mai structurați, clar, dar eroic ăștia au un jucător mai bun individual. Depinde ce fel se joacă. Deci la ce hărți sunt mai mult hărți de echipă, mostly. Nu știu. Dacă ar fi să fie așa, nu știu, un pont din partea mea, ar fi, nu știu, low bet heroic, dar nu știu, nu mi se pare safe deloc meciul ăsta, nu știu. Chiar poate să bată oricine. And so this pack of heroic players primes themselves on the doorway. That's a Dar nu e vorba, nu frate, eu nu vorbesc obiectiv sau ceva. Probabil că și Real s-a chinuit cu multe echipe și așa și... Deși poate să facă meciuri bune, Real poate să aibă niște meciuri să fie dezastru, adică nu e chiar... Dar parcă Barça a fost rău anul ăsta, nu știu, o grămadă de meciuri câștigate în ultimele minute de-astea, nu știu. Mare putere așa, nu știu, să domine orice meci. Yeah, it puts him completely out of position. That flank was going to decimate any upper hit. It was going to absolutely decimate. They dropped down the vent and that is so crushing your Tabson. And if you're heroic, you're like, sorry dacă am fost misleading. Mihai Moșu, Victor Vrabi, Ionuț Clei și Mechitedo. Mersi de follow, bă, pup. Zi, bă, Tibi, mai ești pe live? Nu mai e pe live, aici, Tibi, eu? Am intrat, ce a zis că l-am intrat de spălat mâine? N-a zis nimic, hă? Not even challenging. No one from ramp. Saving the weapons, so Big will try again in the next. It's going to be 4-2 in the favor of Heroic still. Noi uităm la best of 3 ăsta împreună, care se termină la la o anumită oră, vedea? Dar cred că stăm live până pe la 12 așa chat. Prindem și giveaway-ul ăla pe live, îl aveți în descriere mai un pic din el. A heroic, of course, that needed that Nertz entry frag next to the vent. Rookie of the year 2023. Au început și Eternal Fire cu Rebels. Cred că îi bate Eternal Fire la 2-0 pe Rebels, sincer. It's hard to follow in the shoes of ZywOo at times, you know. He did kind of set the bar higher than anybody may ever touch again. Nu, că am spălat mașina cu 2 zile, ce ai? Shout out Nertz one time. Dar aș fi dat un exterior, sau poate mă duc acolo să dau un exterior repede. Dau un pic cu el, dar n-am, dacă la 2 jumate intru la post. Hai, că nu fi să las, că-i scriu, îi zic diseară pe Discord. Și eu prins mașineria, măi, 2-0 sau ce? Where you see this team just kind of crumbling apart. You've got some options. There's no doubt in my mind. Ok, hegemonia, golul 67 cu Sasuna, ne bucurăm, nu? He wanted soft and followed through. Pare că ne bucurăm mai mult dacă pierde Realul pe zonul ăsta. Îți interesează că rușinează ce competiție joacă. Și cu cine? Bă, dar e greu, mă, Real vorbind, să intre Drăgușin pe parcursul meciului dacă nu se accentează cineva, nu? Adică... Nu știu. Nici nu We do have that second op though in play as well. We'll see if Crimbo can swing it. Montu. He's gonna take some damage as Sin is now on the responsibility of the ramp hold. Third player in this position, and he does it well. Tons of damage on Nikadaz makes his life that much harder. 30 to the clock, 2 versus 4, low HP, and that economy we just talked about. Chance for Heroic to come right back in. Man, it's on the line. A little sloppy from Shush, and Process will capitalize on the moment. So looking like a big... are about to grab this chance with both hands and hang on for dear life. Yeah, it's kind of like, thank God they just won the last round with so many players surviving, because it's going to give them another chance in the next round, another buy moving forward. Mantu's going to start out the round and finish it off with that kill on Anikadaz. And Big come up to 3. Nu știu ce să zic, eu zic că e derby și Champions League anul ăsta, sincer. Dacă... Mr. O'Toole, anything you'd like adică to say about nu ce se întâmplă în Champions League, în Champions League acolo, na. O să fie greu. Cine joacă Barça? Nu știu, parcă n-avea meci ușor. Dacă ia Barça o celegi de tuns la chelie, da. Merge. Deal. N-am nicio emoție. Napoli? Ok. Epitomizing their identity. Taps in. Ooh, tried to get away from the flash. Tried to keep his head down. Hoped he wouldn't get checked. But with a somewhat limited buy round out of Heroic, Deagle for Nikadaz.
We've got a very tantalizing positioning here. We've got one deep in secret, still holding back on lobby, and that's Nerds, right? Big firepower for Heroic on that half of the map. 2 towards Garage, and 2 yet to cross. Well, Process might get called upon here again. Him and Crimbo in tandem with that op looking outside because Heroic isn't flirting with secret whatsoever. They've taken over, they've infested the Garage. And it looks like they either want to wrap or go through mini at some point, but they're just pausing. They're hoping that Big is considering secret. They hope that Big is thinking they're on the stairs right now, just kind of waiting to turn the corner. Instead, we've got this tower of defense from Big. One up in heaven, the other down towards ramp. But bă, sincer, nu prea mai ai așa mare entuziasm cumva pe el are. Adică o să vină, îți dai seama că o să fie entuziast așa, dar parcă... Nu, și nici nu e... Dacă nu vrea să joace vârf, de exemplu, mi se pare că strică așa cumva echilibru în echipă, nu știu cum să explic. Genul forțezi pe el, nu știu, mi se pare că ce faci? Cine joci? Brazen cross back, second off found out. Crimbo single kill, that's it. Because Tesses swings in from above as the A site falls and Sin's positions found out. That's a double out of Nerds and a double out of Tesses, and ultimately a stacked A site that just gets torn to pieces. I'll tell you why. You mentioned that Big isn't a team that's vine și Hendrik care e vârf, mă rog, nu știu dacă o să intre din prima, probabil oricum o să mai ia pe cineva, adică dacă nu vine Hendrik, s-ar putea să facă un transfer de ăsta galactic la stilul lui Perez, dar... Mantu is flirting with, although not fully committed to, but everyone. Da, dacă vine Mbappe, mai bine să plece Vini decât Rodrigo, sincer, deși nu mi se pare neapărat că Vini ăsta e for the future, nu știu. Cred că poți să-l ții niște ani să-și facă treaba acolo. Acum mai și crește nivel sau ceva. Da, ideea e că, mă rog, Rodrigo la măcar poate joace și pe dreapta și vârf, joacă și stânga, joacă orice în fața acolo, poți să-l ții, e bun de lot. All they wanted was that one anchor in the back of the site to get something, but Tesses slips through and Nerds makes sure to end it. I do like where the money's been this half so far. You know, we're 9 rounds into the game. We haven't seen full saves yet. It's just been this beautiful back and forth. We see the limitation here for Sin. But ultimately, I think Heroic will take this half to the bank, 5-3. Winning this round, yeah, they might just rattle off a couple in a row and just take complete control of things. This is a very important round for Big. Nerds preparing himself to unload on the A site when needed. Chat, Heroic ăștia au vrut harta pe Vertigo? Tu crezi dacă poate să le dea 2-0 la ăștia? Molly's coming at him, so suddenly he's been Adică mai mulți ca pe stream oficial. Ce ai, mă? Pe stream oficial sunt 31.000 de oameni. Poate pe stream oficial de pe YouTube, dar pe Twitch se uită lumea mare parte. 30 seconds, man, seems kind of adamant. Like you gotta get this guy. He's in his spawn. You can't kill him there. Yeah, this is weird now. There's a decision needs to be made quick for Heroic. So they just cross down. They're gonna go for the ramp player. Oh, damn, Crimbo kind of gets sidelined, but I mean, as if he didn't know that was a possibility. Probably assuming that Montu had that locked off. We do get the B defense from Tabson. Single kill, 3v3, 10 on the clock, and we get this kill out of Process. They will find Montu and the bomb plant, but that's confirmation that Kickstand's down here on his own. So split him. Get in while you can. Get it while it's hot. Process trying to charge him down. The first victim. Trade frag's good. Just the MP9 though. And that last peek. It's not a bomb plant for Nikodos, so a tap forces his hand. He's out. Sin goes up but misses him. And timing is everything in Counter-Strike. Yeah, it really is, and that's actually there's actually plenty of time for Sim to make that play if he does happen to catch Nikodos kind of lurking up and put him in a really weird position. Plant's not for him. There's no kit. He had time even still if he gets that kill to defuse, so Nikodos had to make a play with information. I can't believe Nikodos waited that long. I know, that's so dangerous. But look, it worked out at the end of the day, yeah. Yep, and as we said, the reward for it. Pistols finally for Big. I think Mantu probably can't believe it either. Oh, dude. I mean, if I'm Crimbo, I'm a little pissed. 4.000 de like-uri azi? Insane. Nobody raised the alarm that the ramp split could be coming through. He gets attacked by 2 players and just, it seemed to have caught him off so badly. Mantu probably tells him he's playing in CT, but he's only looking at heaven, right? We saw him behind the forklift just making sure nobody could crunch the upper bomb site. He didn't have the vision on the lower angle. And he could have if he wasn't crouching, trying to look through the controls of the forklift like the... Probably a little bit scared. Mamă, ce le faci, neagule? Probably a little bit scared they were hunting him down. Didn't want to be that exposed. And now poor Crimbo's just going to have to retake with a pistol 1v4. And a Zeus. And a Zeus. Yeah. Respect it.
7-3. Bine, Heroic. Pentru harta lor, 7 pe euro, bine rău pe nuke. Ce ai? I have been. Nerds is a gentleman. It's a gentlemanly weapon. Bine rău, zic eu. You seen these umps that have been popping up lately? Și poate să mai ai aici, n-au bani de AWP, n-au I alea. haven't heard a pro talk about it yet. I've been trying to press interviewers to get in on it. I just need one professional player to tell me the argument. You know who you go to for that? Who? Nexus nu sunt la concursul ăsta, Ethical. Asta e un concurs de $1.000.000. Nexus nu sunt la concursul Your ăsta. ex-teammate. I don't know if I know a liege like that. I'll ask him. Okay. For you. Get to the bottom, would you? Yeah. Thank you, Jason. Scrawny was intimidated to talk to you. I'm just so nervous. Talk to me about the ump, John. You know me. So nervous. Like Montu hiding in spawn. Navi sunt, da. Easy clean up for Heroic. Navi sunt și Gamer Legion, adică avem 2 jucători români care sunt aici. With not even a Lângă bead of sweat. Polen, Art și Blitz. They beat their drum. Care na. Oamenii noștri. Pe lângă ei. It's crazy to me that this T side looks so strong. It just looks confident, right? Like there's no real hesitations, I feel like, out of the Heroic rounds that are going well. Rewind to that like outer to heaven to ramp. Like there was layers on that one. Yeah, they've done a good job when they get that control outside, right? They've been able to manipulate it 2 or 3 times now in this half. Rebels de ce erau? Pentru că au câștigat probabil o calificare de asta locală de acolo. Că fiind în Polonia, au și slotul lor local și cred că de pe slotul local au venit. To be honest. Cred că de pe slotul local au venit. Mantu's here fighting as well, but can't find a clean one, and all of a sudden the avenue to secret is opened up. He could have just been on those stairs. Could have been taking a headshot angle. What a contrast to hiding behind a forklift 2 rounds prior. Here, let me just take a risk now. Get him. And just, you know, a small shiver runs down Heroic spine. Because these CTs have gone completely silent, and they've got a lot of control up into the trophy room as Crimbo. Fii atent. There's no way for the bomb to meet up with him. Nikodaz is going to have to come through mini, Kixon's going to have to come up vent, and they're going to have to try and bust into this upper bomb site. It's all they've got left. A little bit of a fake coming in from Kixon, and it's forcing movement. It's giving information over, but here's the lobby crunch, and it gets pulled away. Attention pulled towards door, and the action coming from ramp. Yeah, nicely done by Sin there. Just serves up the distraction. Gets, you know, anybody in lobby or hut's going to be fully fixated on that player making sound. Crimbo had been waiting in the trophy room for as long as he did, so big sell him a little snake oil, and Nikodaz, don't die after time, my friend. He'll fall at this one. 3 alive for Big as they'll be going into the last round of the half, haunting Comentatorul Snake Oil. Frumos. Yeah, they'd love it at the moment. They're going to have to do it without an AWP. A dat afară pe Blitz încă se ține bine românul spune Asia. Ce ai, mă, regele, ce ai? E pilonul echipei The Mongols. 3 and 8 for Mantu. This is a great round though. Procis, the opening kill. Playing it calm. Here's that lobby crunch later on. And Heroic just eventually run out of options. No good ones at the end of the day. Montu, man, that's a player who had some pop-off games last I week. saw a couple of those. Holy hell. Nerds, fast one, MP7 in hand. Looks great. This A site, though, pretty firmly defended. The grenade damage coming out of Squeaky has been significant. We saw the 2 frags, 2 kills with 1 frag. Încă-l pe Nerds să-l are pe 7, mă, incredibil. We got the double entries coming out of the CTs, taking their fights and keeping it easy. A aruncat un pic. A aruncat un pic side-ul ăsta, sincer să fiu. Chat, mă mut pe stream-ul celălalt să vedem dacă merge acum, bine? Ia. Tot așa mă se blochează, ești nebun, incredibil. Ce are, mă, frate, mă? Stai că închid browser și-l pornesc chiar. Poate ți-a băguit opera asta, cine știe. Bă, cred că era bug de la opera, sincer. Pare că merge acum. Da, pare că merge acum, ok. All good, all good, all good, all good, all good. Gata, chat. N-avea jucat astăzi, nu. Asta la n-au ieșit, nu sunt un lower bracket. Dacă e un palestinian la tine pe lobby, pot face report. Da, dacă sunt jucători străini, puteți să le faceți report, da.
le faceți ticket, o să fie dați afară din clan. Mă rog, banați, adică nu au voie jucătorii străini. Dacă cumva sunt străini și știu română, pot juca. Te la Katowice, ba da, dar nu vezi unde se joacă acum, se joacă într-o hală. Cu public se joacă abia săptămâna viitoare. Vineri, sâmbătă și duminică și o să mă duc și eu. Când se ia de la capăt premiile de la clan. Ok, bună întrebare, Gabi. Prea a fost acordul neapărat subiect predic. Bă, nu știu, luna asta se termină la noapte la ora 2. Acum nu știu, ori să fac de la ora 2 direct, dar parcă aș face de mâine, nu știu. Aș putea să fac de la ora 2 direct, dar după ce se termină meciul ăsta, o să mai stau la PC să fac leaderboard-ul pentru luna următoare, bine? Ești cam roșu la un ochi? Pana mea, mă mai roșesc de la lumină, de la asta la calculator. Ia. Mici asta aici, nu trec imediat. Un vas, 2, nu e problemă. Stai în braț, doamne, n-am făcut niciodată, n-am calculat niciodată, să zic așa. Hai că suntem ok. Câștigătoarea grupei merge direct semifinală, da. Și pierzătoarea din finala apăr se duce în sferturi. Nu spui ochelarii, boss, sunt jos. Ba da, hai că mă duc să-mi pun, că mai sunt 30 secunde, mă să-mi aduc. I'll be back. I am back. Oh, că pare că merge bine acum. Ai dat premiile? La ce te referi? La ce premii te referi? A few moments as well where in the nitty-gritty heroic pulled through that 1v1 clutch down on the B site, the A hold that couldn't hang on because of the heaven timing. And a few double ops that just didn't get the defense. La ce premii te referi, Sebi? Gabi, pardon. If he's able to come, you know, all those man advantages over on the big side of things. Good job maneuvering in disadvantaged situations around the map. And now they're going to switch over to the defensive side. Double dualies on Tesses and Shush. The heroic mainstays. Sign me up. Tesses and Shush. Nikadaz as well, taking to the top of the board with his 13 frags on the T side. Cracking things open more than once. We get a quick heaven wrap inbound, and if Crimbo can get some opening kills from lobby before that comes through, all these defenders unfortunately are going to be distracted. So it's nice that TSS is able to connect with the Berettas in the lobby. Get the frag back. That was gross. Brosis, just the one tap, dirt nap. Nikadaz the same. The pistol kills have been clean. He takes eyes up to heaven, bomb in the backside. TSS would love to get up into heaven. He'll do exactly that on the reload. Perfectly timing this ambush on Montu and pushing us to the 1v1 between Nikadaz and Sin. I know who I'd take. 15 and 6 and already he lands himself another, and just like that Nikadaz locking in the heroic lead. That's a pistol round and a half. Triple kill, just popping heads. Really well, and you got to say again, like it goes back to what you just mentioned with Big's opening kills. Big has advantages. Păi dacă n-a intrat în meci avea profil și sunt mulți români care și-au pus alte dale. Băi, 1 la 1, mă, degeaba să feriți. Monitorul, da, am extras monitoarele, da. Am și anunțat pe feed care sunt câștigătorii. Also, the beauty of ambushing up the heaven ladder, not just while he's distracted, but while he's reloading. Am aceiași ochelari ca un jucător de la Big, cred că e Crimbo. Să mai aici Andrei Versace, băi, frate, mai faceți bully. That's a timeout called for Big out of that pistol. A conversation to talk things over. Hai că au fost bune mimurile, abia aștept să le văd acum. Combo -11 plus cuțit roșu, nu contează bugetul? Păi atunci Karambit Safir cu Crimson Red, nu? Crimson Kimono. He comes in at the right time and he usually gives them these like small little variations. These small, you know, if a site will crumble because of a small mistake, he's right there to try and clean those up as fast as possible. He's one of the coaches, I swear, you know, when you're stood back watching 5 separate mamă, cred că e mare secăna. Vezi că poate să bată. Poate să bată Big runda asta. So off of pistol,
don't anticipate too much to be changed. And that's a very difficult thing to pull off as a coach when you don't have in-game audio, when you don't have all the same cues that the players have. It's tough to notice those details. So this is definitely something called during this timeout. All the utility, they know exactly where they want to attack. Gabi will have a plan for this, he called. Wow. Yeah, go ahead, Jason, make more excuses. O simt rea, bă, e marele fake afară. It's just really hard, you know? It's a tough job. But they hold off on their utility, and utility they most certainly have here. Big are going to send a flurry of Molotovs, flashbangs, smoke grenades into the upper site. The question will be, do they follow through on the first volley? Or do they limit the execution, keep a couple in the back pocket, as they try to burn out any reserves from Heroic? There is that follow-up a little bit later into the backside, but still nobody really biting down on it. Shush, got to be careful with this spot. Meanwhile, Nikadaz picking up one. We do get this slip out from Sin. Missed Tech 9 shot at first, but a clean dink on Tesses opens up the potential for the Hell to Heaven wrap. Nikadaz doesn't get his target, so he knows what they're doing. Downstairs, they'll go. That's the big one. Then opening the B site with a double kill as Crimbo comes in, combining off of the rotator position. Big, it felt like a full-blown A was inbound, but instead the ramp found itself opened up. And as totul a pornit de la capul a dat cu here in the A site, he's just burning valuable time. Oh, they're never going for this. Nikadaz has called this off a long time ago to preserve that AWP. So yeah, great kill from Nerds, I guess, but there's nothing to do. Mă rog, au salvat un fama și un AWP, o să forțeze și ăștia bine, dar... Mamă, i-au păcălit rău de tot și totul a plecat de la faptul că i-a dat ăla la cap, rampă, trebuia să dea în spate Tessis oricum din prima, că îl ținea Nico 2 ăla. Dacă se dea în spate Tessis aici, nu le dea nicio șansă să facă nimic. When you have a teammate over towards decon, you can Joacă până la 1 meci ăsta, da, Imogen. to help each other, and there's a miscommunication there that makes that a really weak defense. E greșeală mare, rău de tot. I think there was a little wishy-washiness in Tesses' movement, because at first I felt like he was further back in sight, and then he was re-engaging towards the ramp, possibly because Nikadaz saw that nobody followed through down into Hell. But at one point he was in the middle of the bomb site, then he's back at the end of the valley. Of course, tip of the hat to the Tech 9 shot on the decon door. Kixam thinking he's coming through to save the day, just gets shredded. Yeah, I mean, like, maybe he thinks he can't make it back to site, maybe he thinks they're dropping down too quick. Da, da gol Bradford. Vezi, dacă nu era Duda Dragon. Eu vedeam la un dat blast, să mă gândesc să iau bilete, ți-o știe dacă vrei. Bă, nu știu, o să vedem. O să vedem, nu știu. Eu teoretic am cumpărat alea de la Blast, adică interesul meu ar fi să stau să mă uit la eveniment, știi? Eu am cumpărat dreptul la toate blasturile, cum ar veni anul ăsta. Nu știu, vom vedea. Vorbisem cu Mihai să vin după Blast în Londra, dar vedem. As they both sit back and wait. Mamă, ce bine s-a văzut screen-ul ăsta. So much time for Nikadaz to consider everything. Oh, Crimbo's got a beat for sure. Big boy win from Crimbo with patience, and that's his 12th kill. 7th round for Big. Man, Nikadaz is quick though, scoped in, he reacted, but just not fast enough. Da, lupul, mă știu că n-am venit cu gura strâmbă de la dentist. Mi-aduce aminte pe fiecare live cum aș putea să uit. Cred că toate mesajele tale după chat-ul ăsta sunt despre când am venit cu gura strâmbă de la dentist. Dacă nu în fiecare live, odată la 2 live-uri intri să-mi scrie asta oricum, apreciez, să știi, mersi. Îți dea drumul să la brațe. Forțează MP7 la degeaba să moară, mi se pare, n-a făcut un frau cu MP7. Big's about to have it tied. Just pistols, unarmored pistols for the Heroic side. And already complete outside control for Big as they start jumping up. Scaling up onto the roof. Trebuie apreciat, e abonat fidel, e abonat fidel. Like rats. Yeah, you got rats on mai știi minte că Lopix te întreba dacă ți-aduce aminte cum ai venit. Sometimes there's rats on roofs. I feel like raccoons will get up there. Keep your garbage can on the roof? They look for vents, man. I don't know, you're the homeowner. I don't... What do I know, Jason? I live in a box, okay? I don't have acreage. Oh. Did you get those chickens yet? I know you were working on that. Scor în partea cealaltă, chat. Oh, okay. We're gonna build the coop in the spring. La focul etern.
Good luck with all that. Thanks. Chickens are cool. Sin up and Ce sunt cu numele alea pe spate? Cred că sunt MVP-urile de la fiecare eveniment, cum ar veni. Eu cred că sunt toți jucătorii care au luat MVP la concursuri. Din fiecare an. Cred. 9-3. Vreau să zic cum sunt aia în față, dar e 9-3 gen, sau și ca mai multe runde aici. Dacă avea dev, dacă avea dev, făcea ninja, ești nebun, incredibil. 9-3 pentru focul etern. You know, I thought to myself, the much like Nertz was going to have to be here for a heroic victory. I've been looking at Montu as of late. The op dominance out of Big literally won the maps a week ago. Păi domnul, doar la Kato ce treabă au și alte concursuri? Sunt băieții care au luat MVP la Katowice. Cred! Sau echipele care au câștigat Katowicele mai degrabă. Că văd că uite aici cu Zeus, cu dalea, deci cred că asta e treaba. Cred că sunt echipele care au câștigat, că văd că era Pașa cu Snax, aici sunt Pașa, Snax, Pașa, Starix sau Zeus, Markelov, nu, Biali. Câștigătorii, da, nu știu. And yet here's the pack. The middle of the pack is all 4 other members of Big. But it's also the beautiful thing about like one of the acum văd că sunt vreo 8 standuri de alea, deci sunt multe nume acolo. Mamă, e și Chix acolo, chat, wow. Markelov stare să nu câștigat, poate la CS16. Well engineered. Dinks coming through the vents. Poate e toată echipa care a câștigat, mă, n-ai dâns, știi, nu știu. Poate au câștigat Navi la CS16, că erau grav la 1-6. Nertz down bad, 7-12. Heroic down bad at the moment. Not a whole lot of utility left for them in this round. One player down in secret, one in ramp. 2 playing the upper bomb site for the moment. And Big is happy to be very patient, look for the follow-up play. Looks like Tessus is flirting with the idea of a push. But he's stuck here. There's nowhere else to go. Big ăștia pe Tessus, este incredibil. N-are nici șansă dacă se bagă Tessus, să ține ea direct. Go big or bust. And Bigger, yeah, starting to collect themselves. This is going to have to be a massive spray down for Tessus. Does he swing into them? Oh, he does! Just the perfect lineup, the perfect timing to keep this round alive. It's definitely an opening for Big to get down into the lower site, but Kixan knows that, sprints out from the vents. Here's the rumblings of the first approach. If he gets in between it all, good to go, but Montu crosses over. Will he be exposed? There's the threat of the single door, smoked off for now. Process doesn't back up and just waits, but the single door! Nikadoz comes swinging! Ce le faci, neagule, mâncați și curat. Care e cea mai mult echipă de CS care se mențin și azi Navi, cred. Adică nu văd alta. Mă rog, și Fnatic parcă erau la... Erau Fnatic la 1-6? Navi erau sigur la 1-6, adică Navi erau sigur la 1-6. L-aveau sponsor pe arbalete, aveau toți /A. Mousepad erau și Mousepad, de fapt, s-ar putea să fie mai vechi. Care sunt actualii Mouse, cum ar veni. Erau și Mousepad. Din Danemarca nu prea mai sunt cale care erau atunci MTW și astea nu prea mai sunt. Da, Can și Forest a jucat la ei, la Fnatic, da, Fnatic, da, Nip au fost, dar gen spre final nu mai erau, gen. Adică spre finalul jocului nu mai erau doar Fnatic. Deci aveau slash-ul ăla pentru că erau sponsorizați de unul arbalet, ori unul, ori o firmă, ceva. Uite, SK iar au fost, care au fost, dar au fost foarte puțin la CSGO, au fost doar perioada cu brazilienii sau nu știu. Lol. Trecut smoke acum, Buginian. Nice to see him back into the kill feed, and Heroic can do no wrong at the moment, pinching and prodding from all over. They've gotten Sin down low, 17 health.
A 1v5 not gonna happen here. 10th Furia vreo round legătură cu secured for SK? Heroic. Nu, doar că Fallen a fost la SK și la SK și Furia îl are pe Fallen, dar n-are legătură. MTW nu cred că au fost la CSGO, nu. SK au fost, dar erau la 1-6 cu spawn cu băieții, dar nu pot zic că au avut continuitate overall așa. Nu știu care e faza acolo și care a fost faza, s-au retras, s-au revenit sau... Da, da, dar au fost on-and-off, așa constant, Fnatic și Navi sunt singurele care au fost, cred. Virtus Pro nu erau, mă. Eu nu mi-aduc aminte să fost Virtus Pro. 3 de max un vechi? Păi da, da. Oh, he's on for the ace. Just gonna clean him up like it's absolutely nothing. Oh, go ahead. All 5 for TSS. Nu cred, nu cred. Adică nu mi-aduc aminte de VP. VP erau la început, dar gen ăștia care erau la VP se numeau altfel, se numeau SK la CS16. Ăștia Neo cu Pașa și cu Taz și cu Bia și cu cine mai era? Și cu Lord. Mai era încă unul, nu mai știu cine mai era. Da, Mousepad, da, ce ei au avut constant echipă. Mouse, Fnatic și cu Navi. Astea sunt singurele, da. Care sunt de atâta timp, ești nebun. Cuban, da, Cuban. Virtus Pro erau, dar n-aveau echipă bună. Bă. Nu cred, mă. Că ei fiind din Rusia, ești doar de Moscow 5, adică... NIP n-au fost tot timpul, la 1-6 spre final nu mai erau, sau cel puțin erau în atenție. Virtus Pro la fel, nu mi-aduc aminte să fie. Complexity, da, într-adevăr erau EG, parcă erau și ei. Mamă, Mim, mai țineți minte chat? Nu mă știați, Alex, Mim, mai țineți minte ce logo șmecher aveau Mim aia? Aoleu, mondiali. Cel mai tare logo ever, ești nebun. Rezez, nu știu. Mamă, cum era logo-ul ăla de la Mim, ce am avut wallpaper direct, îmi doream tot ce... Am avut și, nu știu, am avut Mousepad, cum arăta Mim-ul ăla, logo-ul ăla de la Mim, nu înțeleg de ce l-a luat nimeni, nici de bun, sau de ce nu știu. Criminal logo-ul ăla de la Mim. But still, that internal timing has been ticking in Montu's head. He's scared, he's lost vision, and he's lost the 1v1. Just a straight up duel from TSS. Montu so concerned about lobby, right? Lobby, hut, squeaky. Those were his main concerns. The possibility of the main wraparound never entered his mind. No, sir. TSS clean reposition waste no moment, and is rewarded for it as Heroic secure that 12th. Smart baller play from TSS, but this is all Nikados. That double kill forces this trade. Tapson has to deal with the AWPer after 2 kills, which gives TSS the chance to... Cred că dacă ne uităm și vedem cât de slab era nivelul, nebunim. Nebunim la cât de slab era nivelul atunci. Dar mă rog, era bun pentru vremea asta, dai seama. Cum arăta logo-ul, să vă arăt după harta asta. Vă arăt după harta asta și până uităm la mimuri, da? Mime Garmitur Makers era, da, logo-ul albastru cu un drăcușor, da, da. Dar nu se scria Mim cu Y, nu Mim cum ai scris tu, că era M-Y-M. Meet Your Makers. Vă arăt, mi-mi plăcea mult rău de tot. Dar e unul care seamănă cu ăsta acum, nu știu exact. Kicksan right in front. What is this? Oh, he loses, no way! And Kicksan comes through with 3, no way! He's on him! And all of that for naught. Heroic. A real resurgence in the CT side. It felt like Big had it rolling. It felt like that impact from God B had cleaned things up. And Montu, I'm sorry, you're surrounded. Bun, Heroic. Who kicked it off with that ramp hold. Heroic's hottest pieces. Da, mă, că vă arăt eu acum ce aveți, ești nebun imediat. Stați așa un pic, punem pauză aici. Ne punem pe full web, dăm drumul la muzică. Ăsta lăsăm așa. Gata, stați așa un pic. Uite. Meet your makers logo. Ăsta era. Șmecher, ești nebun. Ăsta, șmecher rău pentru vremea aia, mi se părea șmecher rău de tot. Aveam multi-gaming organization, mi se părea șmecher rău de tot, așa cum arăta asta pentru 2000. Mi se părea șmecher rău de tot. Șmecher. Uite și tu 2000. Fondat în 2001.
Tare rău. Tare rău. Hai să continuăm mimurile, chat. Tare rău, ăsta mi-a plăcut, mi-a plăcut. Bă, 27. Stai, mă. What are you doing? Me? Just hanging around. Bună rău de tot asta aici de bun. What are you doing? Bună rău de tot. Me? Me? Just hanging around. Just hanging around. Bună rău de tot asta, bună, bună. Unchiul pe susține. Ok, unchiul pe sus, ok. Ok. Sunteți răi, bă. Sunteți răi, bă. Sunteți răi, bă, sunteți răi rău de tot. Făcut de frate mea. Bun, vezi că nu e rău, ești nebun. Ăsta e genul de edit pe care vreau să-l văd pe TikTok. Bun ăsta, în sfârșit, unul pozitiv, ești nebun. Cred. A pus și fața aia? Nu, a pus doar poze bune cu mine. Asta încă o consider poză tank, ești nebun. Nu se poate. Dacă asta e melodie de aia de ne blochează live, ești nebun. Ok. Am postat teroriște pup. Mai ții minte, ai văr câte persoane erau atunci, domne. Ajut eu cu TikTok-uri, pun eu, fac eu, dalea. Am scris 3 persoane, în afară de tine niciunul, ești nebun. Am luat ancuță toate template-urile la rând, pe bune. Ia. What I wouldn't do to that. What? No, it's not even. Nu se poate. Oh God, what I wouldn't do to that. What? No, it's not even. Ah. Oh, Jesus! Oh, God! Oh, Jesus! God! Oh, Mary, Mother of Jesus of Nazareth! A zis un băiat, nu mai mi-e foame, auzi. Le-a dat 13 Eternal Fire la Bad Boom? Mamă, ce aveți, mă, ești nebun. A, de fapt am văzut meciul, am crezut că i-au bătut și pe Rebels ăștia, deci pe ăștia au bătut 13-4, ce ai? Nu dai. Nu dai. Nu dai, ce ai? Bă, m-ați durut cu melodiile astea, bă, frate, bă. Trezește-i meu, hai de rege. Te rog, dacă mi-auzi vocea, nu are rost, e în comă. Com împotriva lui cu 10 MT. Bun. Ok. Când GD plantează bește, ești na? Gen că e lurker sau ce? A avut donk primul meci 2-20. Da, mă, ce aveți, e tank.
WPM cu F1, gen că bate recordul de viteză Verstappen. Că se rătește repede. Ok. Ați nebunit în defect-ul ăsta, bă, cu Vladi să mă arăgeana. Singurele două persoane din istorie care pot face oamenii să leșine doar din priviri. Eu și MG, Mihai GL și cu Bit cu G2. Ok. GPRO am găsit pe Twitter. Omul din Balcan Superior, nu? Când e frate lângă frate se dă lumea la o parte. Pe bune 0,7 amândoi, ești nebun. Peaky Blinders. Eu, Imes, Tresu, Andu, Tibi, Maiat și Liviu. Ok, suntem toți urecheați full, ești nebun. Suntem toți urecheați full. Vezi că nu e chiar un edit rău. Já tá? Ciao, la já tá vendo? Ei! Salut. Regele, pe bune. Pe bune, regele, ești de bun. Hey, y'all, come look at this! Nu se poate. Nu se poate că ai pus poza mea în vârful la o statuie. Cine știe în ce colț al lumii și ai pus melodia asta lui Mariah Carey, ești nebun. Deci nu înțeleg de ce. Cine? Unchiul Pecos, ești nebun. Nu se poate așa ceva. Nu se poate așa ceva. Wow, uite cum face avion, incredibil. Incredibil, ești nebun, incredibil. Unchiul Pecos, ești nebun, unchiul Pecos. Ia cum evoluez aici. Mi-e frică. Ok, m-am făcut mai mare, fair. M-am pus în super bufă de dau. Nu se poate așa ceva. Wow. Expect the unexpected, ești nebun. Expect the unexpected. Bun, mimul ăsta, bun. Stai bun. Now, did you get a look at the man who assaulted you? I did. Okay, can I get a description? Yeah, he was probably around 5'9", 5'10". Now, how about identifying characteristics? Any marks, piercings? He may have had a tattoo. He may have had a tattoo? Did have a tattoo? Which one was it? I don't know. It all happened so fast. You know what? It's fine. I have a preliminary sketch here. Is this the man who assaulted you? Aoleu, doamne. Aoleu, doamne, incredibil. Okay, boys, here we go. Doamne, ferească Dumnezeu, ești de bun. Doamne, bă, incredibil. Deci are, nu știu unde scoate template-urile astea în cuța să mă răjeană. Mergi pe curăție, nu vreau, comentez eu. Ok. Nu știu ce rol are Nexa, dar Nexa regele. Mamă, ce gigacead adevărat să mor, Dariel gigacead. Ok, cămașe, pantaloni și picioare legale, asta îmi place să văd. Deci jur, când am văzut poza asta așa, mi-a fost frică rău de tot de mimul ăsta, ești nebun. The sun thinking is the hottest. Oh, frumos, frate, dacă ar fi fost pe live să aprecieze. Frumos. Jax venind acasă să cine să dea drumul la live. Tell me why. O, bun, ești nebun.
Bă, frate, dar când întârzi acasă e și trafic și mă și mi și eu mai greu un pic așa, na. Nu pot să te am? Nimeni n-ar trebui. Bă, chat, încercați să mă puneți melodii astea house, că ne blochează live-ul, ești nebun. Frumos. Frumos. Aici cu colega de clasă. Asta e luată de la de pe Instagram, sper din tot sufletul. Nu, nu se poate, a pus-o pe Vladi pe cocoașa lui ea, nu pot să cred așa ceva. Bă, dar de ce? Nu se poate, a pus-o... Ok. S-o pe Vladi pe cocoașa lui ea, e incredibil așa ceva. Mamă, nu o să voce. Unchiul Pecos. Green or purple? Green or purple? Ok. Oh, we won. Oh. Bine, bine, bine. Nu se poate așa ceva aici, nebun. Nu se poate așa ceva. Luca! Bueno! Pidiu! Bueno! Pidiu! Bueno! Bun ăsta, bun, ești bun. Ok. Ok. Edgy. Ce putem spune? Un meme edgy. Un meme edgy. Un meme edgy. Bă. Bă, voi nu cred că știți asta, gen. Deci voi nu cred că știți că chestia asta, nu știu dacă a întrebat chiar Andrei Ionuț, dar voi nu cred că știți că gen întrebarea asta chiar a existat. Adică a fost un băiat care acum vreo, în 2017, cum am apucat eu de live, m-a întrebat așa, salut, am un monitor LG și vreau să schimb cu un monitor Samsung. Îmi rămân aplicațiile pe desktop. Și voi nu înțelegeți că întrebarea asta a fost, mamă, gen a fost incredibil. Nu mai mă, ce ai așa. Stai de la colțe de la corp, abia aștept să vină, ești de bun. Ratează oane pixelele lui Jackie. S-a uitat pe niște live-uri, dar nu cred că se uita pe live-ul meu aici. Ok, mimolecul Leonardo Pizzard, ești nebun. Ok. Nu ai tu Qatar. Rămân sau nu ce? Nu rămân, frate. Nu rămân, frate. Primești foaia de test și ăla deștept își pune mâinile în cap. Ok. Jaxi, dacă primea o medalie când întârzia. Vezi că asta e bună, ești de bun. Aoleu, murim. Să dai volum mai încet? Ok. Sunteți răi, sunteți răi pentru că eu sunt foarte puternic, ești nebun, iar șobolanul ăsta e departe de ce sunt eu. What is this, man? De ce 10 secunde de ecran negru la mimul ăsta? M-a făcut Jim Red?
Chatul când Jax se face o glumă despre Ploiești. Pe bune, ești de bun, a sărit lumea pe mine astăzi. Am făcut și o glumă cu Ploiești și a sărit lumea pe mine, pe bune. Jaxi e la mâns, salut, sunt Jaxi, băiatul cu ninja difuzor sus pulenii. Ne-a gândit codos Marius. Vezi că e 1-1, degeaba suferiți, ești de bun, e 1-1. Ok, aveam decât... Nu știu dacă aveam 18 ani. Sau făcusem 18 ani? Ok. $1,117,154 delivery July. Bun. 33 years before Cristi, ești de bun, ce trup de invidiat. Și aveți mult pe legele, ești de bun. Legele pe fizic. Avem câteva de văzut, ne uităm și la astea după. Ce este asta cu vara manelelor? Sunt eu pus aici în vara manelelor. Live match-ul imediat. HP, but he does. One bullet. Hit him in the face. Knock Nertz's teeth out. And Sin will be the savior of the day. He's sitting on 4 frags, ready for the ace. We just talked about how back on Nuke, we were looking towards Process and Sin, right? The floor of big. If it rises, then Heroic get choked out. Oh, that footstep. That footstep is so harsh because he'd paused and waited for so long that Nerds might have lost track and had to potentially start considering other options, but now he knows. Now he knows he's still here. Plant's ne uităm și pe React, bine? Promit, ne uităm și pe React. Bine, mai zăpăcit cu React. S-a văzut link-ul, nu contează. Care parolă oricum și user. Of course, by Nerds, but opened up back-to-back 3Ks in the CT pistol rounds of both Nuke and now Vertigo. Nikodas, just whatever you did back on the opening map, go ahead and do it again. And the crazy thing about this situation, if you're Nikodas, you know you're dead. Like you're dead. You have no chance of surviving when they push. So it's just how ce bine ai jucat astăzi Eternal Fire ăștia, nu pot să cred. Deci Eternal Fire ăștia, incredibil cumva. Până că e Vicadi asta farmează rating să moară Jana, incredibil, 18 ani. Bine, și Xantare, s-are 1.29. Deci cumva Eternal Fire ăștia se joacă o hartă la mișto bam-bam. Mă rog, se bate iar pe Red Bull, se califică direct la Katowice. Incredibil așa. Bă, pe harta asta am așteptări la Heroic, sincer, adică pe bune. Am așteptări la Heroic, adică, na. Au bătut un Nexus totuși la 3-4 runde. Buy off the plant in the last round, and deep smoke to delay things and give him a little bit of cover, but he can't get away. Process makes sure to take advantage of the Molotov. Good, making sure to capitalize on that moment. You know, I want to sit here and talk about the potential Nikodas contribution. What Big have in store for themselves by bringing us here, of course, is having to deal with Shush as a B anchor. I love watching Shush be anchor Vertigo. This is, you know, go back to the heroic day. Well, he still is. Au băgat ăștia pe mid. Și ea doi au lăsat pe o liberă. Am întâlnit pe Crimbo ăsta unde stă. Give us more of that. Of course, he is the first victim of this round. The second being Kixan on his expedition towards top middle. Was once with a teammate, but left to his own accord. Dies. This is crazy. Second round, huge advantage for Heroic, but it looks like they're the ones feeling pressured to make plays and try and make things happen in this round. Big has just slow played it and waited with open arms aici cu armele pe care le au, to be honest. Nerds, star power potential undeniable, and kills Process without taking a tick of damage. Ooh, there they are, the dinks. That's one big tick though. Yep. And Tabson crawling out. Gonna finish this B site off. No chance at holding back the bomb. No chance at converting their pistol. And at no moment during any of that did Tessus and Nikodas budge. Ce mă, Big joacă bine, normal că joacă bine. Dar eram ironic. Joacă bine rău, Big, ce aveți? Really good. Yeah, it's like anyone gonna come help? Anyone gonna move? Really good. Anyone gonna flashbang? Primii 740 de like-uri. Bă, dacă îmi face 4000 ce tare ar fi. Ar fi tare rău. But I like this from Process too, because even with that smoke coming up, like you could make the decision that it wouldn't probably be too criticized. Just like, oh, smoke popped, I'm not going to mess with that whatsoever. But you also know you have like an advantage in that situation, and you want to see someone like Process press that advantage when he has it. Oh, dar ăștia de la Big să moară Jana în afară de Gobi. Parcă nu suferă așa suficient de mult.
Lifetime? I was gonna say lifetime. That maybe that's a Se uită chat-ul la meci? Just this, you know, when somebody's running back across the stairs and you're chipping away at the top of the smoke with a Galil shot, and you get the clean vision. It actually gives a certain purity to Bă, vezi că Eternal Fire în punctul ăsta mi se par mai strong decât Big. Adică, nu știu, pare că sunt într-o direcție bună Eternal Fire în punctul ăsta. Locul 15 mondial, sunt destul de sus acum pe sfârșit de 2023, adică sunt constant top 20, totuși pentru echipă full de turci, să fie top 15, top 16, eu zic că i-a mers treaba, adică nici Big aia nu erau făcut de pe lume când a plecat de la ei. What was a very easy pickup, but tabseN. Yeah, the follow-up is less easy. Nothing for free, it seems. Yeah, but there's going to be another M4 sliding into that position. Smoke is going to go down. You might be able to actually, if you drop that smoke or a Molotov, you might be able to actually save that weapon and juggle it backwards. It'd be risky. Nikadaz wants a fight. Looking for it, sees it deep. There's one close and closing the gap, but he still recovers. That rifle work, that's what I'm talking about. Not just the one-trick pony, not just an op abuser. Bă, San ce frag rateze aici. And as he goes back into the action on the 5-7, having handed that A4 to Nerds, Nerds better pull through with this. Because Nikadaz goes back, giving away control of short, and then rotating back into it. Do you expect Shush here? No, I wouldn't. I wouldn't anticipate this. And you can see Sin looking more so over towards the elevator. 5-7 at this range, right in the pocket like this. Sin clears it. Hai că nu se așteptau. Hai că nu se așteptau dacă a dat smoke direct. That's a detail that can go often unchecked considering how many bodies they contended with towards scaffolding at the A-bomb site already. Hai să nu comparăm cu ce am jucat Big și ce am jucat Eternal Fire la Kato. Nu mă refer, dar voi ați uitat că Eternal Fire ăștia au să se în finale și la Pro League, adică nu, există un motiv pentru care sunt pe locul ăla. To be honest, nu zic, pana mea, nu, dar pana mea, sunt fraienici ăștia. Uite, hai să în finală la eu un comping. La Pari Please s-au pierdut în finală iar, i-au bătut Nine Pandas. La Bad m-au pierdut și la Robet. There's a team kill out of Montu and frags are coming out. Whoa. Mai țineți, mamă, dar Big ăștia apăram pe aici versus SP-uri. Shall we? Crimbo, late lurk top mid gets dinked down to 38. This is a ton of damage considering what they came in with. Oh, okay. And now a gun, an AK and a 1v1. Oh, you get the right read, you get the right timing, you get the right push, the right call. Oh, there's so many X factors. tabseN, you're in trouble, baby. Oh, dude, Nerds is close too. He didn't waste a single moment on this. He hears tabseN running over with. Ferească Dumnezeu. Give him an inch, he'll take a mile. Ferească Dumnezeu, dar și tabseN ăsta, știi că n-are armură, la ce te grăbești atât, aici nebun să pui bomba să dă astea. A team kill in the middle. The AK pickup as Crimbo tries. Zici că au fost Nexus versus Big, i-au luat la, uite și tu la ce, i-au luat la OSP-ul la de-asta. Să omoară în 3, uite și tu ce fac. Oh, that hurts so much. That's a disgusting kill from Nerds. Knows he has to take that duel, at least eliminate one of them while they're split. And for tabseN, it's all a guessing game, and guess is wrong. Good timing from Nerds to peek out, though, as he's approaching the bomb site. Bomb coming out in his hands. Catches tabseN completely unawares. And wasn't even like tucked as close to the orange boxes as possible. Kind of went for like a more mid-site plant. Oof is what I believe that one is. Vezi că au început bine Big aici. Star players, Nerds delivering, continue to delivering on the promise as he joined this roster. And of course, Nikadaz not far behind him. 4 kills and an op in hand with deep vision down ramp. Both teams pretty much fully invested. Only Nikadaz has money in the bank for a future op. Sees the jump up. Oh, that's hard to track that head, but Nikadaz wanted the fight. Mamă, uite, Nate n-a dat damage, ești nebun. We need a Montu op impact, because we went basically all of Nuke without it. The op was not online for Big. The riflers were, but Montu's presence absent and noted. So for him to just win that heads-up duel against Nikadaz, it's gonna feel good for Big, try to shake off that last round. This is interesting though from Heroic too. Even with Nikadaz going down and no longer. Ar mai pregătiți un pic Big pe harta asta, to be honest, dar there's 3 players here. Tessus is the only defender gone passive. And I wonder if they just call this round. Aș băga neapărat mâna în foc. Hitting this bomb site. Well, Kixan's going to try to send a flash over top, a second one, but no follow through just yet. 24 seconds. Big better not trip over their own feet. That smoke, dude, that flash, that was the weakest flash I've ever seen, dude. What was? Yeah. What was that?
Bomba, na, ăștia fac stack în B ăștia. It looked like they were reconvening towards the B bomb site, and that kill is just like, no, we'll come back to A. That's all good. Și baftă să salvați aici. Baftă să salvați aici, ești nebun. If that's the best you got, you just led TeSeS to his own death. And sure enough, that classic double op T-side that we all talk about. That we all love. We all love and is celebrate and definitely understand. Okay, there it is. Te gândești că după ce l-a făcut s-au mai antrenat și ei? Au mai antrenat, îți dai seama. Feel God be staring at the back of his head. Da, a forțat un pic Nicodospicul, dar nu poți să te super pe el, adică la ce a jucat și la ce a tras, omoră 3 la pistoale, i-a spart pe nuke. Îți dai seama că... Îți dai seama că le forțează un pic, nu? Salut, Andrei, nu știu, eu nu am parteneriat cu The Market, deci prin urmare nu te pot ajuta, îmi pare rău. Iar dacă faci tichet de la Steam, să știi că nu e treaba lor, gen. The Market, precum și Shadow pe site-ul care are un partener, n-are legătură cu... N-are legătură cu Steam-ul și ei nu răspunde chestiile astea. In which case, pick your favorite. Battling at the moment are definitely heroic with 4 players here on A, trying to swarm the ramp again. Again. Guns, Nerds will kick this off. It's Process having a hard time to really get the ball rolling. And that one, okay, we'll just win a 5-7 duel down ramp, why not? Double swing with Kixen as well, doing the damage and the 5-7's cleaning it up. So well orchestrated so far from heroic. Ce face Nicodozul ăsta, bă, să moară Jana? A murit și TeSeS și le-au luat big runda. Just like that. An artillery strike finds TeSeS, and that's man advantage now gone. Health advantage also swings the way of big, because we've got a wounded Nerds here. Working with Kixan in the site. And a very silent big here, not showing their hand yet. Plenty of time, though, to figure out what it is they want to do. But oh, the time! They didn't even make sound. They did nothing wrong. Tabson just knows. How does he know? Jason? What a good read. He hears the smoke goes down, and he's like, there's a timing here where this might actually work. Either someone shifting in or out of position, or maybe he, I mean, heaven forbid if he actually called the boost, but that's a god tier play from Tabson to just go for the spam. Dude, I feel like not a single bullet from that spray missed. It's because like that smoke is meant to give the timing to execute that boost. Just goes for a blind play and it works out. Still a chance though. Nerds. Uite câte utilități au big la 26 de secunde. Still killless in this map so far. Back sights, gives him vision. Sin still able to keep his head tucked. Tabson going for the bomb plant, 10 seconds to spare. No smoke lineup. Mamă. Despite 2 sprays of shots through smoke, Tabson able to retreat somewhat, but nice timing on the push here. Shush trying to make the most of it, knows that he has done damage and kept somebody tagged behind sandbags. More damage now on Crimbo. We're talking 18 HP for the 2 Ts that do remain, but both of them will show no skin. They sit back, all the way back, down ramp. They peek out from sandbags and die, forcing Crimbo to come back. This for as long as he has to. It's a 10-second stick. Crimbo's got to get going, and it is Shush who made this happen. Și runda aruncă big, bă, aici, bă, să moară Jana, incredibil. Mai ții minte că mi-a zis cineva, mai și m-a întrebat Alex, că zici mie un predict la Heroic cu big. Și i-am zis, Macau, frate, Macau, n-ai ce să... Uite ce se joacă aici, na. And this wonderful spam from Tabson goes to waste. That was a kill that provided them an opening into the A bomb site, and they just can't close it out. Not one bullet missed. N-aveți să mai aștept Crimbo acolo, că l-a spamat prin, l-a lăsat unul în viață, dacă murea pe la altul știa. He almost can't believe it. Yeah. I mean, between that and his low HP 1v1 win, he's like, we've gotten away with some clutches, we've gotten away with a couple. Bine, sincer, nu cred că s-a așteptat ăla de la Saci. Acolo a fost diferent. Ăla de la Saci nu cred că s-a așteptat să își facă ăștia boost. Rounds that you don't feel you deserve are the ones that feel the best. Sure. Clar nu meritau Heroic runda asta, dar au păcălit ce mai contează. Au păcă, nu? It's not that I get value out of this, it's that you were upset. Bari, Of course. Yeah. The matchmaking experience. Da, da, uite ce cumpără aici Big. Iar runda, da, uite ce cumpără. Uite diferența de utilități. Bine, mă rog, nu e chiar așa de mare, dar au mai multe chestii Big un pic. Vedem aici. Back to the endeavor that is the ramp play. Tragem unul ăsta.
Hell, we're also waiting for Crimbo to get into the action, really. Nerds, see ya. Oh, there it is. There it is. We got it. Not waiting anymore. It's funny. Ce vor Crimbo ăsta, bă, incredibil. Posts his impact. Crimbo needs to get going. Posts his double kill just like that. 5v3 looking good for Big, but the trajectory of the utility. Yeah, gives Shush an early warning. He's gonna beat on his 4 players though. Yeah, he traded out with mid-control. Last guy on the B site's done for. Yeah, he didn't think there was going to be 3 more on the stairs. He was thinking maybe that was just 1 more player at that position, but shut down entirely. But that round was always going to be desperate after Crimbo opens up with 2 kills. So rundă cu rundă, frate, nu e problemă neapărat. Deci a decăzut simplu de pe locurile 1-2 la 7, că n-a câștigat nimic anul trecut și nici n-a jucat atât de bine. N-a jucat nici rău, dar n-a jucat atât de bine. Oricum mi s-a părut mult prea sus, to be honest, adică just saying, că mi s-a părut cam sus față de, na. Difficult to think that you could add another one onto that. They say lightning doesn't strike twice. Well, not in the same place. Just really odds, I guess, huh? But then you always hear those stories about a guy who's been hit by lightning like 5 times in his life. Yep, well. And he doesn't even get superpowers out of it. Nope. Just Cypher merită o mențiune acolo în top. Ce ai, mă, ești nebun. Juca bine un concurs Cypher ăla, să mor. One tournament warrior. Oh, bune. Curious what they wanted from that. Did you want to kill top T-spawn? Did you want to get ladder in flank? Like, you don't have to give away kills. Deci ăla mi s-a părut one tournament warrior, pe bune. Cypher până acum. Nu zic că nu e un jucător, nu mă înțelegeți greșit, dar nu... Obviously, when they see him, they thought maybe, you know, headshot angle, we can take that fight. It is Nerds. Can't blame him for having the confidence in that. Yeah, well, it's also Crimbo. This is the round that won them last time. The 4th-player crane push has kicked it off with a frag again. They're going to be on high alert. As long as nobody team kills, maybe things will be all right. But 2 frags. Yeah, visible. This is nearly the most successful strategy that Heroic. Yeah, unfortunately this time it's not all of Big there. It's only a couple players, so they're able to get the bomb planted. And now I think you, with the money that you have, you prioritize keeping these AK-47s. Don't even go for anything. TSM a anunțat că l-au înlocuit pe Cypher. Come on, Jason, live a little. Și nu mai știu eu, sau? Nah, never mind. Crimbo, he's got support as well. Last time, flanked elevator, gave away the AK to Nerds, allowed for the 1v1 to be finished off. But you are at home looking for a new eco strat. Clearly Heroic are bringing the IEM pe 29 ăla nu intră în top 20, adică anul ăsta te referi, nu? Doamne ajută. Well, we talked about the Nikonaz heat check coming into this map, wanting it 2 maps in a row. He got 3 kills in the pistol. He's at 4 overall since then, so been very quiet outside of the pistol round here on Vertigo. Good frags from Nerds at the end of the day to keep the AK-47. Da, e joacă cu cuerța ăla sau cum îl cheamă, da. This impact up. Sure. You know, those are the 2 stars. Nu a prins atât. A urmărit fiecare turneu, păi. Și atunci e vreun turneu în care a jucat Carrigan atât de bine, plus că ideea e că Carrigan dacă joacă bine un singur turneu pe an, dau un exemplu, sau câștigă echipa lui, nu o să prindă oricum el top 20, că n-are statsuri de top 20. Și nici n-are poziții de să prindă top 20, adică el e entry full support în alte situații, nu știu. Bă, că a jucat bine modul azi cu TSM. Și văd că mâine joacă Bleed, la ce oră joacă Bleed? La 12, Going to the bridge. Going to the bridge. Leaves a sting, but dealing with it economically back in with rifles. Se e un meci greuț, zic eu. On the board. Now for Montu, who thankfully has got some more frags here. 2 slow maps from Montu back to back. Vor să le ia Zifon. Vor să le ia pe Zifon TSM. Pare ți-e bună. Cam toxic așa, dar individuale joacă bine, n-ai să zici. Poate și-a mai revenit, nu știu, poate s-a mai schimbat, poate. Mamă, dar a fost Nicodoz care ne dă tună în rampa aici, să mor. Și ne-au omorât 3 la pistoale și în rest e free frag aici în rampă până acum, jur. Gen efectiv free frag. Mamă, uitați-l pe Silviu chat cum mai gata cu meme că iar pierdem pistoalele. Wow, e în urmă cu jumătate de oră la live, să moară Jana. They might come right through that. Sin probably could have beat it. His teammates wouldn't have been able to, so he calls it off. And his smoke to delay even further.
This is where I rate Shush. This is where I expect big things on his own with a teammate doesn't matter. Nu ar să stai car un pic hard. Trebuie să le ia și pe Nicodoz. Și Kixan la oricum a avut 0 cu mult și pe cealaltă hartă. Te poziție ce are, te să aici și vede. Kind of cheesy, not gonna lie. Bit unfair. But it's not his fault. And poor Process about to get hit by the back of the Sandbags player who does get molly, but late. Will he die? He insta-smokes it. They found out about Kicksan. Crimbo tries to clear him, just loses the blind spray duel. 25 to the clock. Rotators come in, and Kicksan's doing a wonderful job of staying alive and getting his first bit of impact in this second map. They still have not found him. That's so frustrating. That's got to be so frustrating for Big that he maintains this position. And now he's just toying with Process. Oh, this is it. That's it. Process, 2 kills up close. Just when it felt like Kixan does enough. Ooh. They got ahead of themselves. They thought Kixan had that wrapped. They were feeling themselves. Oh, dude, he's thinking, I'm so sick. Feeling invincible from the center of that smoke, from the heart of the moment. This tap, this one here. Oh, no way. Oh. Let's go. De ce era asta în mijlocul hărții acum? Bune, la 10 secunde, de ce lăsa pe ăla să moară? Mai avea să planteze. Trebuia să moară, dar uite ce play face și cumva pierd runda. Minus Merzi plus Nurse la Vitality, nu mi se pare jucător de pozițiile pe care le au nevoie, de care au nevoie Vitality. În locul îți trebuie jucător super, e super important Mezi acolo, gen, e jucătorul ăsta care să facă decizia de decizii. Second voice, nu știu, e greu, Nerd e jucător de star player, să-i pui în poziții bune să le tragă. Like 5-6 seconds to the clock as well. Literally an unwinnable round without that frag from the player on the site. Kicksan, at that point, Kicksan could have died. Wouldn't have mattered. Site player should not have faced. Jokes aside. Yeah. Ce mes scrappy, mi se pare așa că se iau runde la derby rău de tot. Did not have the time to win, but sure as hell had the aim. Oricum v-am zis, Nicodoz, mort harta asta. A omorât 3 la pistole și în rest să moară Jana. Îl omoară el plin de mijloc hărții, l-o bat în continuu. Nu cred că e harta lui. Is it enough? Deagle softening him up, but Process back in with a kill. Nertz boosted in middle. I think you have so much confidence in individual levels of player at this stage. One Deagle kill, and then all of a sudden that M4 can really do some work if they go elsewhere. Can put itself in a good position. Obviously, it's not panning out here the way they would have liked. Kicksan's still in the middle of it all, so trying to make the most of that M4, but his one opening kill. Crimbo ăla să moară Jana, mai în bază, incredibil. A Hail Mary as the 2 pistols just await anything in the B site, but Big don't mind playing with a clock. Joacă Big pe degete, mă, ce aveți pe partea asta, îi rotesc, îi le fac ce vor. E că se bată, mă, Big și pe counter. Asta. And they don't have the time to go to the A site, so they have to give him this chance, slim chance at that. Mai știa de perfecto și Electron, nu joacă la Cloud9, tocmai ce i-au bătut astăzi niște băieți. Niște băieți pe nume Rebels. De-i cocoșează Eternal Fire. Cum i-au bătut aia, doar Dumnezeu știe, dar și ăștia, mă, Cloud9, lasă Mirage la Best of 1. Uite și tu, gen, i-au bătut Rebels și Eternal Fire îi bat 13-4 și acum e 7-2. Îi cocoșează. Odată ia target 4 runde versus. Da, mă rog, pe lângă că întrebarea e, gen, mai știi ceva de ei în condițiile în care oamenii joacă la ei pe top 10 mondial de 6 luni, adică nu e ca și cum stai că au stat ascunși și poate revin. Oamenii de când au plecat de la Navi, la câteva luni au anunțat că joacă la C9, adică nu e, sau au plecat direct la C9, dar direct, nici măcar nu cred că au plecat de la Navi. S-a anunțat instant. A fost transfer, dacă mi-aduc aminte, și au dat și bani pe ei. Mai știa de contractul lui? Nu știe nimeni de contractul lui, nici măcar GL. Crimbo, clean opening frag. Just like that, it's Nertz out of the half. Or the 11th at least. Do they follow through? They've been allowed to get close on the wood wall. Shush as well, leaning back.
Great rifle work out of Shush. And he still has Cred că e bat aici. here behind the boards. You'll never expect it. Bomb hits the deck. Up, Mantu, he's got him trapped behind the boards. Flashbang into the sky and kicks and gets himself out. 1v3. Primul la un lurk. Corect. That's just a hook line and sinker moment from Shush. Echipa numai cu jucători români actual ar fi tier 1. Da, adică în punctul ăsta la ce jucători aveam, am putea avea un budget Eternal Fire, să zic, more or less, dar nu cred că e timpul pentru așa ceva. Adică există potențial să faci cu echipă, cu roluri, cu tot, cu alea așa long term, gen și jucători și star player și support și entry și ancore și AWP și tot, dar nu cred că e momentul din punctul de vedere. Adică nu... Momentan sunt prea, adică la modul... La cum văd eu lucrurile în momentul de față, stă așa, gen, Navi sunt sus, sunt tier, Gamer Legends sunt tier 1, OG momentan cam tier 2 așa, și după care sunt Bleed cu TSM, care sunt așa, tot tier 2, 5 momentan să zic, adică au potențial să bată multe echipe, dar încă n-au avansat în ranking, dar poate să bată cam orice echipă de asta, locul 40-50. Doar că n-au echipe noi și tot fac schimbări și mai durează până se liniștesc un pic lucrurile acolo. Na, deci n-are sens. De ce nu te uiți la Eternal? Că nu e un meci la fel de echilibrat ca aici. Acolo au fost 13-4 și acum e 7-2, adică e un meci one-sided rău de tot. Aici e mai derby și echipe mai bune. Mă rog, nume mai mari, să spunem așa. TSS trying to pull on something, but the headshot's just too clean from the ramp commitment, and it is very much a commitment, but is it at their demise? Double kill out of Shush. It's gonna have to be an ace for the Dane as he swings out. There's number 3 and still at 100 health. He's like a ninja, just disappears Ce in le the faci, smoke. mă, He's got a double already, adds one more, and then just is no longer on the map. Bomb gonna be planted. Shush is reassessing and repositioning. He's got a dev, dar n-are utilități. I think the problem now is since he's Da, mă, ce? Nicodos a făcut un frag ramp aici. Deci el pe canter, în afară de pistol, a făcut un frag. Incredibil, ce diferență de nivel, ești nebun. Creeping in, Montu holding edge of the smoke, and just all right, one bullet to seal the deal. So nicely done from Montu, catching up with Crimbo. Nice even scoreboard from the big clan, and Heroic with a map in their back pocket. Ce interesant. Eu zic că mergem pe Anubis chat. Ce chat? Mă gândesc că e un live poate prea scurt de 6 ore și ceva. Ne ducem în 7 ore frumos. Mai avem o hartă aici, cred. Vedem. Ai uitat de coi, da, și Padames, gen... Coi care sunt în momentul de față... Bă, coi au potențial, mă, nu știu, pana mea, dar și-au mai pierdut așa din jucători. Am uitat. Sunt mulți jucători buni în momentul de față, dar... Din nou, nu mi se pare că e momentul necesar. Mi se pare că fiecare trebuie să se dezvolte. Dacă o fi la un moment dat vreun proiect ăsta. Dar e greu, mă, sincer. Adică nu văd cineva în România care ar putea să susțină genul ăsta de echipă. Cu tot hype-ul care s-ar crea în jurul ei și așa, nu cred. Nu văd pe cineva suficient de potent. Gen, nici vreun sponsor de ăsta crazy rău de tot. Dacă nu vine vreun Superbet, vreun Betano, vreun de-asta, vreun casino de ăsta nebun care să arunce bani și să nu intereseze. Altfel nu văd de ce. Nu văd cine ar putea să facă chestia asta posibilă în România. E la nivelul de pretenții pe care o să le aibă sau na, pe care își dorească lumea. Nea Gigi, pentru ce? Adică nu știu, mi se pare... Terminați-o cu Gigi Țiriac și de-astea, că și asta Gigi Țiriac vine Donald Trump, ce aveți? Asta este așa aberație, ești nebun, rău tot. Adică vorbim serios acum, fără catering, că gen, cine ar putea să facă, cine ar putea să ține, ce organizație, cine? Nimeni, ești nebun. Poate să vină, să se împrietenească vreunul din ei cu vreun, să aibă încredere un CEO de ăsta de la vreo organizație din afară să ia, dar așa cu organizație din România sau ceva, echipa să fie românească, dar să fie ținută de altă organizație, așa da, poate. Dar din organizație în România nu cred. Asta dacă ar fi să fie ceva strict românesc. Așa, dacă vine organizație în afară și face un proiect, să zice, nu știu, în niște ani și mei, bă, vreau să fac eu echipă. Uite, bam, și are încredere în el sau înțelegi, dar greu, na.
Stai mă, de malicios mor, că aici nu vorbim de All-Stars și de ce a încercat să facă. Noi vorbim aici de ipoteza în care s-ar crea un All-Stars așa cu toți jucătorii din afară. Și când mă refer la All-Stars nu mă refer neapărat la echipă, mă refer la cei mai buni jucători de afară. Na, All-Stars e un termen general, nu neapărat doar echipa All-Stars. Înțelegi ce vreau să zic? Mă refer, nu știu, dacă ar fi să vină acum 5 jucători români, cei mai buni români. Deci că ei și pe într-o echipă, gen cine le plătește, cine ar putea să le plătească salariile în România? Nimeni. Ce buget trebuie să zic chestia asta? Bă, nu știu, depinde foarte mult de ce salarii au la echipe acum, mă. Depinde foarte mult de salarii, de ce salarii ar veni. Să zicem că, nu știu, faci o scoți într-un 50.000 cu coach, manager și tot ce trebuie. Ba buget, dar 50.000 pe lună, mi se pare enorm, ești nebun. Bă, 50.000 de euro, știi că e o garsonieră la periferie, ești nebun. Mi se pare greu rău de tot. Plus că nu ar putea să întoarcă echipa aia banii aia, să zici măcar că nu ești foarte mare gaură, decât dacă repeti, ai un sponsor ăsta nebun, crazy. Hai, gândiți-vă că Navi are la Navi minim 10.000, să zic. Nu cred că are sub 10.000 la Navi. Și pe la Falcon sunt salarii, au fost salarii bune. OG, cred că și la Regalia acolo cred că are niște bani. Movistar, și cred că au niște. Au măcar acolo un 4-5.000, adică, na. Mai un manager, te plătești și pe ăla, mai trebuie să faci niște social media, mai trebuie să faci niște foto-video, mai trebuie să faci, adică vorbesc de un buget așa să funcționezi pe un an, pe o lună, știi? Bani mulți. Dar las că există în afară, e ok, în afară, good. Well, they've fallen quiet, Jason. Very quiet. Very quiet. We'll see if they can pick it up in the second half. Nert's doing his best to buy him a little bit of time to warm up into this map, but Vertigo seems firmly in control of Big. Bă, Andres, asta ar fi o echipă, să zicem, o variantă și o iterație acum. Dar nu e ceva ce, din nou, sunt niște discuții pe care le avem ca la DG Sport acum, nu e ceva ce pe concret. În concret ar trebui să ne focusăm pe ce fac românii la fiecare la echipa lui în momentul de față. Și după, dacă există oportunitate să se facă o super echipă, vorbim, dar de că în general în orice echipă de asta e posibil tot timpul să, adică o să conteze modul în care se înțeleg jucătorii, întotdeauna, adică și cum se cunosc ei între ei, adică jucătorii oricum o să își dorească mereu să joace cu jucători care s-au mai jucat sau care se înțeleg, că e foarte important chestia asta. Scrambles all the way over, kicks on 2 HP. Sin dodging flashes. He's got teammates au salarii, dar ei și produc bani, la ce te referi, Abionut? Nikidaz, let's see it. He's been strong in the pistols, but this time it's a one and done, and that deep angle from Crimbo. Not only killing the one, but also he got the headshot on the second player through his first target, does all of this damage, and just eases Big into a 9th round win. Yeah, and that's time for the rotation to come in. This is a great shot from Sin as well. Just swinging, jiggle peeking a little bit. Depinde, nu știu, adică, da, zic că nu poți să iei să calculezi sau ceva, că fiecare are roluri diferite în echipa așa, adică uite, la o mi se pare că ești cam același post cu IEM în momentul de față, parcă. Nici am văzut așa, nu mai e gen jucător la de ancoră și așa, adică acum e mai... Oh, prea mai promițător, Neidu. Little dangerous, gives an MP9 to Shush, who tries to lead the pack around the ramp. Eu vă zic, no joke, ce au făcut Nexus cu Big pe Vertigo e foarte aproape dominune și măcar nu glumesc. Adică, ce aveți mă, ești de bun? Bă, repet, incredibil, insane. Deci tu acolo e 11-3 la celălalt meci. Eu cu pușat în fire. You know, he knows when he needs to go for the round-winning moments. And nici am pus stream-ul la meciul ăsta, acum văd, l-am băgat acum, bam. Yeah, exactly, and I think that, you know, as again touted as kind of like the star of Big, he's given that space, and everybody kind of respects that Crimbo can do what Crimbo să ne uităm un pic la meciurile lui Big de pe Vertigo. Deci când te gândești că Nexus i-au bătut 13-5, da? Și Big ăștia au bătut Nine, Proud, Gildigas, Zero Tenacity, Astralis.
Au bătut Astralis pe vertiu. However, 2 kills in quick succession in rebuttal. And now towards the bomb site, but Process comes in time. Grabs Nikados from the back and it's going to be 2 on. Erau românii că o să stă la pistoale mulți. Bombs dropped up on the ledge though. Oh, scuze. Vede bara. What do we have here? Câștigă bani din publicitate, social media, te și faptul că au niște sponsor bazați. Nu e chiar așa, mă, nu e chiar așa. Nu e chiar așa, crede-mă că am încercat și eu să mă implic și la Balcanberg și e greu, adică oamenii ziceau, bă frate, eu lucrez cu tine, gen, că tu îmi întorci bani mine și mi-aduci bani și așa. Dar dacă sponsorizezi echipa, nu să-mi aducă nimic echipa. Adică am avut discuția asta și mi-au zis în față oamenii, eu prefer să lucrez cu tine, da, sau cu Imogen, sau cu Palea, sau cu așa, dar dacă sponsorizezi echipa, echipa nu o să-mi întoarcă. Voi îmi întoarceți individual, dar echipa nu. Mi-au zis clar, adică nu e chiar așa, e greu un pic, pentru că nu sunt dezvoltat atât de bine. Vertigo simply the better team, no contest. Yeah, it's just funny. Like a week ago, it was big winning nuke. They lost. Nu vorbim de navi aici, noi vorbeam de echipă și de România, nu vorbeam de. Nikados with a double kill coming through the smoke at top ramp. Man 2 waiting for his moment. E greu să susții și să produci banii în România, știi? Asta încerc să explic. În România, repet, nu... În afară vorbim de alte bugete și, de alte sume, îți dai seama, de altă putere de cumpărare, și de altă cultură, adică, ce vrei? Dai seama, un copil de la danes care are un tată de 30 de ani, care s-a jucat counter pe el, îi cumpără tricou la fiecare schimbare de așa, mai iau un tricou, mai iau un tricou, mai iau un tricou. Vorbim de, că nu e așa mare foc să iei un tricou de 100 de euro. În România, sincer, e scump să dai 100 de euro pe un tricou, dar nu cred că e 100 de euro, nu știu cât sunt astea la Nexus, 2 milioane, 2 milioane jumate, dar văd că e ceva, vrei să te minți? Tomato. Good timing on this though. Jokes aside, playing this round very, very well, making sure there's no escape route for Heroic. Sin's gonna call them committed to the bomb site, committed to the plant. Cred că puteți plante. And that brings Crimbo just a little bit closer. And there's not enough bodies to protect against this. Step by step, look at this. Perfectly timed, perfectly executed. Mamă, ce l-au făcut big pe harta asta. I-au prins în chiloți direct, n-au înțeles nimic. Man, they got so many chances to close this one out. They probably won't need them all. Bă, și la noi se dezvoltă cultura asta ușor, să știți. Pentru că vine valul ăsta, nu, de copii pe care degeaba îi înjurați voi că sunt repărași, că-s de-alea, că de-alea, dar spre deosebire de noi la vârsta lor, având în vedere că au mai și crescut un pic, adică au mai crescut prețurile și așa, dar în același timp și cumpără și se cheltuie mai mult, să zicem așa, față de cum era când eram noi mici. Când eram noi mici, dacă ziceam tata să-mi ia un tricou cu o echipă de e-sports, pe mă la bătaie, dar nu-l judec neapărat. Acum ai șanse mari să-ți mai dai aia. So a tough one for Heroic here on Vertigo. But they'll try their damnedest to at the very least get up ramp. Process losing his teammate. S-a mai schimbat și lumea, sau mai alea înainte. Everywhere else is pretty chill, pretty quiet. Nobody else from Heroic making any kind of a play or making any kind of a move. As they shuffle back to the B bomb site, everyone evacuates. Așa văd eu lucrurile, adică Sin still has a smoke. Poate nu e bine, poate greșesc eu sau poate nu știu, dar parcă văd așa, mă uit la copiii ăștia pe care din când eram eu la 17 ani, doar super bogați aveau Nike și de-alea în picioare, acum are toată lumea să moară jeană. Și acum aia mă gândesc, parcă e și mai ușor oarecum să mai vii la un eveniment, să mai alea, să mai alea. Bine, o ară puteți stric la București aici. Ca na. Dau seama că în alte zone e rău de tot. Sunt conștient de asta. Nexus și peste Big și peste Heroic și Heroic peste Astralis și Astralis peste Vitality. De unde răspă Nexus top 1? Yeah, fireworks are pretty crazy. Yeah, those are cool. Fireworks, it's not degeaba dacă nu sunt din banii lor, adică că și-au luat haine și că nu sunt din banii lor. Lasă, mă, frate, unii au noroc, alții îl fac cu mâna lor. Nu trebuie să fie...
Eu n-am fost niciodată invidios pe copiii care aveau bani când eram eu mic. Mă deranjau doar cei care se lăudau chestia asta, dar ei, adică nu-i consideram în grup sau ceva. Că mai aveam în clasă sau, știi? Nu erau part of the group. Adică noi eram mai ai noștri. Mâncam, făceam chetă, băgam o sămânță, o alea. Nu e... Adică nu mă uitam la zi, mamă, uite-l pe ăsta, nu știu. Pentru unii e noroc, pentru alții e nasol după. Nu zic, e marfă să și ai o familie asta care să aibă bani de la început și să te ajute să așa, dar e și groasă când te faci mare, frate, cu motivația. E și groasă rău de tot când te faci mare, că nu mai ai motivație să faci nimic. Ai totul de gata, n-ai chef nici să înveți, n-ai chef să alea, o dai în una, în alta. Nu știu. Pare că dacă o iei așa de jos tot timpul, urci, dacă te dezvolți și ești constant motivat să te evoluezi, știi? Așa că nici deja sus mai pici un pic, își pierd motivația, o dau în alte căcaturi. That was an interesting way to come through that smoke. You know, but that's 5v1. That's 5v1 confidence. I was just gathering information. I flushed him out, guys, exactly as designed. I'm setting you up. Da, depinde și de educație, dar nu prea mai au părinții așa din ce am văzut puterea să educe pe copii ca lumea. Că am și un prieten foarte mult care părinți banchieri de astea, adică puteau să îi dea mulți bani și l-au ținut cam la limită, adică la modul aveau o casă de... Și acum cred că se duce spre 1 milion poate casa aia în București, dar banii era acolo cu noi, cu toți, adică nu era... Wow, știi, dar l-a ajutat chestia asta, că l-a motivat să învețe să alea și cum e pe barba lui, știi? Îl mai ajută și ei când pot, cu ce pot, cu alea, dar nu l-au învățat ca după să... Da. Depinde din nou de mai multe chestii. Eu anul trecut am fost în Danemarca la Blast plus vacanță, deci ușor începe să avem bani de mers la... Doamne ajută, frate, Doamne ajută să ne dea Dumnezeu la toți, să în primul rând să fim sănătoși, după care să ne mai facem o plăcere, o chestie de asta, până la urmă, că... Da, să fim sănătoși, frate, că așa ne putem bucura de lucruri. Dacă nu suntem sănătoși, nu ne bucurăm de nimic. Dacă ai o durere, o boală, o dalea, oricum ar fi, nu te bucuri la fel. Mă rog, mai bine să fim sănătoși, să nu avem nicio problemă și să ne plângem de una de alta. Că ne plângem superficial, îți dai seama. Cum am dat o roceală noi, ne aducem aminte ce bine e să respirăm bine și alea, adică e normal, dar... Bună. We just want to show off that we can do it. It's like, actually, it's our strat. You just got to play CT side first. They're gonna go peeking down and unfortunately not nearly as successful as the one nu miroase a bășin la mine. Nu are cum să miroase a bășin, am tras maxim 3 bășini. Eu am mai dat și niște de-alea făsite, nu s-au auzit, dar nu miroase a bășin. Nu vreau să mai, că dacă o să ies afară acum la aer curat și să intru înapoi aici, aerul ăsta este alterat de tot ce s-a întâmplat aici. Mai miroase coolerul de la calculatorul ăsta, mai miroase coolerul așa și luminare, un cooler poate n-a fost suflat. Na, plasa asta de țânțar sau mai căcam muștele pe ea, miros chestii așa, adică nu... Nu contează că iarăși nu sunt muște, dar se adună toate astea, adică se adună și creează un miros. Tu nu poți să spui mie că miroase urâși de la bășini coțele care au fost 3 bășini maxim și alea aerisite, adică se adună lucruri, na, și GoXL-arul ăsta mai are un ventilator acolo, miroase și ăla, na. Și lasagna asta lasă un miros, se usucă în contact cu aerul, sunt lucruri care se schimbă și care ne influențează mirosul din această cameră. Înainte pe vremuri, adică când mi-ai lăsat aici aveam un glade de la de mai mirosea și mai dădeam un fus-fus. Nu dădeam niciodată, dădeai tu când intrai în cameră, dar mirosea altfel, da? Așa că, na. Da. Da, mă duc. Chiar mă duc, revin în 30 secunde, bine? Revin în 30 secunde, bărbă. So this inevitability as it felt seemingly coming to its natural conclusion. Ooh, feet had a chance to tug on a toe. Nerds, the first of a 1v4. I wouldn't put it past Nerds. Rookie of the year. You have to read this second player even if you get that first kill. Problem is Tapson's never going to peek. Nah. You want to talk about like a strong fundamental player. He's just like, he probably doesn't even have his hand on his keyboard at this point. He's probably unplugged it already. Nerds will slide through smoke and Process. He's been reloading. Process, whoop, for
a second, maybe, just maybe could have thrown it away, but Big Clan will close it. And doing so cleanly pushes the series into Anubis, where who knows what happens next. A venit, băi, chat, m-am întors. 2 secunde. Mă, ce frig afară. Hai să uităm și pe react un pic, să vedem aici ce am ratat. Fast top connector smoke from Zivo, ia. Bun smoke-ul ăsta, ușor de reținut. Chiar bun smoke-ul ăsta, ușor de reținut. Te pui în crouch pe vârful aia și îl dai direct. Te pui așa, pui pe ăla și dai direct. Bună. Bună. Ai cu 4000 de like-uri, adevărat, măcar, bă, uite, măcar 3900, dăm 36 de like-uri. Bună. Ne pauză aici. Guild Ana, I'm so sorry for the facey team, I just dodged because I opened this thing, I couldn't stop shaking, cheers. Nu se poate și ceva. Mamă, are nou baionet. Are nou baionet. Bine rău, ești bine, full fade puțin rău, are 80% fade, maxim. Maxim. Hades, opens when Volvo finally fixes the pick advantage. Bă, mi se pare ok, mă, acum sniper-ul cum e. Mi se pare ok cum e sniper acum, adică mi se pare că sunt mulți sniper care joacă bine overall. Doar că trebuie să stai mai mult pe loc când tragi cumva, dar am văzut că sau m-am început să mai obișnuiesc cumva. Max set misie, da, m-am văzut, m-am stat care are acum de la M83, dar au șticat Game of Legion, are probleme cu mental health-ul. Și na, e greu, bă, gen, chiar e greu să mor, gen, sunt chestii pe care n-ai cum să le înțelegi dacă nu te joci sau n-ai făcut vreun suport de ăsta sau adică o perioadă stresantă, ți se pare că na. The best CS2 player in each HLTV category from Blast Premier Spring. Zivo la toate, Monesi la sniper. La opening kill per round, interesant. Alzer, perfecto și beat. Dacă beat headshot percentage-ul bun. Uite-l pe Zivo ăsta care e topping de charts, ești nebun. Bă, marfă talentul ăsta. Marfă talentul ăsta. Pe Veracity asta chat am văzut-o vreodată. Eu nu mi-aduc aminte de hostul ăsta, pe bune. Și pe Lucilia asta nu știam cum arată, adică nu știam cum arată, am auzit odată comentând. Dar mi se pare că merge așa, gen, vrei mi se pare nice pentru... După n-am mai văzut o fată după Pansy, mi se pare că să comenteze și mi se pare ok, adică good caster overall. Nu cred că are așa foarte mult knowledge de counter, dar... Lucia a primit hate pentru voce, mi se pare ok, ești de bun. A fost Veracity, da bine, prea... La ce evenimente? Că nu cred că am văzut eu neapărat. Nu știu, para analiști buni, Pimp Maniac buni, Black ăsta e ok, Mac... Zice, ăștia probabil o să fie partea de B-stream, mă gândesc. James Max pe interviuri, ok. Chester, Jackie, Vince, Moses, Dinko, Anders, Henry G, Spanji, Machine, sunt că toți gravi. Ăștia probabil o să fie partea de A-stream, ăștia de aici o să fie mai spre B-stream, mă gândesc. Sau nu știu, oricum good, ești nebun. A fost la Rio? Nu știu, nu mi-aduc aminte. Bă, ăsta e clip de 30 gemțe, dacă vreți să ne uităm mâine la el, că nu apucăm să-l terminăm astăzi.
Blade versus Metiz. Harta asta și ca bine l-au, deși au pierdut. Cred că am văzut un pic meciul ăsta, nu? 2 zile. Da, a început la ul să pună numere așa. Și a început bine anul ăsta la o să moră și ca bine rău până acum. Uite tot ce a jucat anul ăsta, 1.25, 1.30, așa. La Major aici. Au putem tropic ăștia cam rău, dar nu e rău, nu e rău. Pare că se simte mai bine în echipa asta oricum. Și am chestia să aduc chestia. San, look how he positions with the two walls lining up like this. Then he's going to aim here above this leaf without moving his mouse, runs to the left until he reaches this building. Dăm așa ceva, smoke-urile astea nu se dau, ești nebun. Ce-am nebunit la cap. Mantu shows a pressure smoke. You're gonna aim above this leaf. Hisoka throws a lurk smoke, stand next to his bench. You're gonna aim above this leaf, then go ahead and jump throw. The purpose of this smoke is to give you space and cover from anyone playing behind Dice, as you can see there. Asta e smoke bun, dar nu poți să-l aplici la gen e smoke așa de coaluri, de chestii, adică nu e smoke neapărat pe care să-l folosești la mixuri. Burger, pizza. The best food? It depends. If it's a tournament victory, then you can have whatever you want, like pizza or burger, McDonald's, it doesn't matter. Anything unhealthy, because that's good. But if you celebrate a victory and just a victory, like a quarterfinal or a semifinal, you should probably go for the healthier option, because you still have a long way to go. Shawarma. Shawarma? Aici s-a terminat clipul, chat, un singur cuvânt. Shawarma, ești nebun, best. Shawarma best, kebab best. Am văzut asta, că l-am văzut și pe TikTok și pe peste tot. Am văzut și asta, am văzut asta, faptul că în general când au ieșit niște jucători și au ridicat nivelul, dar cumva, nu știu să zic aici la gel cu, adică, nu știu, cred că e vorba și de sistem și de faptul că au învățat restul mai bine, adică probabil o parte din jucătorii ăștia ar fi dat step up și când ar fi fost simple, nu știu ce să zic, mi se pare că e, adică, e o teorie care merge și nu merge, adică în general când îți pleacă un jucător pe care se baza foarte mult, automat unii simt nevoia să facă step up. Ranking-urile full, da. Da, uite aia zic, adică Navi, nu știu dacă apare... Au pus... Da, postează mult hâltăvă ăștia. Chiar sunt curios câte puncte aveau Navi înainte de Blast, dar nu cred că au luat foarte multe puncte aici. Uite, au o distanță mică față de Virtus Pro. De aia zic, adică doar au pierdut mouse foarte multe puncte, cred că au pierdut punctele de la Apple când au luat locul 2. Și de aia au ajuns pe poziția asta. Ăștia n-au jucat, nu mi-aduc aminte să fi jucat mouse cu Heroic, cu Big? Au jucat nici, dacă au jucat, dar n-am văzut meciul. Ba da, au jucat la Blast Premier, Anubis, Nuke cu Vertigo, ba da. Doar că Big au bătut pe Anubis și pe Nuke și au bătut Heroic pe Vertigo, cumva. Și acum au cocoșat Big pe Vertigo și acum se joacă Anubis, vom vedea ce se va întâmpla. E ultimul meci oricum, asta, ultima hartă pe care o urmărim. Eternal Fire ăștia au bătut 2-0 pe spate Gaming. Au făcut rating pe ăștia. Majir ăsta mi se pare impresiv, ești de un 33 de ani. Vicade asta, not bad. Oxic, slăbuți momentan, doar 1-0-8. Oxic e singurul jucător turc care a prins top 20. Da, locul 12 în 2019, atenție. Santares n-a prins niciodată top 20. 15 puncte le-a adăugat, de-aia zic, adică nu, le-au adăugat 15 puncte, dar au și pierdut probabil, că și ei au fost în finală la Apple și de-aia cred că au pierdut niște puncte, dar le-au... Ia stai un pic, că vă zic acum. Uite, vezi exact ce... Ba nu, încă mai au, încă mai e. Nevermind. Atunci ce turneu ar fi pierdut, mă? Încă mai au, văd aici. Da, nu știu, pana am pierdut mouse, înseamnă cine știe ce o să mai fi câștigat e până înainte. Gen 2 50 rounds of madness, da, asta e morfă de urmărit, ești nebun. Cine vrea, ăsta e un clip bun. Gen ce a fost la meciul ăsta, incredibil, ești nebun. Ce este? Am zis că l-am văzut pe ăsta în toate formele, ești nebun. Ați văzut chat pe... Acum am văzut, ați văzut că la rămărât suntem bine rău de tot reprezentați?
Nu suntem în primele 10, suntem pe locul 11. Mai bine decât Suedia, decât Argentina, Canada, Turcia, UK. Bine rău de tot. Atenție mare, bine rău de tot. Dar oricum cât de internațional a devenit, ați-vă și voi jucători, steaguri, țări, tot. Cât de internațional a devenit, mi se pare incredibil. Dar locul... Mi se pare bine rău de tot ce aveți. Mamă, Spania are doar 5 jucători. Bine rău de tot ce aveți, bine rău de tot. 9 jucători la RMR. O să fie și eu la RMR, chat, vă dați seama la câte echipe trebuie să ne uităm. Ce ai pus mai ce la react? Ai pus un live squeezy să moară Jana. Omul meu a pus un live full, a zis react. Și aici react la ce? La reducere oficial? Ce freză, Tibi? Bă, trebuie să te întreci cea, Tibi. DCM Play Shock Interrol, l-am văzut, am văzut clipul ăsta. A, nu, e la chestii, nevreme, nu l-am văzut pe ăsta. A, dar e doar faza aia lui Mihai, restul e alte highlight-uri. A, gen cum ar veni, sunt niște highlight-uri din toată săptămâna. Ce e, mă, cu freza mea care e jale, ești nebun? Ați văzut asta, chat? La Fragadelphia e un concurs super celebru din America. S-a schimbat de la Valorant la CS2, că nu s-a înscris nimeni la Valorant. E un eveniment ăsta care se ține an de an. Era super hype la un moment dat. Dinte că nu mai știu, la un moment dat trebuia să mă duc eu cu Infinite. Parcă se vorbea bine, nu știu cât de concret era treaba, că nu e așa ușor să-ți iei viza pentru America. Dar știu cum o chemase la un moment dat Infinite, să mă duc ei la Fragadelphia. Și asta e vorbind de America, adică unde America, na, Valorant e cum e. Adică nu e chiar jale. Dar bine, acum, n-ai, nu știu, poate să fie și situațional, poate să nu fie bine promovat, că dacă îl promovau Taric și cu ăștia, cred că bubuia, îți dai seama. Salutor, l-am văzut. E tare Fragadelphia, un fel de Copenhagen Games, dar acolo. Drop show over power position. Show an insane position on Ancient towards A, and it's the self boost right here. The reason why this position is so good is you can see the shadows of the T's. Da, se știe, ca să nu se vadă umbra, trebuie să mergi în crouch cumva. E greu, rău de tot. Chiar e bună poziția aia acolo, dar poți să iei și flash. Dubios. Nu, început, nu intră pe rank. Imeșos meta smoke. Am văzut asta, ești nebun, dar parcă îl dă diferit înainte, gen eu mă puneam în față la astea și el se pune aici, ia. Sau așa îl dădeam și eu, dar nu pică tot timpul ăsta, mă, nu știu. Eu îl dădeam și nu pică tot timpul. Ia steam un pic. Încercăm un pic, ia să mai uităm un pic la point. Hai să vedem acest point pe care nu-l găsim niciodată, dar în fine. Hai să vedem. Yeah, and so here we are. We find ourselves locking horns between Big and Heroic on Anubis yet again. A series, it's not deja vu, it's not Groundhog Day. You've seen this not long ago, but I think this time it means a little more, because we're talking about the group stage of IEM Katowice 2024, the first ever CS2 Katowice.
And of course, I think both these teams kind of content that they opened their days the way they did. Big were the betting odds favorites to take that match over ENCE, but they did it in such a clean fashion that I think they should be proud of that. And Heroic, a sick best of one upset to kind of get the ball rolling this very morning. Yeah, absolutely. And just the idea of dodging Și pică mereu, ești nebun. Eu îl dădeam de aici cumva, așa. Da, uite de aici. E bun de aici. Pică mereu, uite, nu se lovește de ăla. We do make it sound easy, don't we? Yeah, that's our specialty. Well, third and deciding map. Anubis is going to be where this series is figured out. Uite, e aici pata asta aici. E bun, mă, fii atent că pică mereu, ești nebun. E point fix și pică mereu. Bun rău de tot smocul ăsta. On Anubis, and the big question mark now is like we've seen some incredible performances from individual players across the city. Who are we going to get in this next third map? Nikados had a great nuke, really quieted down on Vertigo. We had some great impact from Process. Bun smoke. As well. Crimbo is obviously as a stud as we know. So, what do we get? Not gonna lie. A băgat încă 90 de like, face 4000 și un live perfect, ești de bun. Haide chiar. Încă 90 de like-uri pentru această hartă de decizie. Echipa care bate aici se califică, chat. Just kind of touting him as being like a good risk assessor. Sometimes pushing out long A just causes you to lose rounds. And I don't anticipate Crimbo as one of those guys when the gun rounds start coming. Avem mai mulți vieweri ziua decât seara în timpul săptămânii. Nu are legătură cu viewerii. Nu are legătură ora în punctul ăsta. E vorba și de meci. E vorba de meci de... cum zice, de meci în principiu. Adică eu spun atât că nu m-am uitat la Big Heroic. Dar astăzi am zis că n-are sens să ne uităm doar la 4 best of fonduri. O să vedem la Katowice, că o să fie mai multă lume atunci. Adică acolo erau alte echipe, aici sunt totuși echipe care n-au așa fanbase, să zicem, sau nu sunt de cunoscute în România. Iar repet, la Big Heroic eu nu m-am uitat deloc săptămâna trecută. Shush taking his sweet old time. Oh, comes through. Crimbo doesn't hit that. Oh my lord. Yeah. You can see God B with the sigh of relief. If Crimbo doesn't hit that, I feel like Tabson dies. No. E vorba strict de meci, țin minte ce oameni s-au uitat. Țin minte și acum, nu o să uit, cred că n-am uitat așa vreo 7.000-9.000 de oameni într-o seară pe la 11-12 noaptea când s-a jucat pentru Cologne meci Navi versus Astralis și de-au bătut Astralis, s-au calificat la Cologne. Țin minte că am oprit live-ul, că aveam 11 ore jumate, am oprit live-ul și după am dat drumul la altul gen și nu știu, a fost ceva insane, adică... And what's Tessa got? He's got a Galil. Oh, okay. It's not as interesting. That's all right. It's just odd you draw the line there. That was a little bit of OCD kicking in. You're like, he's done 4 the 5. He's done 4 the 5. Say it. Galil's, of course. Nu știu ce să zic dacă pierde Big. Nu știu ce să zic. Am mai mult loc de player individual aici, dar momentan nu vezi ce bine sunt, ești nebun. Uite poziția ce a avut Sin ăsta, ești nebun, interesant. Am notat oricum. Comes out with his SMG, gonna clear platform, wasting no time, and trying to put his name back into the lights, because I think when we go to map 1, or when we go to the ancient game earlier today versus ENCE, Process took over. Like hands down, top-rated player. He was the guy. And I think he would love to end the day era finală. Nu mai țin minte. Nu mai țin minte. Știu că eu au bătut Astralis, parcă pe ultima dată pe Overpass, parcă. Sit down. Parcă. Conversion out of big. Force buy doesn't work. Da, mă, sâmbătă și acum mai sunt 2 zile de play-in, adică la cine am uitat astăzi, dar deja de mâine o să fie meciuri eliminatorii. Și după începe nebunia. De sâmbătă încep balaurii. Încep balaurii de sâmbătă. It's chaotic, and if you're not on the same page as your co-defender at that bomb site, you can get real disorganized real quickly. Yes, and you're working with Sin,
Again, not trying to talk shit, but the two players we do kind of put lower on the ladder is Sin and Process. And if they don't have that consistency that they need, B-side can become problematic for Big. Yeah, I certainly, in terms of like experience, right, in those kinds of scenarios. Oh, nice shot from Kixon. Crimbo pre-aiming a little bit too deep. However, they're going to re-aggress on the B bomb site. Heroic wasn't prepared for it, and that little dink from the Glock means absolutely nothing. Vezi că a început bine, Big. I'll take that. Now it's my turn. Nu am dezinformarea, dar începe să se joace pentru romără. Pe 14 începe să se joace pentru romără. Pe 14. Am zis mereu același lucru. Pe 14. Prima grupă, adică grupa lui Navi și a lui Koi. Și grupa lui Nexus, parcă și OG, e 18, nu mai știu dacă a picat. Parcă s-au apicat toate în aceeași grupă și Nexus în alta. Nu, parcă OG a picat cu Nexus, nu? Nu? Sau sunt eu nebun? Mamă, chat că 4 draghi și facem 4000, let's go! Parcă. Nu mai țin minte. Să îngagite deoparte. I-am zis deja la Alexandra, pe 13 ieșim și ne auzim. Navi și Coia, Nexus și OG, Nexus OG și Gamer Legion B. Ok. Da, am uitat de Gamer Legion, bă, că este deja invitați, am tot uitat în continuu, uit, bă, dar nu vreți să credem că avem 9 români la rămără, bă, frate, bă. Chat, câți credeți real că vor trece mai departe? Câți credeți că o să treacă mai departe? La Călău nu vii? Nu știu. Călău în august, vorbim, vedem. Eu acum vin la Katowice doar pentru că pot să fac stream de acolo cumva. Bă, eu zic că 3 se califică. Eu zic că 3. Iar la Nexus, Doamne ajută, adică dacă ar fi să iau în considerare că s-a calificat și Nexus, am putea avea chiar 8, dar s-ar părea prea mult, deci mi-e greu să visez acolo. Dar eu zic că se califică măcar 3, cumva, nu știu. Nu au voie. Antrenorii nu au voie niciun fel să te interfereze cu jucătorii în timpul rundei. Dacă fac chestia asta, descalificați sau primesc penalizări. Nu au voie să facă chestia asta. Deci nu există că se mută într-o parte sau de-alea sau nu există. Sin of two minds stuck between them, but I think does a great job considering Process goes down with nothing. The fact he got away from Nikadaz on that long play, taps in good rifle work. Shush, 1 HP, survives and gets that trade frag. Crimbo creeping upwards, you'd love him in a clutch. Prezenții români ca player sau echipe de români încă există în turneu. Îl avem pe Vol la Gamer Legion, a câștigat astăzi și joace mâine la 2:30 cu Virtus Pro și îi mergi greu rău de tot. După care de sâmbătă începe să joace Navi. Navi fiind o echipă cu un ranking mult mai bun, sunt calificați la faza principală. Aici un mic play-in înainte de 3 zile unde sau de unde se califică 8 din 16 echipe. Și astea 8 care se califică de aici joacă cu 8 deja invitate la concurs. Bă, Nexus ar trebui să joace full bonus, nu se gândească la nimic, doar simplu să joace full bonus. Full bonus orice ar fi, adică oricum o să joace, adică dacă prind o primă zi crazy rău de tot, în prima zi a best of 1-uri, dacă cumva reușește să păcălească niște best of 1-uri de alea crazy la început, în prima zi, sau măcar nu ceva, de acolo, baf, ești nebun. Să nu intre 0-2, că o să fie presiune mare după dacă ar face 0-2 prima zi, așa, sau poate nu simtă deloc presiune. Bă, ideea că n-are, în orice ar fi și dacă pierzi 0-3, eu sunt mega happy, ești nebun. Să fim sinceri, adică și dacă pierzi 0-3 e tank, adică sunt acolo, adică e huge, ești nebun, e huge. E huge rău de tot. E și long, din punctul meu de vedere, singurul lucru la care ar trebui să lucreze Nexus în afară de câteva straturi sau ceva, sau cel mai mult la chiar partea mentală, să-i facă cumva să fie concentrați doar la joc, să nu intereseze nimic. Nu e niciun fel de presiune dacă pierd, niciun fel de presiune.
Dacă rândul, Gabriel, avem 2 români la concursul ăsta. E un concurs de $1 milion, nu? E top 3 concursul ca importanță din istorie, ca idee. E un concurs foarte mare. Anul trecut, de exemplu, am mai avut un român la OG. La OG. Și am avut, mi se pare, și Sprout anul trecut, care a jucat play-in-ul. La un XL. Deci aveam la play-in anul trecut 3 români care se băteau pentru un slot. Gamer Legion parcă n-au fost, dacă mi-aduc eu bine aminte, la Katowice la play-in. Parcă. Nu știu dacă au fost sau nu, dar nu. Dar rămânul trecut s-a stabilit pe stream că Initian care s-au calificat doar pe 0-3 a fost o performanță și te-ai întrebat dacă o să vedem și noi cu full RO? Serios? Ai văzut pe ăsta Nexus și vlogul, da? Who you've touted a number of times. Plays back. Whoa, nade in hand. That front runner's got him dead to rights. Yep. Rode off Shush. Tabson clean trades. And it is now Tabson taking over the server. 8-1 squeezed from mid. Can't manage to do it all on his own, but sets his teammates up nicely for what could be a comfortable 3 versus 2 retake on the site. Deep peek from Nikados. Trying to take an initiative. Trying to even out numbers and not leave Nerds in what is now a stranded position. He opts to play the smoke. S-a calificat într-un turneu. Da, la rămără. When there's this much time left on the bomb is just like that's fading soon, baby. Now he's just stuck along the wall. Stai al concurs, Gabriel, stai al concurs. Rămărul începe data de 14. Și că declarat trebuie să mă fac. Stai al concurs. Este un concurs foarte important ăsta. Poate la fel de important ca majorul ăsta, ca idee. Nu chiar la fel de important ca major, e foarte important. Adică în afară de major, ăsta și încă un concurs sunt importante ca idee. Overall așa, în ochii jucătorilor. E concurs cu cea mai tare atmosferă dintre toate. Regalii nu erau trecut la OG la play-in și atunci ne-am avut doar pe Sprout anul trecut. Îți minte că eu pentru Sprout m-am luptat să iau drepturile, pentru play-in-ul de la Katowice, pentru astea. And Gabi is looking like he's down on 5. Very emphatic. Dude, every time, every pause that Big have a chance to utilize is never a waste of time. It's the one team, you know, sometimes la fel de tare, ba da. Păi, acolo nu celălalt. Aren't even flapping their gums, right? This guy care asociază să facă ce eroic, formatează un puțin. Mici la ce se joacă aici. Micromanaging and trying to, I think, cover up small errors. Nu e imposibil, nu mă înțelege, nu e imposibil, dar nu știu, e greu. N-au luat bigat de multe ori de pe counter. Nu, ce să zic. E problemă, Gabriel. Nu are sens să facem o națională, Filip. Naționala, dacă ar fi să fie făcută vreodată, ar trebui să o facă IEM. El știe cel mai bine ce are nevoie în jurul lui. Nu trebuie să o fac eu. El știe cel mai bine de cine are nevoie, în ce context, cum și tot. Cel mai bine între toți. Și e obiectiv, adică dacă ar face echipă el, un național ar face să câștige. Nu? Problema e că anul trecut s-au jucat toți la... Dar anul ăsta nu știu cum să se mai joace, adică anul ăsta cred că o să avem tot o echipă de-asta românească locală, gen nu o să mai avem vreo super echipă de-asta să participe la calificări. Anchors in Crimbo towards mid after Tabson dies is here to clean him up. Good reaction to the Nerds along the wall. That's a weird spot to catch somebody in, but again, sideswiping every peek in middle. Eu nu mă uit la meci, dar nu sunt așa documentat. Lasă-mă, dacă stai aici o să mai înveți, mai înțelegi un alta, nu-i problemă. Oh, ce bots big. And then you have Tabson outside the double doors, and then Crimbo's right on the inside of the double doors, and every step of the way, Heroic is challenged and whittled down one by one. Pare incredibil ce au căzut Heroic ăștia efectiv așa dintr-o dată. From Tabson's opening bridge kill to him hiding in camera to having Montu come out încă 6 like, let's go. Face unui 4000. Process at the same time is pushing down the river. That's the one chance Heroic has to get back into the round. Adevărat aruncat scapul pe că nu mai au. They just keep grabbing them. 2 more peeks off top mid. No space given to Heroic, and honestly, not much money now here in the 7th. Not much money and not a whole lot to build off of if you're Kixen and Heroic. And again, that new lineup, the depth of play they have across the entire map pool. Crimbo knows what's coming. He hears the footsteps, drops defensive utility, softens him up for Tabson's name. A tras aici Crimbo să moară Jana. Bocang. Bocang jealous. Uh-oh, smoke. Oh, God. That's so... Oh, that's so good.
Bocanc și Crimbo și Tapsen a stat un molotov. Bine, Tapsen s-a luat unul cu el, dar... I mean, Tabson standing in a Molotov burning to a crisp. Crimbo, I mean, the grenades were fantastic, right? The first step of holding back this rush looked great, and that's why Shush is low. That's why Tess has half health. But still, numbers advantage plus an AK in the hands and a desperate peek out through the smoke. This one just falls completely flat. And of all the rounds we've seen so far from Heroic, you're telling me this is their first win? Yeah, it's a classic. Just a nice A rush with the top 9 to the Mac 10, get in, hustle. Process has blinded himself completely, and still wins the fight on nerds. Nikadaz dropping down. Ce nu înțeleg eu, băieții României de pe TikTok, de ce nu se scris în ce echipă vorbim de Palaj și să pe României? Bro, Palaj nu se joacă la competiții, el se joacă pe Faceit. Adică nu interesează partea de competiții. No, that's, I mean, for everybody's sake. Iar Faceit. I do think that, you know, one of the features, tot felul de adversari. Hai că nivelul nu e... Nu te gândi că e un nivel prea mare acolo. Comparativ cu ce e aici... Na, e... de fun. You know, the game got so sloppy. And again, we chalk it up to these teams being in flux and not being at their best at the moment. But that's something I'm really hoping we weren't going to get tonight. Okay, back to winning ways. Tabson and Process go crazy with the MP9s. We're just throwing ourselves at them. Crimbo dropping off of the bridge. But how did Tabson manage to get nimic greșit să te joci doar de fan. Jump through the mid smoke. Oh, now all this aggression, it's backfiring. It's hard to rein in that philosophy when everyone's gotten a little bit crazy. It's so much harder to get them back on the leash. And all of a sudden, what was a massive advantage is now a tie ball game in this round. 2-on-2. Tabson, MP9 can't do it at that range. It's put Process in an awkward situation where he knows where the bomb is at. He knows where kicks. Bă, să știi că e posibil, e o șansă în meciul ăsta. Au început să arunce big ăștia. T-side still so separated though, playing behind smoke. You know, at this point, does Kicksan just maybe serve up some kind of a distraction and then allow for bomb to go solo A? Would you split this up? I think considering the position they're in and considering they don't know where the aggression might have taken Process, I think this is fine. Especially because you can have that bomb, as you can see on Shush, just parked over the road. Secund care cu echipați niște gânduri și altă preț viitor. Bă, în 30 de minute se dă reset, nu, la ora 2 se termină leaderboard-ul. Asta e ultimul meci, ultima hartă, da, chiar. Doamne, ce runde aruncă big. That Jason was a 5v3. It's such a cool, I mean, it's a crazy, but cool at the same time, opening and play from big. But then again, you can't like introduce chaos into the round and then expect people to just like no one at any point just buttons it up and says, "Hey, we just did some crazy stuff. It's a 5-on-3. Let's go back to playing normal." No one ever had that realization enter their brain. It never clicked in. Maybe I shouldn't jump off the bridge. Când faci connect la grupa B pe 18 februarie. Ce aruncătură de rundă. Ce 5 la 3 m-au fost 5 la 2, ce 5 la 3. 5 la 2, i-a luat Kicksan apărând și el la joacă. Big thought they'd close the door on this round. Little did they realize they just kind of left it ajar on their own. Gob's hands are still on his head. Yeah. He'll be frustrated with that one. Bă, ideea e că voi nu înțelegeți în general streamerii sunt foarte overhyped de comunități și e cumva normală zis că n-ai foarte mulți oameni care te urmăresc, nu toți te urmăresc știind care e nivelul tău sau care e nivelul scenei pro sau ceva, adică asta e, mereu a fost așa, adică încă lumea treabă de știu, de tare, pentru că mai fac stream, domne, dacă s-ar întoarce ce ar face, dar. Acolo oarecum n-ai un sâmbret de adevăr, că iau chat-ul major, au făcut niște chestii, dar e ceva normal. Și pe mine mă consideră unii super buni doar că i-am bătut pe scrim, pe Nico, pe ăștia pe Face și așa am impresia că ar trebui să câștig orice meci și din cauza asta dacă joc un meci mai prost, gata, sunt noob, sau dacă nu joc să car fiecare meci, domne, e ok, știi? E vorba de ce așteptări să setezi, adică. But isn't it a tantalizing option? You've got everybody already in position. You've got the 5v4. You got little to lose. Skydron, ai revenit, mă? Skydron, tu ești. Ai revenit cu SNK-ul tău? SNK-ul tău să moară, frate, e mare meme, ești nebun. Mare meme de jucător. Taking some money away? Crimbo's got armor. The other ones, yeah, okay. They could.
but I think they had their fun in the last round. Ce am să ne ca full meme. Full meme ce aveți. Și eu nu l-am văzut niciodată sau n-am văzut să-și fișca la vreo competiție, să câștiga vreun PGL, ceva pe România. Meme, filmulețe și atât. Clipuri și atât, gen stilul doc. Nu știu să zic, cum e doc. Dar nici măcar doc, că ăsta măcar mișcă pe la pro, așa mai pușcă, mai alea, se mai joacă, știi de bine de rău. Nu e atât de cum ce hype era pe el de domne, zici că a venit Dumnezeu și toată lumea zicea că e un jucător meh, adică cea simplu de el, băi, e un jucător mediu, adică nu e nimic foc. Dar And I think it takes that little extra edge from him at times to go that one step further in a risky. Ce vrei de meci mi-a dat Cox n-a pus fundalul tău, vezi că l-a făcut bine ce ai. A făcut bine, el a făcut bine. Și mie, mă, când am intrat și am pus stariul ăla, na. And of course, you know Crimbo's always in A somewhere. So trying to disrupt him with all this utility, Crimbo has to forego his original spot, leaving Molotov in front of Shush. Shush is going to respect it into the streamline of bullets. That molly just a little wide. Să fie o șansă pentru Heroic. La ce runde a aruncat Big. With success, TSS along the walls got what should be and is two easy frags lined up. Heroic making something of this T side now. Man, shout out to Shush. The trade, as you mentioned, that player on the Molotov, that is full confidence in the flashbang of your teammate. Full confidence that flashbang is going to be effective. Colzera și Kenny activează Colzera mare o echipă. Semi așa. Kenny nu s-a retras de la meciuri din Paris. Mai poți da, mă, 67 ore legere, mai avem harta asta pe spate. Nici nu am simțit aici, nebun. Azi m-am trezit dimineața, am făcut la constatare la cască și m-am culcat un pic să mă odihnesc, că știam că o să facem 7-8 ore astăzi și am să mă odihnesc. Am fost ok. Ideea e că la Katowice ăsta o să fie nice, pentru că la Blast au fost câte 4 best of 3 și erau live-uri mai lungi. Aici, teoretic, cele mai lungi zile o să fie 3 best of 3 ori. 3 best of 3 ori la ce se întâmplă acum. N-ar trebui să țină mai mult de 10 ore, știi? Adică, și ar putea să țină chiar mai puțin, adică... Și se și joacă în același timp câte 2 meciuri, adică ai tot timpul la ce să te uiți, termin un meci, te muți la altul, o să fie mișto. În ultimul examen, lasă-mă că e bine, termin repede. Începi să la mașini deja de folosești cască, cu o pană. Trebuie să schimbă o anvelopă, doar că inspectorul nu prea înțelege, prea mă înțeleg cu el și vorbim amândoi română. Ne-a pus Tony la stării, nu pot să cred. Cum are pe Instagram? Mamă. And also, you know, what else are you doing in the back of that bomb site? What you doing back there, Crimbo? Yeah, Tonya. Getting flooded forward here. I think this is actually just a real testament to some of the heroic A hits that we've seen. I tried to hype up Crimbo, but he's looking very mortal in the face of this. Ok. A scăpat ce ai. Tonya, Romanians love you a lot. You have a lot of fans here. I mean, successfully abused it with really nice utility. It seems like he's lost a little bit of confidence, a little bit of desire to take those fights towards A main, which, as someone who doesn't really play that bomb site, but has had been, you know, randomly forced into it. Să apără pe care vertical, dau unul pentru că de cauciuc. I don't care, man. Crezi că la... Dacă am mașină 2022 și prepar tot o reprezentanță și așa, crezi că e o problemă? Sau, Doamne ferește? E good. Mi-a dat emoții și mie, mi-era frică de rău, dar la ce mimuri au fost. Wow, știi cum, eram sweating. It's good that Heroic found and has been exploiting this weakness or success at the A bomb site, because nothing was really working at B. Tapson was shutting them down in mid. It felt like they didn't really have a whole lot of options. Bă, n-am avut niciodată chestia asta cu daune cu car vertical, chestia, adică și A4 la tot ce am făcut la el am istoric, am dale, adică la modul și ăsta când o să dau, o să am istoric la tot, documentat frumos. Uite, am schimbat asta ca asta, am schimbat asta ca asta, am poze, gen ce s-a întâmplat chestia, adică nu te gândi că... Plus că eu mai am și avantajul că fiind o semi-persoană publică și așa, nu e ca și cum aș da țeapă pentru o mașină, sincer, adică... Că e de urât, să-ți dai seama după. Adică... Vezi că e furat rău de tot. E furat rău de tot side-ul ăsta de Heroic.
and doing it. Meritau 5 runde la ce s-a jucat aici. If he goes A, there's nothing there to be found. It's a 50-50 as far as tabseN's concerned, but if he had gone the other direction, which maybe is now too late, that bomb's going to be through the B entrance, and we're talking 2v3 retake for Big to close the half. That's way too late. He saw a little ankle as Shush kind of came up, but Shush was already considering and looking back towards Canal, so yeah. Jaxy vrei să cumpăr o mașină de la autoclass care a fost la accident. N-am nicio idee. E la mașină se și gamble așa, adică nu te aștepta la... Adică poate să fie ok, poate să nu fie ok, dar dacă stai să te gândești că o mașină a fost închiriată, în general când închiriezi o mașină nu prea ai grijă de ea. Și atunci, na. Doamne, ce city side curat, city side curat. Doamne, cât au aruncat big ăștia, mă. Doamne, incredibil așa ceva. Consumat la 15, ia 15. 15 pe autostradă, ești nebun. Ce aia? A avut azi un consum frumos până în Ianculi și înapoi de 23. Lejer, ești nebun. Și mașina nouă, bă, la mașina nouă deja nu mai ai atât de mult gambling, că n-ai o garanție oarecum și să faci pe faci reprezentanță și să fac băieți și așa, dar și acolo poți să nimerești o mașină să fie mai așa, să mai întâmplă, dar nu e neapărat, adică pierzi foarte mulți bani la o mașină nouă. Ce zici dacă faci o serie în care să faci tutorial de Eagle? Nu vreau să intru în tutorial atât de deep, pentru că lumea nu e interesată de chestia asta și mi-ar afecta reach-ul canalului. Am încercat să fac chestia asta super mai deep așa, să explic economia, să da astea. În general, tutorialele au fost chestii care, adică chestiile care au prins au fost lucruri simple pe care poate să le aplice marea majoritate. Am avut, țin minte și acum, atâta timp, la membru VIP, la membru de 5 milioane aveam o oră de coaching și oamenii își luau, dar nu voiau, adică la modul, adică lumea nu era interesată, adică erau oameni care luau chestia, dar nu erau interesați de chestia asta. Nu sunt chestii atât de... Sau poate pentru tine, dar, sau pentru încă 100 de oameni, 200 de oameni, dar totuși 253.000 de abonați. Trebuie să încerc să fac lucruri care să ajungă la cât mai mulți oameni. Pentru că cu toți urmărim poate competiții și ne place să ne uităm la competiții, dar nu toată lumea poate și dorește să învețe. Și atunci, știi că pare ceva interesant, atâta timp cât nu dai click să te uiți, rămâne la o chestie, mă, ok. Poate nu o să mai vezi lucrul ăla niciodată și atunci, na, GG. Există niciun om să învețe lucrurile astea, tocmai că genul ăsta de lucruri se transmit. De la, na, le înveți jucându-te cu alți gâlât, cu alți jucători și chestia, adică nu există ceva ce, hei, în situația asta face asta sau în situația asta face asta, adică... Salut, ce meciuri sunt mâine? Bă, mâine la 2:30 avem Gamer Legion cu Virtus Pro, meci de calificare la concursul mare de 1 milion, adică dacă bat mâine se califică și joacă sâmbătă, asta la 2:30. Avem și Spirit cu Mongols, la care să ne uităm în paralel, chiar sunt curios, tot nu l-am apucat să-l vedem pe Donk ăsta, că mereu au fost români care se joace în paralel și mâine în paralel. După care la 17:30 o să ne uităm la Bad Boom cu Cloud9, că joacă M80 cu Rooster și Bad Boom cu Cloud9, o să ne uităm la Bad Boom cu Cloud9. Iar seara de la 20:30 avem Astralis cu Ens sau Furia cu Apex. Cred că mai degrabă Astralis cu Ens și în paralel ne uităm la Furia cu Apex. Dar mâine avem 3 best of 3 la care ne uităm. Vineri la fel mai avem o parte de echipe, că sunt, uite, Cloud9 și Astralis sunt în lower și probabil o să le vedem și mâine și poi mâine, că eu cred că o să bată și Cloud9 și Astralis. O să treacă mai departe în lower și pe care o să vedem care cu care o să joace. Și după care de sâmbătă de sâmbătă o să fie Face cu Falcons la ora 2:30. Nu știu cu cine o să joace fiecare, dar nu o să pot să mă uit. O să ne uităm împreună la Navi și după care o să avem Vitality sau G2 versus adversari și vedem în funcție de ce adversar ce meci urmărim.
Vedem ce adversar urmărim. O părere de Sustanem 1-6. The best, ești nebun. The best overall. Jucătorul care a avut, cred că, cel mai mare pic din România. Și gen 99 e gifted așa cumva, nu știu cum să explic. Pare că ajuta mult dacă se juca counter în continuare. Îl ajuta mult rău de tot dacă rămânea să se joace de la început, adică dacă rămânea Sedan și rămâneau mai mulți jucători care s-au jucat până la sfârșit PS1 și aveau încredere în joc, era insane, ești nebun. Skip Virtus Pro, părerea mea, joacă Gamer Legion, mă, cum să dăm skip la Virtus Pro? Aș fi dat și eu skip la Virtus Pro, să ne uităm la Spirit, dar joacă Gamer Legion, joacă Volt, e important meciul, îți dai seama. Plus că avem un motiv perfect să facem hate la Virtus Pro gratuit, ce ai? Că persoană publică, am spus eu persoană publică, tocmai că se uită câteva mii de oameni la mine pe stream, mai apar și pe la televizor și mă rog, aș putea să apar oricând la televizor dacă dau 100 de euro, că așa se plătesc aparițiile la televizor ca idee, 100 de euro, 150 de euro la orice televiziune, adică nu te gândi că... Dar nu despre asta e vorba, nu caut cloud sau nu caut să vorbesc eu sau mă laud ce fac eu cu de-astea. Încerc să fac lucruri și ce să las la aprecierea voastră dacă sunt lucruri bune sau nu. Ai face coach? No. No. Am încercat și partea de coaching cu Otracos, dar nu am văzut că nu e căutată, nu e cerută. Repet, o făceam pentru persoanele care își luau membru VIP și aveau acces în grupul de WhatsApp cu un tricou, cu o oră de coaching, adică erau niște chestii, niște beneficii, dar lumea nu prea vrea, adică am făcut, cred că, cu 1-2 persoane. Nu pe aia își dorea lumea și atunci am zis că, ok, dacă nu e o chestie care e cerută, n-are sens. Detalii secrete, asta costă, om, dacă dai bani ăștia te duci la orice televiziune vrei, fac ei articol cu tine, fac alea, inventează ei ceva. Alea te ajutau pe vremuri să apari să-ți iei bifă de aia albastră pe Instagram. Că aveai apariții la televizor, știri cu tine, cu alea și îți luai bifă, da? Nu te mai aștept cu nimic acum. Dai 10 euro să fac 50 de știri despre tine, pe bune. Ce class folosești? Bă, am avut un parteneriat acum un an, niște băieți Gunnar. N-am mai continuat cu ei că nu ne-am înțeles, dar am ochelarii, îi păstrez că îi folosesc și mi se par utile, adică de protecție. Și bine, oricum cum stau eu așa, tot îmi bate lumina pe partea asta pe aici, așa că nu, eu am lumină și din stânga și din dreapta, dar măcar mai blochează o parte din lumină. Uitați-vă și voi ce a făcut runda aia de eco, incredibil. Și-a plătit nevasta lui Piero Ferrari aia să mor, dar n-a fost răsătună peste tot. Da, mă, se plătesc în general chestiile astea, adică unele se și creează, adică la unele se și creează hype, când ești tu pe hype și faci o chestie sau ceva, te cheamă lumea, îți dai seama că produci interes, la unele sunt și forțate, îți dai seama, da? Na. Manages to get away. For the moment, he's got some backup, and Nika Dawes making sure his teammate doesn't go down without a fight, and that's awkward. Incredibil. Ce meci aruncă big ăștia? What more do you got in store for us here, Crimbo? One more. Te refer dacă rămâne joace pro, da, ajuta mult rău de tot, ești nebun. Ce pot face dacă mâine am și sală la școală de oferi? Ce-ți faci? Chestionare. Dar dacă n-ai învățat, oricum mai dai o dată, deci e o tragedie. Mi se pare că poți dai la 16 zile, nu știu la cât poți să dai, deci e ok, du-te, vezi, dacă pici aia, mai dai o dată. Așa și la permis, nu-i pasă nimănui, frate. Și dacă e bacul din prima sau din a doua, crede-mă. Se pare așa o tragedie pe moment, că ai picat aia, că n-ai luat din prima, că da, alea. Cunosc persoane care n-au luat din prima la școala de șoferi, sunt niște șoferi extraordinari și cunosc persoane care au luat din prima și sunt dezastru. Deci, crede-mă, e tot atât de relativ. De ce dai, în ce moment prinzi instructorul, ce fel prinzi traficul, adică sunt atâtea variabile care, adică poate să fie efectiv să ți se alinieze totul, să fii dezastru, dar să ai totul aliniat la modul ușor, să fie totul ușor, să nu faci greșeli, dar poți să faci și greșeli că e traficul cum e în București, sau în de oraș, deci nu te stresa prea tare.
Și astea cu bacul, cu alea. Ok, ne-ai luat prima oară, anul următor, poate în anul respectiv în care mai înveți pentru vacă și dai seama de ce direcție vrei să o iei. Ce să faci și ala e cel. Nu te stresa prea tare. Nu-i pasă nimănui dacă faci un accident. Ce legătură are ce am zis eu? Ne vorbim aici de presiunea socială, nu de faptul că dacă ne iei din prima ce eu n-am luat din prima, pare că am omorât pe cineva sau că general persoanele care nu iau din prima omoară oameni pe stradă sau... You go soften up a bomb site elsewhere. Yeah, they wanted to attack towards the B bomb site, which is just as Tess has shifted away. So it's really Nerds as the sole defender there at the moment. It's just Big not completely lined up and held off by smokes over in canals. Bă, cred că s-a dus chivoiul ăla, mă. Chat sau? Mai aveți 3 minute chat la cu mănuși. 3 minute mai aveți. O pereche de mănuși de $75 în descriere la giveaway zilnic. 3 minute mai aveți să vă înscrieți dacă doriți să participați. No flash for that peak. Kicksan just goes right into the op, and that's 2 frags for Montu. The one round that we've seen Big with an op on the T side, and we're talking big money Montu. But it wouldn't be the first 5v3 that Big have lost this map. No. Solomon Andrei, mersi de follow, tăpă. Pe 7 am traseu și mi-a fi mai greu decât Sara sau... N-are treabă, sunt chestii total diferite cumva, nu știu cum să explic, adică... Una e vorba de... Mai greu traseu dacă stai să te gândești, că la sală doar înveți chestia pe și pe butoane, mai greu la sală, dar trebuie să le iei, frate, și dacă nu e din prima, e din a doua, dacă nu e din a doua, e din a treia, n-are treabă, adică... La un moment dat tot o să iei odată. E vorba de n-ar, că mai pierzi niște timp mai asta. E vorba doar să încerci tu să te îmbunătățești, că și asta cu șoferia nu e... Wow! What a god! What a beast of a sequence! Tess's, that's absolutely perfect! And that is the heart of Big just ripped out and stomped on at that beat. Nu mă știu cât am dat eu de premii să mă costat. Am dat acum 8 ani, ești nebun, 9 ani, nu știu. Am luat fix înainte să împlinesc 21 de ani, ceva de genul, sau? Nu, înainte... Nu, am luat înainte să împlinesc 22 de ani, mi se pare. Era 6-0? Lui imediat mi se pare că exact de un sedan ăla de mai mult aveam nevoie prea... Nu știu ce să zic, nu știu ce să zic, adică nu pot să compar, că sunt alte chestii, alte... Nu pot să compar, nu știu cum să explic. Sunt alte chestii. Sunt alte chestii, adică e total diferit. E total diferit. Adică sedan era sniper. And you know what, honestly, Jason, props, you set it up perfectly. If Crimbo had an ounce of bravery left in him in that round. Lol, chiar mi-a dat tag, ești de bună story. Întrebam că acum e 2500 și voiam să fac comparație. Au crescut prețurile la tot, adică vorbeam niște work and travel și ziceau băieții că e 3000 ceva acum să te duci acolo și la mine era... La mine a fost 1500, au mai crescut prețurile, n-ați zis, au mai crescut salariile. Bomb is back outside towards T-spawn. They can't fumble this one, can they? Well, let's find out. Let's see. Process is going to swing in along the wall. Sees there's some space, sees it's a little bit clear, but here's Tess's once again. And that might bring up bad memories for Big, because he's got a second kill on Sin. And all of a sudden, another 3-on-3. This time, Crimbo does have am văzut. Hai să dăm un istoric corect. Ce răspundem civilizat? Ce răspundem civilizat? That's the thing. Crimbo's gone so deep at this point. Shush gonna find him, gets a fight, but Crimbo wins it, losing only a quarter HP. The contrast in action. Cum răspundem într-un mod în care să o facem să înțeleagă, dar să fie o enigmă? End the dry spell that Big have been trying to deal with. That's assuming that TSS and Nikodas, after this streak of victory, don't come for the retake. I don't think they have One of them's taken a glance. TSS out from camera. Of course,
They've got the kit, but nobody's got the smoke. Not going to block off vision. Not going to unanchor any long players, so they have to give it Simplu up. smash. It took them some damn time, I'll tell you that. 2 3v5s in this 10-round streak, but finally Heroic give one back. Yeah, and I mean, it's just so tough too. Look at the money for Adevărat, trebuie să pun direct full chat cu smash și un sau mor. Those are the only two weapons they'll have, and that's the decision you make of not going for that retake, is having those weapons moving forward. So I guess there is a little bit of a bright spot in these past few rounds of Big being able to find those opening kills. Obviously, one being given away to a nicely called stack from Heroic. But you whittle down the economy, and if you want a softer route to get back into the game, this is how you do it. 2 MP9s, 5-7 on Nertz, that AWP and saved M4. Heroic scraping the bottom of the barrel. That's where all the flavor is, though. The build-up that Shush is about to have his hands full of, but the second CT, this could be the perfect distraction, even if Kicksan dies. Să intre pe live să vadă iubirea adevărată. So Shush gets all he can in such a bad spot. It's that duel that Tabson wins, his 18th of the map. And Nikadaz, do you press this? Utility flying at you, barreling forward with no teammate close enough to help. And even when Nertz gets here, it's a 5-7. But Nikadaz, it's perfection. Just up to the back. And a reading. If Montu, you push this, you're doomed. Don't do it. But you got to make some kind of move, because that long A flank's also coming through. The opening is storage. Să intre Tonia, că gen a pus assist na check JAXYYTV stream when you are around thousands of people go crazy in love. Mamă, dar a scris băiatul ăsta perfect să moară Jana. When you are around thousands of people go crazy in love. When you are around, thousands of people go crazy in love. Acum văd, they go full crazy. They go full crazy. For real. The flick is right there when he needs it. Element of surprise means nothing in the face of talent. Nikadaz, up, rifle, pistol, doesn't seem to matter. Man, that's map 1 Nikadaz right there, just for a shining moment. The guts to step through this smoke and just look for a shadow, any piece of information. And this flick, so fast, having to zoom in. And what can you do? He has the same smile of God B, of just like, I got no other response. Oh man, I got no other response to this. Yeah, I'm not saying Big are gonna stop trying, but those are the kinds of reactions when you just start laughing off moments like that. It just feels, I mean, that's defeatism. They still got the money to fight back. 2 Galils, 2 AKs, and an AWP on Mantu, and they've still been finding success in these last 2 rounds in terms of opening them. It's the closures of these rounds that they've been struggling in. A little bit of leg showing. Nikadaz ready. And now he's looking for the close-up fight. He's just on point right now. Process tries to chase him down. Un răspuns ferm. Still has cover here. Nades are on top of him, but he's got support. Da, mă, chat, că mă băgasem la creație cu tastatura de la telefon și mi-am ascuns cumva emoji-urile pe acolo. Mi-am băgat eu tastatura aia de la Microsoft Swift. Nu mai știam să... Nu mai știu unde sunt emoji-urile, ești nebun. Se dau reset full default. Ce să zic? Eu zic să lay low, chat, lay low, că e groasă mâncați și groasă. Dacă intră vreodată și vede meme-urile alea, trească Dumnezeu. Este wonderful de astăzi să se dea. Bă, din nou, n-am să comparațiile eu. Adică, Sedan s-a jucat doar în România la un moment respectiv. Avea potențial super mare, dar nu poți să-l compari cu un sniper poate de la echipă cum e Navi top 3, înțelegi? Nu poți să compari. Nici n-ai de unde să știi cum ar fi ajuns Sedan dacă nu era din România, la ce talent avea. Adică, e greu de comparat, nu știu cum să zic. Hai că comparația pe care o văd eu cumva așa ar fi Xelo, să zici, România, adică la modul ăsta. Dar nu știu, până într-un punct, adică, na. To try and get his boys into this one last time. They're 5 rounds back from overtime. This is a 12-1 run for Heroic. Deja am căutat bilet pentru Balimski, identitatea auzim guys tuturor. Taz has had that brilliant round in the B bomb site, but just building upon that, he has found some heavy impact. Da, nu știu, e greu de da, nu știu, erau alte vremuri atunci, adică nu erau
nu exista noțiunea de echipe internaționale și acum uite și tu, cam toți au echipă internațională. Adică uite și tu, Face, primele 3 echipe, toate 3 sunt internaționale. Virtus Pro ăștia ce vorbesc în limba lor, locul 4, locul 5 Mouse internaționale, adică toate sunt cam internaționale, mai puține echipe de-astea, full Danish, full Brazilian, full alte chestii și atunci na. Ce fete s-au bătut la VCG Constanța? Eli cu Eli. Ce plan legendar, ești nebun. Și bătaie între fete și sextape. Criminal, ești nebun la ăla. An unknown entity in Kixan stepping forth to this caliber of team, this level of expectations, the return of incredibil, questioned. Alexei, mai ești un pe live? Incredibil. Cum erau mă heroic ăștia îngropați și ce au făcut big ăștia, ești nebun. Nu, cum reacționează One în punctul ăsta? Cred că e full fiert, ești nebun, ce ai? Tipul ăștia să moară între ei. Lol. Heroic still just closed late rounds. And again, Shush just finding that little glimpse of process, all he needs to pull it down. Scriptul cu rank 2023, nu înțeleg ce a căutat simplu acolo, având că a luat pauză în fel de mesia. Și s-a părut super sus, și cu pauză, și cu ce a jucat, ne câștigă nimic, s-a părut super sus, dar e na, nu știu, părerea mea. El a zis că ar face schimb cu Frozen, care a terminat pe 11 și mi se părea mai fair așa. Adică am zis că, nu știu, mi s-a părut și un pic cam așa, dar... Ideea e că iau și calcul niște statistici de-astea, gen al câtelea pe baza, au ei un algoritm în care n-a ieșit acolo, nu știu. I-au împachetat, mă, gata. I-au împachetat, gata. Incredibil. 6-0. Rundă 5 la 2 aruncate, cu aruncat, ce se întâmplă? Bine, și l-a făcut și testul ăsta, incredibil. Au calificat, regat. Doamne, ferească Dumnezeu, ești. One Pixel a zis I still believe. I-au împachetat chat. Nu uitați că mai aveți o singură zi, mai aveți 2 ore să vă băgați la, cum îi zice, la clan dacă vreți să vă jucați pentru tombolă. Am dat 2 monitoare astăzi. Pentru ianuarie o să dăm și acolo niște monitoare. Închid live acum, mă pregătesc leaderboard-ul care să înceapă, eventual, nu știu, până să înceapă de la ora 3. Că na, lumea o să joace pentru leaderboard-ul ăsta, deși văd că pentru locul 1 nu mai e dispută, dar mai e dispută acolo, locul 2-3, chiar locul, mai vezi că e ceva aici, bun, ar putea să mai schimbe un pic clasamentul, top 2, top 3, top 4. Dar deja văd că sunt niște băieți care au mai câștigat parcă prin alte luni, deci băieții care bagă grind acolo. Da, o să... Cum îi zice, o să vedem ce e de făcut, facem leaderboard-ul pentru luna următoare și cred că de pe mâine 1, cred că de pe 1 mâine sau de pe 2 dăm și premiile pe decembrie și să vedem că avem și am scos cutele și pentru ianuarie, deci o să fim la zi cu toate, am trimis premiile, suntem bine pe premii. Au venit și Mau și în avans, deci nu o să mai fie decalaje cu premiile, cu chestiile, all good. Și nu mai verificați și voi feed acolo, că mai păstrez acolo anunțul și chestii, bine? Vă seara frumoasă să aveți. Și vă mulțumesc frumos pentru toată susținerea, pentru faptul că ați stat alături de mine. Am făcut și astăzi 4000 de like-uri. Am greu de tot. Ne vedem mâine la 2:30 meci de calificare la concursul mare care începe sâmbătă, Gamer Legion versus Virtus Pro. Mâine la ora 2:30. V-am pupat, să aveți o seară frumoasă în continuare. JAXYYYTV pe Instagram.